Boom, baby, suntem live, seara de cripto, episodul 25 din sezonul 7, magie, vrăjitorie cu Jamie Dimon la datorie. Ce să vezi, JP Morgan tocmai a anunțat acum câteva zile, vineri, așa pe nepregătite, faptul că JP Morgan deține Bitcoin ETF pe spot, acel ETF care s-a aprobat acum o lună, două, îl deține JP Morgan în momentul de față, desigur și Wells Fargo, printre cele mai mari bănci din SUA, da? Și la nivel planetar. Ce să vezi, ce să nu crezi, Jamie Dimon a venit de prin 2017-2018 și ne zicea în fiecare conferință de presă și ne uităm imediat că Bitcoin este un scam. El, dacă nu știți cine este Jamie Dimon, este CEO la JP Morgan și în momentul de față JP Morgan, unde este el CEO, deține Bitcoin. E bine? Nu e bine? Vom discuta imediat. Se întâmplă chestii în această piață? Nu se întâmplă? Bitcoin în lateral în continuare 61.674, încă agonie pentru mulți cei care sunt în piață, mulți deja au renunțat, îi și văd, nu mai sunt interesați, nu mai e nimic, piața stagnează, dar băieții lucrează, asta e, piața stagnează, băieții lucrează. Vine al doilea val sau nu pentru adopția instituțională? Din punctul meu de vedere o să vină și o să fie unul o să fie unul mare, o să fie unul destul de mare al doilea val, deja se pregătește terenul în momentul de față. Dacă voi sunteți bearish, JP Morgan și Wells Fargo nu sunt bearish în momentul de față. Acum ai putea să o privești din două perspective, că a intrat JP Morgan, Wells Fargo și toți instituționalii, gata, am ajuns la top, dar de obicei nu este așa, nu în cazul ăsta, deoarece există acolo putere de acumulare pentru Bitcoin din ce în ce mai mare și mai puțin Bitcoin aflat pe exchange-uri. Și la un moment dat,
când o să avem acest supply shock pentru Bitcoin, desigur, dar și pentru cealaltă piață de altcoin-uri, vom vedea urcări destul de frumoase. Acum piața este așa în lateral, ne amețește, ne amorțește, când la un moment dat probabil o să dea drumul la motoare. Săptămâna viitoare ar putea fi momentul ăla, deoarece avem niște evenimente importante săptămâna viitoare. Îl avem pe Jerome care vine să ne vorbească, marți ne vorbește, desigur, de inflație, toate alea. Miercuri avem din nou inflația, datele pe inflația CPI din SUA și mâine Sam Altman va anunța ceva interesant pe inteligența artificială. Deci sunt chestii care se întâmplă, plus Jerome o să mai vorbească și duminică. Deci vorbește de 2 ori, nu ajunge doar marți, vrea să vorbească și duminică. Deci vorbește de 2 ori. Vedem ce se întâmplă, dar din punctul meu de vedere vom vedea ceva volatilitate și ceva schimbări interesante săptămâna viitoare. Cum sunteți? Amorțiți? Da, așa vă văd, amorțiți. Dacă sunteți aici, sunteți niște OG, deoarece în momentul de față nu prea e interes deloc. Lăsați un comentariu, apăsați un buton de like și imediat discutăm despre toate astea. Colac peste popos a venit și Trump. Știți? Băiatul ăla care a fost președinte și acum candidează din nou pentru președinția SUA undeva în noiembrie anul acesta. A venit și a zis că administrația Biden cam distruge spațiul ăsta de cripto și așa este și nu e singurul, și alții miliardari au venit și au zis același lucru acum câteva zile, că Biden nu prea face nimic sau administrația Biden nu face nimic pentru a reglementa ca lumea spațiul de criptomonede, ci mai mult îl distruge, mai ales prin Gary Gensler de la SEC. Și a venit Trump și a zis că da, el nu e împotriva cripto, chiar a zis lucruri interesante despre cripto, că dacă vreți cripto să mai supraviețuiască, votați Trump. Desigur, el își face campanie electorală și înțelege, nu știu, are oameni destul de buni acolo, deoarece vorbește despre asta. Biden, pe de altă parte, nu prea vorbește despre acest subiect. Trump vorbește, deoarece o să piardă foarte multe voturi pentru cei, desigur, care sunt nemulțumiți de ce a făcut până acum Gary Gensler și toți ceilalți, mai ales cei tineri care, nu știu, au undeva 20, 25, 30 de ani, probabil nu o să mai voteze Biden pentru ce s-a întâmplat pe partea asta de cripto până acum. Dar vezi, Trump e pe felia aia. Vedem, discutăm de toate subiectele astea în acest live ca de fiecare dată. Epic cu Daniel Nița aici când intră de tot, analizăm și piețe la final de săptămână, vedem dacă e ceva interesant acolo. Mai e ceva, că începem așa în forță ca un overview, Ethereum, acel ETF care trebuie să fie aprobat sau rejectat pe 23 mai, probabilitățile sunt pentru rejectare în momentul de față pentru acest ETF. Am văzut că s-a făcut un refile, adică cei care s-au dus să facă acel filing pentru ETF au zis ok, hai să vedem ce mai putem scoate, ce mai putem face pe ultimul 100 de metri. Și au scos staking-ul din ecuație, da? Pe partea aia de spot ETF pentru Ethereum, ceea ce ar putea fi un semnal acolo, că cine știe, poate au fost discuții între SEC și acele companii care vor să aprobe acel ETF pentru poate a-l aproba cu anumite clauze. Una dintre clauze să fie să scoată staking-ul din ecuație, ceea ce ar fi interesant, ar fi o bombă. Aprobarea ETF-ului pe 23 mai ar fi o bombă destul de mare, deoarece piața nu se așteaptă în momentul de față la acea aprobare pentru Ethereum ETF, care Ethereum doarme rău de tot, adică n-am văzut așa somnolență pentru Ethereum. Mai vedem cine e pe chat. Cine este pe chat? BNB, ETH, facem și noi, Daniel, facem și BNB și ETH și imediat vine un nou proiect pe Binance, da, care se va lista probabil săptămâna viitoare și vine și Bounce Bit-ul care se va lista mâine. Vorbim un pic mai târziu. Oare mai este cineva care i s-a corectat wallet-ul 60%, zice Madis Violins? Sigur, sunt oameni care au avut corecții de 60% în portofoliu, deoarece au avut un risc mare, ok? Și am mai vorbit de asta, trebuie să vă înțelegeți riscul. Dacă investești în cripto, dacă investești, să zicem așa, în acțiuni sau investești în alte domenii, trebuie să înțelegi că riscul e din ce în ce mai mare. Dacă investești în cripto, desigur, dacă investești mai ales în altcoin-uri, riscul e destul de mare, nu? Deoarece la ce te aștepți? Te aștepți să cumperi și gata, toate lucrurile să crească? Nu, te aștepți la volatilitate mare. Mulți aveți probleme pe partea asta psihologică din punct de vedere că nu înțelegeți riscul sau nu înțelegeți în ce vă băgați de cele mai multe ori, ok? Când cumpărați altcoin-uri, riscul e din ce în ce mai mare. Cumpărați Bitcoin sau Ethereum, volatilitatea este mai mică, la fel și pe acțiuni. Cumpărați Microsoft, Apple, Nvidia, toate astea, volatilitatea mai mică. Cumpărați altele, nu știu, NIO, Palantir și altele, Uber, volatilitatea mai mare. Trebuie să vă înțelegeți profilul psihologic, numai așa puteți face lucruri bune pe termen lung și fără să aveți stres. Adică nu trebuie să aveți niciun stres în momentul de față când piața merge în lateral. Voi trebuie să aveți deja un plan și să înțelegeți, ok, piața merge în lateral, suntem la finalul unui ciclu de bull market, păi spuneți-mi voi dacă suntem din punct
punctul meu de vedere nu, n-am avut încă acel raliu instituțional, care când o să vină o să fie unul destul de mare și pune pregătită ca de fiecare dată, deoarece retail-ul nu o să fie în joc acolo, nu? Retail-ul nu trebuie să ajungă în momentul ăla când vedem acel raliu. Nu, acum retail-ul este adormit, fix de instituțional, ei acumulează OTC și pe urmă vă dea drumul la motoare și la marketing, probabil în câteva luni sau poate chiar mai devreme. Vorbim și despre luna mai, vorbim și despre iunie imediat, ok? Dacă vă place acest tip de conținut pe care îl facem, zic eu, de 2 ori, măcar de 2 ori pe săptămână, apăsați butonul de like. Cum vedeți voi momentul ăsta din piață, nu? Pentru mulți poate unul destul de dificil. Noi aici, trecând ani, suntem în al 7-lea sezon, deja am mai trecut prin momente de genul ăsta, adică nu e nimic ce n-am mai văzut eu personal sau poate mulți dintre voi. Am văzut că oricum mulți dintre voi ați intrat în piață după 2020 și după 2020, undeva între 2020 și 2021, dar mulți n-ați intrat 2022, 2023, 2024, majoritatea 2021. Doar foarte, foarte puțini sunt aici din 2023, 2024. Deci încă n-avem acea, să zicem, adopție nouă, deoarece încă nu s-a făcut switch-ul ăsta între generații, care probabil mai durează un pic pentru a veni pe partea asta de adopție nouă. Și pe cripto și pe acțiuni vedem cam același lucru. Adio bull, zice Alex, sunteți bearish sau bullish? Am pus un pool pe Twitter unde se duce Bitcoin, se duce în 52.000 sau se duce în 68.000. Cum credeți că a ieșit acel pool? Acea întrebare, cum credeți că a ieșit? Păi vă dau așa un preview, 50-50, fix așa este și piața în momentul de față, 50% consideră că vom merge în jos, 50% consideră că vom merge în sus, deci este în lateral, de asta și prețul nu face nimic în momentul de față. Vrem să vedem fie oameni mai exuberanți sau fie oameni din ce în ce mai bearish. Și acum cu cât timpul trece și ne aflăm în range-ul ăsta de aici de 60.000 și Bitcoin îl ține, oamenii vor deveni din ce în ce mai bearish din punctul meu de vedere dacă nu urcăm peste un 64-65, ok? Și atunci am putea să vedem un short squeeze destul de frumos din zona asta. Momentan pare un pic prea devreme. Ai mai văzut așa, ETH așa adormit? Da, a mai fost de multe ori, mai ales 2019 a fost destul de adormit, la fel, a stat foarte, foarte mult în lateral și a avut volatilitate foarte, foarte scăzută. Sunt momente de genul ăsta, dar din punctul meu de vedere acumulează aproape 3.000 față de low de bear market care a fost undeva la $800-900. Deci încă acumulează destul de sus în momentul de față Ethereum. Are nevoie de o perioadă un pic mai lungă din punctul meu de vedere. Acum își bagă în buzunar instituționali, fondurile de pensii și toate astea, acum își fac acel plan, acum bagă în buzunar ce trebuie să bage pentru ca mai trebuie să se dea drumul la motoare. Cel puțin așa o văd eu, mai ales mergând spre alegeri, mai ales poate schimbarea președintelui care ar fi una net pozitivă pentru cripto și schimbarea democraților de la putere ar fi net pozitivă pentru cripto, deoarece cam au nenorocit spațiul momentan, deoarece nu au o reglementare clară, nu există claritate. Gary Gensler trage cu pistolul în stânga și în dreapta, el n-a făcut niciun fel de cadru legislativ sau nu el personal că el nu poate să-l facă, ci să împingă cei care poate să facă acel cadru legislativ să-l facă, ca să avem legi destul de clare. Bun. Moarte clinică, zice Adrian Șerbănescu aici. Sincer vreau să-mi cumpăr un Lambo. Cristian Costache, ăsta e planul tău, să-ți cumperi un Lambo? Ai putea să ajungi acolo, dar odată ce îți cumperi Lambo, ce faci? Te plimbi cu el 5-6 luni de zile și pe urmă ce faci mai departe? Că nu cred că un Lambo o să-ți aducă fericirea, să zicem așa, pe termen lung. Mulți, știi, adică au bani, mulți au bani care se uită la acest live, unii poate, să zicem așa, au mai puțin. Cei care au mai puțin vor să ajungă să aibă foarte mulți bani. Cei care au bani mediani vor să ajungă să aibă cât mai mulți bani. Cei care au deja ceva bani, înțeleg că nu de fapt să ai bani este golul final, să zicem așa, ci să ai un plan și acei bani pe care ai să-ți crească ușor, să zicem așa, o dată anual sau 2 ani sau 3 ani sau 5 ani unde ai tu targetul ăla sau 10 ani, ok? Deoarece banii nu o să te facă fericit, deoarece o să fie o fericire scurt trăită, că o să faci atâtea chestii, pe urmă ce mai faci mai departe, știi? Adică ai banii aia, bă, dar ce faci? Înțelegi? Trebuie să ai și o perspectivă de ce și cum să ai. Lăsați comentarii pe cea bubuială, veri bucur, ciupito aici, bucur, mai bucur ține perioada asta așa de semi-bear, cum să o numim, nu știu, tranziție din punctul meu de vedere, că în niciun caz nu este semi-bear, este tranziție, dar vorbim imediat unde sunt și altcoinurile, doar ce multe dintre ele sunt uitate de soartă, se fac glume în fiecare zi, altcoin season mai vine, nu mai vine, așteptăm deja de 2 ani jumate un altcoin season de la real. Că noi am avut deja profit și am făcut profit pe anumite monede, gen Solana, Arweave, Injective și toate astea, da, deoarece noi am mai știut piața, să zicem așa, dar cineva care a venit nou, să zicem, sau care a avut o alegere destul de proastă a portofoliului, n-a performat, deoarece nu prea avea cum să performeze. Mulți n-au nici Bitcoin, n-au nici Ethereum, n-au avut nici Injective, n-au avut nici Solana și au avut doar, să zicem așa, monede foarte, foarte de jos. Au luat în 2021 și încă n-au ajuns la un nivel să experimenteze zona aia de altcoin season. Eu cred că
va veni din nou, dar nu pentru toate, că am mai explicat de ce. E foarte complicat, având în vedere că a crescut aceste monede, au crescut în cantitate în ultimii 2-3 ani, să poți să le ai pe toate. Eu zice că undeva la 30-40% din piața de altcoin probabil va experimenta un altcoin season, poate mai devreme decât mai târziu, dar vedem. Vedem, rămânem aici, eu nu mă grăbesc nicăieri. Ok, rămân aici și încă acumulez. Bun, bucur, much love, bro, te salută Pepito. Bun, Cătălin Rosescu, yes, vine. Bun, ne vedem, nu? Ne vedem sau nu ne vedem pe 22 mai la Vintage? Măcar să mâncăm o pizza, câteva ore, vom avea și câteva paneluri în care vom discuta chestii concrete, 15 minute per panel, ceva de genul ăsta, vedem cine mai vine. Am mai discutat cu oameni așa, e posibil să facem o echipă destul de frumoasă pentru acel eveniment de la Pizza Day, de la Vinci, să nu fie doar pe party și doar pe zona asta de a vorbi între noi, ci să avem și lucruri clare și concrete care le putem discuta acolo, deoarece există o scenă pe care am putea vorbi acolo, plus întrebări de la voi și alte chestii, cred că o să fie mișto. Eventul probabil o să fie anunțat săptămâna viitoare, dar vă zic așa ca și preview, o să înceapă undeva ora 5-6, ora 5-6 și o să fie într-o miercuri, deci 5-6, dacă veniți de la muncă sau dacă aveți trecere prin București, veniți la Vintage, deoarece o să fie atmosfera destul de mișto și putem vorbi face-to-face, ok? Putem să vorbim face-to-face cum am mai făcut-o de multe ori. Dacă instituționalii ar dobori BTC la 25-30 de K, apoi să crească la 100 de K pentru că psihologic să însemne 3-4X. Da, asta e, să-l dărâme, nu știu dacă e atât de ușor în momentul de față, deoarece există demand, mai ales la 50.000, există foarte mulți buyeri în zona respectivă. O să fie greu, adică ai nevoie de un eveniment foarte neprevăzut ca să poți să-l duci acolo în momentul de față. Nu zic că nu se poate întâmpla, dar probabilitatea nu e atât de mare în momentul de față. Probabilitatea va crește foarte mult și ne uităm pe grafic dacă Bitcoin se duce sub 50.000, dar până atunci probabilitatea e încă de range de acumulare aici, că va dura o lună, 2, 3, am mai făcut Bitcoin asta, noi am fost un pic decalați, dacă stai să te gândești la ciclurile precedente, noi am fost decalați un pic, Bitcoin nici nu trebuia să facă all-time high înainte de halving, dacă țineți minte, noi deja aici suntem euforici dinainte, adică așteptarea, să zicem așa, reală, pentru un bull market și un all-time high pentru Bitcoin ar fi fost undeva spre toamnă, deci ar fi fost așteptarea reală, noi acum am decalat un pic, având în vedere acest flux instituțional care a venit destul de puternic pentru BTC, am decalat un pic ciclul, dar vezi, altcoinurile n-au trăit același experiment, dar au fost doar câteva nișate care au performat, da, fie că te uiți la Injective, Arweave sau Solana sau Memecoin sau în alte zone, doar câteva nișate care au performat, în rest n-am avut performanțe și de obicei performanțele nu vin decât la câteva luni distanță de la halving, deci decalarea am avut-o, pare că acum se strânge un pic lagul ăla pe care l-am avut în momentul de față, deci nu e nimic ieșit din comun faptul că Bitcoin nu prea face nimic în momentul de față pentru mine personal și n-am nicio spaimă. Mai cred că Bitcoin mai ajunge în ciclul ăsta la 100.000, eu cred că da, are toate pârghile necesare ca să ajungă acolo, în zona aia, 100 și ceva de mii de dolari, mai ales că asta vă ziceam, bă, dacă intră JP Morgan, dacă intră Wells Fargo, dacă intră BlackRock, dacă intră fondurile de pensii, care de-abia acum v-am zis că e un lag între momentul în care se aprobă, să zicem așa, ETF-ul ăla și când intră banii, ai avut doar primul val, probabil o să urmeze și al doilea val și tot așa pentru BTC, ok? Deci cred că cu toată presiunea care va veni, mai ales undeva spre toamnă sau cine știe Q2, în care oamenii din nou, companiile vor da din nou partea asta de earning și vor zice ok, ținem pe balance sheet Bitcoin, cum s-a întâmplat cu JP Morgan și cu Wells Fargo. Ok, așa se va întâmpla poate cu mai multe companii și în iulie, august, în zona respectivă, vei vedea și mai multe companii care dețin Bitcoin, acest Bitcoin ETF sau poate Bitcoin Spot, cum are MicroStrategy, ok? Deci cu toate astea, cred că încă suntem într-un ciclu median pentru Bitcoin și cred că urmează încă lucruri destul de decente și pentru altcoinuri, probabil anul ăsta undeva, nu știu, iunie, iulie am putea vedea ceva reveniri și mai ales spre final de an, poate ducem chiar și spre 2025, rămâne de văzut ce se va mai întâmpla și cu economia care este ținută sus artificial din punctul meu de vedere în momentul de față, să vedem cât mai menținem acolo, știi, presiunea artificială, că dacă se întâmplă ceva acolo îți dai seama că nici cripto nu o să poată să performeze extrem de bine. Bun, Daniel cel mai șmecher ori posibil, cred că vreau să zici Alex, much love man, v-am zis că rămân aici, mă țin de capul vostru, nu lăsăm acest bull market, ok? Nu lăsăm să scadă, să ne scape, ok? Nu lăsăm să ne
scape printre dece, doar ce l-am așteptat de ceva timp. Numai că acum vezi, și în zone de bull market ai momente de genul ăsta, momente în care îți vine să renunți, momente în care îți vine să nu mai investezi sau să nu mai fii atent la ce se întâmplă în piață și fix momentele alea playerii instituționali sau oia mari își poziționează trade-urile și își poziționează play-urile. Așa s-a întâmplat de fiecare dată, așa este și acum. Este o adormire făcută spre, din punctul meu de vedere, pentru ca ei să poată să-și poziționeze entry-urile, să zică ok, uite, Bitcoin ăsta a urcat anul ăsta nu știu ce, acum este destul de ok, stă stabil la o anumită zonă și tot așa, adică trebuie să ai, să zicem așa, o perioadă de la ETF-ul ăla până când toate fondurile astea de investiții pensii chiar intră într-un mod real și chiar vezi un impact, doar ce impactul nu-l vezi imediat și desigur halving-ul, nu vezi imediat impactul pe halving că nu mai sunt mineri să vândă, îi se strânge, ok, se strânge, eu văd că se strânge o presiune destul de bună pentru Bitcoin acolo. Asta nu înseamnă neapărat că Bitcoin n-ar mai putea avea de aici o corecție sau să mai meargă în lateral încă o lună, rămâne de văzut, dar frumos ar fi Bitcoin să întoarcă peste 65.000-70.000, să-ți mai facă un nou top undeva iunie, iulie, august, rămâne de văzut și apoi să vedem și un alt coin season, asta ar fi extraordinar. Ce părere de ETF-ul de meme-uri? Da, nu cred că o să fie mare euforie acolo sau ceva stabil pe termen lung, deoarece, cum au zis și cei care au băgat acest ETF, este doar unul de fan, adică nu cred că o să fie mare lucru pe termen lung, o să fie o mică euforie, ar putea. Eu zic că și multe meme coinuri încă n-au ajuns la capitalizările finale pentru acest ciclu de bull market, deoarece probabil banii ăia încă n-au intrat. Trebuie să înțelegeți că acum noi în mare parte tranzacționăm cu mare parte din bani din ciclul precedent. N-am avut o infuzie reală în afară de Bitcoin în care s-a văzut asta clar, care Bitcoin a făcut all-time high, n-am văzut o infuzie majoră în toată piața de cripto, deoarece ratele dobândă încă sunt destul de sus și mare parte din investitori s-au concentrat pe bursa americană. Probabil asta se va mai schimba cu timpul în următoarele luni, cel puțin așa consider. Bună seara, Daniel, aici până la final much love. O să urce meme-urile cu acest ETF, păi cred că deja de obicei sunt priced in majoritatea acestor evenimente care deja s-au întâmplat, dar cred că meme-coin-urile încă nu și-au atins punctul final. Cred că încă vor mai avea creșteri, la fel ca și altcoin, la fel ca și Bitcoin. Încă n-am fi în ciclul ăla final, adică nu asta mi-arată indicatorii și piața în momentul de față, că am fi într-un ciclu final și un bear market de 2 ani, care ar putea piața să stea un pic în lateral și am putea consolida mai mult de data asta față de data trecută când am urcat destul de rapid, dar s-ar putea, dar asta este spre bine, deoarece cu cât consolidez mai mult, cu atât urcarea va fi și mai frumoasă când se va întâmpla. Bun, cele mai mari mișcări se întâmplă la începutul anului. Nice, depinde și se mai întâmplă și la final de an, de multe ori mai repede spre final de an decât de la început de an. Asta iarnă spuneai că nu e bine să vedem all-time high pe Bitcoin înainte de halving. De ce ți-ai schimbat părerea? Nu. Am zis că nu este bine să vedem all-time high în 2023. Asta am zis. Dacă vedem all-time high în 2023 nu este ok, sau dacă îl vedem înainte de halving și mă raportam să-l vedem în, nu știu, noiembrie, octombrie, noiembrie, chiar decembrie, că l-am văzut în martie, n-a fost rău, adică a fost o lună. N-a fost decalare atât de mare și vezi că acum decalarea aia se cam strânge, ok? Chiar dacă am avut acel all-time high prematur, acum piața pare că merge în lateral în continuare, ca să lase, să zicem așa, ciclul să se desfășoare normal, da? Mai e chestii de genul ăsta, era nasol dacă vedeam all-time high în 2023, atunci chiar ar fi fost o problemă din multe puncte de vedere, dar dacă n-am văzut în 2023, e ok și nici nu mă așteptam la un all-time high în 2023, v-ați dat ori că 2024, da, am putea vedea, fie la început, fie la mijlocul anului, fie spre final, e foarte greu de decis când, probabil vom vedea un all-time high pentru Bitcoin și s-a întâmplat în 2024. Asta am zis exact, poți să reiei, să vină banii la băieți. Bună seara, zice Florin Marinică, mai rezistați băieți, domnișoare, doamne, mai rezistați pe această plictiseală sau vă place? Bă, ar trebui să vă placă, deoarece vă puteți orienta, să zicem așa, stați 1, 2, 3, 4 ore, analizați ce monedă ați vrea să țineți în portofoliu pentru următorul pas, să zicem așa, pe partea asta de bull market, că e destul de important. Vedeți portofoliul cum arată, acum e momentul când nu se întâmplă nimic, știi, ai destul timp, ești relaxat, te uiți la portofoliu, piața merge în lateral, e perfect ca să poți să te poziționezi. Poziționele se fac acum, nu se fac în momentul când piața din nou începe să o ia razna, ok? Când ai volatilitate destul de mare. Acum e momentul.
Daniel, dacă ar fi nevoie să alegi între DOT și RNDR, ce ai alege? Păi RNDR aș alege, dar dacă ar fi să o iei acum, eu am ales RNDR când era la $1. Acum, n-aș mai acumula RNDR când e la 10-11, am și vândut o mică parte la 11, cum am făcut și cu Arweave, am avut undeva în zona de 38, tot o mică parte. Mai am și pe ăla las, doar ce cred că Arweave va performa bine. Nu și-a atins finalul de ciclu, probabil se va duce peste $100. Render probabil se va duce undeva între 25 și $30, cel puțin acolo o să vreau să vând un pic mai mult. DOT cred că este în perioada de acumulare. Dacă mai pune să aleg în ce aș investi acum, cel mai probabil aș băga în DOT, deoarece DOT încă n-a avut, să zicem așa, o traiectorie prea mare. Nu cu gândul de a ține DOT pentru eternitate, nu, când DOT performează și probabil ne vedem în toamnă, probabil DOT din punctul meu de vedere, per probabilități ar putea fi chiar peste $20 în toamnă, până în toamnă, în câteva luni de acum încolo. După cum arată structura, ok? Că riscul ar putea fi să nu se întâmple, da, mulți dintre voi trebuie să înțelegeți riscul, nu există nimic free risk, adică mamă, intru în moneda asta și are risc free. Nu, asta e, dacă vrei să înțelegi investițiile, să fii pe termen lung în spațiu de investiții sau în spațiu de trading sau oriunde, bă, în primul și în primul rând trebuie să înțelegi riscul, ok? Deoarece riscul e ca Polkadot să nu facă nimic, să stea în lateral, să se ducă în jos, să stea acolo, să nu mai treacă de $15 sau $20 niciodată. Ăla e riscul. Probabilitatea mică, având în vedere trecutul, probabilitatea mai mare, undeva 60-70%, să vezi DOT până în toamnă peste $20. Și acolo vorbim. Dar asta zic, dacă mai pune să aleg acum între DOT și Render, aș alege probabil DOT. Render poate un mai mult long-term play decât Polkadot, cel puțin din punctul meu de vedere, are mai mult impact pentru piață și tokenomics-ul poate un pic mai bun. Daniel, ce-ți place mai mult, Saga sau DIM? Mulțumesc că anticipat, nu sunt fan pe niciuna dintre ele. Saga pare că mișcă mai bine decât DIM din punct de vedere al marketingului, dar problema mea cu Saga e că ei ce fac? Ei fac layer 1, nu? E un layer 1 care face layer 1. Noi deja avem foarte multe layer 1, fiecare va avea genul lui de layer 1. Asta e întrebarea la care n-am un răspuns pentru Saga, dar ca și proiect foarte, foarte tare. DIM la fel, e interesant, dar nu știu dacă mai repede aș cumpăra TIA, să zicem, decât DIM, dar ambele, dacă suntem într-un ciclu median, probabil vor performa destul de bine, și DIM și TIA, și celălalt pe care m-ai întrebat mai devreme. Toate vor performa destul de bine dacă suntem în ciclu median și pare că acolo am fi. Riscul pentru asta e mai mare, să zicem, decât la Polkadot, deoarece DIM, TIA, toate astea deja au avut o urcare, deja au avut așa un mini-ciclu de urcare, deoarece multe dintre ele s-au listat pe Binance. Și riscul este mai mare, deoarece dacă, să zicem așa, suntem într-un ciclu în care poți să ai un mini bear market, asta ar putea să cadă destul de mult și ăla e riscul tău pe care trebuie să ți-l definești de la început. Ce ai vrea să acumulezi acum? Acum nu acumulezi nimic, câteodată cel mai greu lucru e să nu faci nimic și asta e, dacă vom mai vedea scăderi, voi mai acumula, dacă nu, merg mai departe cu ce am. Vreau foarte mult să intru în Ondo, că nu prea am nimic pe Real World astăzi, ci cred că vom vedea ceva pe partea aia, mai ales când se va da drumul din nou la bull market în câteva luni de zile, deci mă uit pe Rio, mă uit pe partea asta de Ondo, am vorbit de el de foarte mult timp, dar am mai nicio poziție, acum dacă s-ar mai corecta un pic ar fi destul de interesant pentru asta. În general sunt bine poziționat și nu mai am nevoie, să zicem așa, să mă poziționez în fiecare zi. Doar mă uit să văd dacă ar mai putea fi ceva interesant și ceva ce îmi lipsește în portofoliu și da, analizez portofoliu. Și voi ar trebui să faceți asta, ok? Să vedeți ce ar mai putea performa pe următoarea zonă, să zicem așa, de bull și cum ai împărți portofoliu în momentul de față. Pentru următoarea zonă de cădere, în caz că se întâmplă că Bitcoin, nu știu, poate să duce în 50.000 sau sub $50.000, mai am lichidate peste 20%. În care vreau să dau deploy în caz că se întâmplă asta, în caz că Bitcoin se duce sub zona aia de $50.000, atunci probabil o să mai acumulez. Dacă nu. Și merg mai departe cu ce am. Nu trebuie neapărat să acumulez în fiecare zi sau pe fiecare dip. PIT scade și iar scade. Da, PIT e foarte nasol pe tokenomics, ok? Am intrat destul de bine în el, dar l-aș ține pe PIT pe termen lung în niciun caz. Deja mi-am luat foarte mult pe airdrop-ul ăla pe PIT pe care l-au dat, ceea ce e destul de bine, adică mi-am scos o parte din investiția în PIT. PIT, dacă se duce, de exemplu, nu știu, cred că e 40 ceva de cenți în momentul de față sau 50, dacă se duce în 20 poate ar mai fi interesant, dar până atunci nu, adică mi se pare încă destul de sus. Sau Daniel, te urmăresc de ceva
ceva vreme și ai pus umărul la portofoliul meu, mulțumesc. Ciobanu Silviu, much love, mersi pentru super chat. Mai văd aici câteva super chat-uri pe care poate le-am ratat. Nu mai place Ethereum, nu se poate cu fiurile să fie așa mare. Pariez pe Solenza că o să ajungă pe locul 2. Salutare, ți-a zis cineva că semeni bine cu Tristan Tate, fratele lui Andrew Tate. Nu cred că semăn cu Tristan, nici măcar la corp, nici cred că la față nu cred că semăn cu Tristan, doar așa, nu știu, la piele poate, dar în rest nu. Adică omul are six-pack, asta lucrează la sală, face, n-am să zicem așa six-pack și alte chestii. Mi se pare diferență, dar dacă așa ți se pare. Salut, aici până la final zice Ovidiu Bitere, care este de 20 de luni aici. Ce ar face Daniel în prisma în care ar fi cumpărat ULD la 1.05 și ai minte de blocările care urmează, le-ai mai ține sau ai reduce high risk fund? Ai văzut că ULD acum a început să crească pentru că mâine va anunța ceva Sam Altman. ULD Sam Altman egal love. Odată dacă performează bine Sam Altman, probabil și ULD va avea o reacție destul de pozitivă, nu? Asta e. La asta te uiți, deoarece nu poți să investești în OpenAI, poți să investești în Worldcoin ăsta. Momentan n-am vândut nici eu, aveam posibilitatea să vând undeva în zona aia de 11, când a fost undeva la 11 ani, n-am vândut. Văd ce se întâmplă până în iulie, poate până în iulie mai trece de 10, dar intrând atât de bine la $1, având în vedere că ai deja 6x, eu măcar aș scoate un 10%. Pentru mine, eu asta aș face, aș scoate un 10% și restul, mai 90%. Mai 90%, scoți 10, mai acolo, pui acolo la USDT în zona aia și restul îl lași mai departe. Dacă se duce în 12, 15, 20, bam, încă 10%, încă 20%. Asta aș face, ok? Și asta e și planul. Dacă văd ULD peste 10, 11, probabil voi retrage un pic. Dacă văd în 20, pe urmă voi retrage din ce în ce mai mult, mai ales mergând spre zona aia din iulie, în care vine inflația. Inflația nu va fi atât de majoră imediat pentru ULD. Probabil inflația majoră se va simți undeva în septembrie-octombrie, în noiembrie, acolo, deoarece în fiecare lună se deblochează, dar nu se deblochează atât de mult la început, adică să ai o cădere destul de mare în tokenomics, dar cu timpul destul de nasol, deoarece o să ai inflație majoră pentru ULD și nu l-aș ține pe termen lung în portofoliu. Deci da, aș retrage o mică parte din el. Salut! Să vină săptămâna verde, sport. Daniel, imediat ne uităm la închiderea de săptămână, 61.674 în momentul de față pentru BTC. Ne uităm la tot ce s-a întâmplat și cu Jamie. Vă pun și video și toate cele. Rămâneți aici, apăsați butonul de like. Dacă mai aveți prieteni și mai vor să mai vorbesc cu voi despre cripto, probabil nu mai vor, doar ce, lasă-mă că n-a mai crescut. Bă, răbdarea e importantă, dar răbdarea, vezi, nu prea există, să zicem așa, mai ales pentru investitorii din cripto, nu? Să ai răbdare e dificil, având în vedere că ești obișnuit din trecut cu lucrurile să evolueze destul de rapid, nu cu momente de genul ăsta, să zicem așa, de plictiseală. Dar le-am mai avut, au mai fost și probabil vara trecută, au mai fost și prin 2020-2021 la un moment dat, au mai fost, dar ele nu vor ține la infinit și cred că putem ieși spre final de mai, putem ieși din regiunea asta. La final de mai avem și earnings-urile pe Nvidia, plus avem și Bits a Day pentru Bitcoin. Zic eu că mergând în iunie am putea vedea ceva lucruri pozitive pentru cripto. Bun, hai cu like, boșor, zice Marian Valeriu Nacșu, salutare comunitate. Analiță în câte altcoin-uri să investesc dacă am 2K buget. Dacă ai doar 2K buget, n-aș investi în mai mult de 3, maxim 2, zice eu, deoarece n-ai un buget prea mare din punctul meu de vedere. Acum, tu dacă investești acel 2K pe care l-ai aici, eu asta aș face, că nu pot să dau sfat financiar, nimic de aici nu este sfat financiar, ok, Alex, ca să înțelegi. Dacă aș avea un 2K buget și el ar fi un buget de risc, deoarece tu investind în altcoin-uri trebuie să înțelegi că bugetul ăla este de risc, adică poți să faci, că bull market-ul continuă și ai până în toamnă, să zicem așa, un mini altcoin season, poți din aia 2K să faci 20, adică poți să faci 10x, să zicem așa, din aia 2K. Dar dacă nu și vezi final de mai încă un minus 10, 20, 30% pentru altcoin, atunci ar putea să-ți cadă înapoi la 1000, nu știu, 1200, 1300 și atunci ce faci, știi? Adică banii pe care investești, trebuie să înțelegi de ce investești. Investești cu gândul la risc, adică ori fac ceva cu ei, ori nu. Ori ăia 2000 poți să-i pui destul de frumos în Ethereum, poți să-i pui poate în Bitcoin, dar eu din punctul meu de vedere eu aș pune în Ethereum, tu poți să faci ce vrei și să fii mai stabil emoțional, depinde de ce vrei, sunt toți banii tăi, ăia 2000, mor de foame dacă nu ai, cât timp ai nevoie de ei, întrebări pe care trebuie să ți le pui și trebuie să înțelegi în ce investești, deoarece mulți nu vă spun treaba asta, zic, da mă, bagă 2000 moneda asta, dă-i tare asta, 3 monede, dă-i că rupe și apoi ia minus 50% moneda respectivă și te trezești de la 2000 la 1000 și zici, mamă, băiatul ăsta e de vine că mi-a zis nu știu ce. Nu,
ce vă zic eu aici e ceva care o să rămâneți pe termen lung. Înainte să apeși butonul de buy pe orice monedă, pe orice acțiune, pe orice, gândește, bă, eu cu ce gând investesc? Cu gândul că aș vrea, să zicem așa, să investesc cu gândul la risc, adică să înțeleg riscul pe care îl investesc, dar și recompensa care ar putea fi mai mare, sau eu vreau ăștia 2000 să tot adaug la ei. Prima dată încep cu 2000 de euro, pe urmă, dacă mai scade sau lunar mai investesc cu 100-200 de euro, 100-300 de euro, 100-200-300 de euro în fiecare an și mă interesează următorii 5 ani. Okay? Care-i planul? Înțelegi? Care-i planul? Mulți aici greșesc. E primul step 1. Step 1. De ce investesc în asta? Care este planul meu? Care este capitalul? Și dacă îmi permit. Ok? Asta. Pe urmă, mai departe, ok, odată ce ai plan, odată ce ai capital, odată ce îți permiți ce, bă, e mai ușor. Poți, din punct de vedere psihologic, să rămâi în momentele în care lucrurile nu merg în favoarea ta, deoarece nu mereu lucrurile vor merge în favoarea ta. Și când nu vor merge în favoarea ta, te vei supăra, vei începe să plângi, mi-a scăzut portofoliu, minus 60%. În loc să zici, bă, eu am investit în asta, ok, minus 60%, hai să văd ce pot să mai adaug, deoarece este discount, nu? Acolo ar trebui să fie gândul tău, nu la, oh, ce am făcut, am investit 2000 de euro, acum așa a scăzut la 1000, ce mă fac, vând și am plecat, nenorocire pe criptomonede, te duci și bași pe internet acolo, Bitcoin-ul ăsta al vostru o să scadă la zero. Înțelegi? Deci, trebuie să înțelegi de ce. De ce e foarte important? Eu dacă am investit 2000 de lei băgați în 12 monede e greșit. Din punctul meu de vedere, da. Din punctul meu de vedere, da. E destul de greșit, deoarece, alea 12 monede ai diversificare extrem de mare din punctul ăsta de vedere. Adică ai cât în fiecare? Ai foarte puțin în fiecare. Înțelegi? 2000 de lei ai putea să începi, să zicem așa, o campanie de a începe investițiile cu aia. Ok? 2000, înțelegi 2-3, pe urmă dacă faci din ala, dacă mai aduci, pe urmă mai bagi. Dar să bagi în 12.000 nu mi se pare ok mie personal. Bun, Crisi, e bine de tot, zice Bocur Ciupitu aici, doar minus 60 rookie number, zice Ruben Mihalache. Bă, eu încă sunt pe plus. Acum eu îți dai seama, mai multă experiență în spate, de mai mult timp aici, alte chestii și mulți încă sunt pe plus din cripto. Problema majoră e că nu e plan, nu e zonă de take profit pentru majoritatea celor, mai ales celor noi care intră, hai să fac și eu 10x, 15x, am să gândesc să ia măcar acolo take profit. Că mulțea Daniel, de ce ai luat take profit? Era cu 3, 4, 5, de ce ai luat take profit din render? De ce ai luat take profit din Bitcoin? De ce ai luat take profit din aia? Păi pentru asta, ca să pot să rămân stabil emoțional, să pot să am capital în momentul când piața pică și să pot să mai deploy more capital când e nevoie, la momentul potrivit pentru acumulare pe ce îmi doresc să acumulez, ok? Că la un moment dat vedem altcoin season, vedem multe altcoin încă performează, stai seama că o să încep să vând din ele și în poziționez poate, nu știu, înapoi în cash, înapoi în Bitcoin, în Ethereum, în astea, rămâne de văzut, dar nu o să mă mărit cu ele la infinit, ok? Bun. Salutare, ce părere ai de hype-ul nebunesc cu Velo din ultima perioadă? Totuși moneda a scăzut peste 99%. Da, păi hype-urile astea poate să le facă oricine, îți dai seama, poate să facă o campanie de marketing, poate să plătească niște influenceri și poate să facă ce vrea el cu orice monedă, știi? Cam asta e. Adică nu trebuie să te uiți doar, mamă, Velo. Treci tu pe un filtru gândirii voastre, adică dacă vezi ceva la cineva, o monedă, bă, uite-te la tokenomics, uite-te cine o promovează, uite-te ce o promovează, uite-te ce s-a întâmplat în trecut, uite-te dacă ai putea fi într-un potențial bottom sau într-un potențial top, uite-te care e riscul tău de investiții, asta trebuie să fie gândirea ta imediat. Imediat, bă, ai auzit de moneda aia, face sens? Hai să ne dacă face sens, o pui pe hârtie. Nu te duci și ai auzit la ăla că ți-a zis de Velo, Melo, Hello. Tu te duci, bam, apeși butonul și o cumperi direct. Nu, păi îți dai seama că îți meriți soarta pe termen lung, nu o să faci bani, zic deoarece am trecut prin chestiile astea la început de tot. Nu o să faci, poate o să faci la început când o să zică cineva, mamă, ia moneda asta, că știi, face, mâncă una și pe urmă o să pierzi din ce în ce mai mult, deoarece o să o iei ca un gambling, o adicție. Nu trebuie să fie adicție pentru tine, lucrurile trebuie să fie bine așezate, nu adicție, nu trebuie să intri în regiunea de adicție când investești în cripto, în niciun caz, că hai să găsim următoarea moneduță care ne face 15.000 de X la fiecare. Nu zic să nu faci research, că poate sunt monede care ar putea face chestii de genul ăsta, dar să nu fie o adicție pentru tine să duci toți banii pe care îi faci acolo. La ce meci de euro ne vedem? Cel mai probabil la România-Belgia o să fiu. La restul rămâne de văzut. DOT, TIA sau FET, ce ai cumpăra acum? Deci DOT, TIA sau FET? FET,
pe termen lung, dacă ar fi să-l cumpăr, l-aș cumpăra acum. TIA, probabil undeva 8-7 și pe urmă zona de 4-5 ar fi interesantă pentru mine personal, dacă aș fi să o cumpăr acum. Și DOT aș cumpăra acum, dacă ar fi să cumpăr, dacă aș vrea să cumpăr, dar DOT nu e de mult pe radarul meu, aș cumpăra acum, deoarece e în regiunea în care trebuie să poate să poziționez un entry în DOT. Înainte poate să urce peste zona de 12, 14, 16, 20 plus, în care aș vrea să vând odată ce urcă peste 20. Bun. De la plusul la 100 acum vreo 2 luni la 20% acum pe portofoliu. Da, Andrada. Păi, da. Așa e în cripto. Ăsta e spațiu. Aici poți să ai gain-uri masive și pe urmă poți să ai drawdown destul de mare. Dacă nu știi să iei take profit la momentul potrivit, ușor. Ok? Poți să te duci de la un plus 700% la minus. Poți să te duci la un plus 1000% la minus. Poți să te duci la orice. Poți să te duci la 0, la 10.000. Asta e cripto și încă merge și e bine. Că asta vrei. Vrei ceva volatilitate, mai ales când ai sume mici. Ai vrea ceva volatilitate. Dacă nu vrei volatilitate, Andrada, și dacă ai poate sume mai mari, trebuie să faci poate cum fac eu, dacă vrei, desigur. Cum fac eu? Stabil, Bitcoin, Ethereum, mare parte din portofoliu, ok, ceva USDT și cu altcoin-urile acolo, maxim 5-10% pe fiecare. Aia, dacă vrei stabilitate emoțională sau alte chestii. Dacă nu vrei stabilitate emoțională și crezi că ai un risc mare, să zicem așa, și îți înțelegi riscul și zici, bă, da, eu vreau să fac, am 1000 de lei, am 5000 de lei, am 5000 de dolari, whatever, și vreau altcoin-urile astea să le bag. Nu mai pasă, eu nu mă uit la Ethereum, Bitcoin și toate astea. Atunci da, pot, dar atunci ai oscilații masive, adică ai oscilații la modul în care ai văzut mai devreme. Depinde foarte mult cum ești ca personalitate și cum te înțelegi și poate nu poți să te înțelegi de la primele investiții, dar după ce mergi, nu știu, câteva luni de zile, un an, 2 în sfera de investiții, te înțelegi, să zicem așa, și atunci o să-ți faci buget pe portofoliu de bază, buget pe portofoliu de risc și o să stai, o să dormi bine, nu o să ai niciun fel de problemă, adică nu o să mai ai, mamă, mi-a scăzut, mi-a urcat, mi-a scăzut, mi-a urcat. Ce să astea, ok? Mi-a scăzut cu 15%, mi-a urcat cu nu știu ce. Păi care era planul? Unde vrei să ajungi? Care e end goal-ul pentru tine? Asta e important. 80-90% e aici. Ok? Aici. Nu lăsați să se joace cu voi. Dacă nu lăsați să joace cu voi piața, ați câștigat din punctul de vedere mare parte din acest joc al investițiilor. Dacă lăsați piața să joace cu voi emoțional, pierdeți. Ăla e primul. De asta vorbesc acum și nu intrăm pe analize. Sunt 41 de minute în acest live. De ce n-am intrat direct? Cum se mai intră? Hai, gata, acum graficul pică, nu știu ce. Nu. Prima dată trebuie să lucrăm aici. Dacă nu lucrăm aici și nu te înțelegi aici și nu înțelegi de ce investești, nu înțelegi cum investești, nu înțelegi piața, nu înțelegi riscul, toate astea, pe urmă o să ai ideea greșită. O să ai ideea greșită că mamă, investesc și fac bani peste noapte și imediat, fără niciun fel de efort, fac bani din criptomonede și din investiții și din acțiuni și din toate astea și pe urmă o să intri în depresie, deoarece nu așa se întâmplă. Nu așa se întâmplă. Lucrurile sunt mai grele decât crezi, trebuie să treci prin anumite etape de piață și eu încerc să vi le zic aici pentru ca voi, în momentul poate când le experimentați, să fie mai familiare pentru voi. Adică zici, bă, uite mă, am auzit eu la Daniel Lințe că totuși așa e, uite, am trecut prin și eu prin procesul ăsta, am trecut și eu prin procesul ăsta. Adică să ai pe cineva acolo care să zici, da mă, uite, și el a trecut în procesul ăsta, bă, și a reușit totul să treacă peste momentul ăla emoțional, ok? Odată ce îl înțelegi, o să vezi cât de plăcut e să investești. O să vrei să investești în fiecare zi. O să vrei să investești în fiecare lună. O să zici, bă, de ce n-am investit până acum? Dacă procesul pentru tine e ăla în care te gândești doar la gains-uri, adică te gândești doar să faci profit și cât profit și nu știu ce, atunci o să intri în depresie mai devreme sau mai târziu, ok? Doar ce pe tine, ce te întrebi? Bă, eu vreau să investesc, eu vreau să fac plan de investiții, eu vreau să am un termen de investiție, eu vreau să am riscul sub control, vreau să am toate astea. Nu să mă gândesc direct, am investit $1000 și gata, fac 20.000 peste noapte. Nu, procesul e mult mai dificil. Dar e unul frumos, toată ce îl înțelegi, o să tot vrei să investești și o să tot vrei ca piața să facă ceva. Fie să scadă, fie să urce, fie să stea în lateral, că e în momentul de față, ca să poți să poziționezi. Trebuie să știi în orice moment al pieței ce să faci. Piața pică, ok. Ce trebuie să fac în piața pică? Păi uite, aș mai vrea, mai am 15% USD, 20% USDT. Prima mea monedă pe care vreau să o cumpăr e asta. Prima mea acțiune pe care vreau să o cumpăr e asta. Oportunitate. Piața merge în lateral. Perfect. Moment oportun pentru a mă uita la portofoliu. Hai să vedem. Cum au performat până acum toate monedele pe care le am? Le-am luat un an de zile. Cum a performat asta? Le mai țin sau nu le mai țin în momentul ăsta? Care e riscul din piață? Mergem în sus, în jos? Care e probabilitatea? Ce mai poziționez în momentul
ăsta, nu știu, rămân în Bitcoin, mai poate duc un pic din Bitcoin în altcoin-uri în momentul ăsta. Care e, știi? Care e modalitatea? Piața crește. Frumos, piața crește. La ce te gândești? Care monedele pe care aș vrea poate să le vând? Că asta vrei să te gândești. La ce aș vrea să vând sau în ce aș vrea să poziționez profitul pe care l-am. Adică în fiecare moment al pieței, băi, este o experiență plăcută. În fiecare moment trebuie să fie o experiență plăcută. Dacă înțelegi piața și un moment de bucurie că ești în piața respectivă de fiecare dată. Ok? Bun. Daniel, SUI, the next Solana. Ne uităm și la SUI. SUI îmi place, am luat o poziție micuță acolo. Sperăm să meargă mai jos. Eu vreau mai jos SUI, adică îl vreau undeva în sfera aia de 60-50, unde probabil o să panicheze multă lume și o să vină acele deblocări. Îmi place FAD-ul. FAD-urile sunt excelente pentru a face poziționări. Ok? FAD-urile, adică zona aia de frică, zona aia de frică masivă. Alea sunt cele mai frumoase în care poți să faci poziționări. Ia cazul Solana, în care a avut un moment de frică foarte, foarte masiv în 2022 și a fost cel mai bun moment în care ai vrut să investești, ok? Trebuie să ai poate un plan și pentru asta. Bă, dacă vine un crash major neașteptat, am și eu o lichiditate acolo, în 20% sau stau să mă uit la piață când văd bursa americană că pică 50%. Doamne ferește, dar cine știe? Poate, nu știu, Doamne ajută, nu? Dacă pică 50%, așa îmi frec mâinile, îți dai seama că pot să cumpăr tot ce vreau eu, dacă am ceva lichiditate acolo. Dacă n-am, stau și mă uit și mi-e frică. Aoleu, bursa americană pică, criptomonedele se duc la zero și tot așa. Bă, băgați-vă bine în cap asta. Deci băgați-vă bine psihicul. Nu lăsați piața să vă controleze, ok? Că nu crește, că mai mulți păcea. Nu crește, nu face. Minus 70%, minus 60%. Astea sunt smiorcăieli, ok? Nu o să faci nimic dacă stai la nivelul de smiorcăieli. Să stai la nivelul de planificare. Trebuie să ieși din zona asta, ok? Întotdeauna încerc să crezi nivelul și la live-uri și la tot ce fac aici pe canal. Bă, și tu trebuie să-și crești nivelul, ok? De la modul de smiorcăieli la modul de planificare și execuție pe tot ce faci, zicem așa, în sfera asta de investiții. Și să fii tu stabil și să știi ce să faci. Că mai e o opinie de la mine, că mai e o opinie de la ala, cineva care poate are experiență și te uiți la el. Bă, uite, omul ăsta poate are ceva experiență. Hai să vedem care e probabilitatea lui de aici pentru ca, nu știu, bull marketul să continue, moneda aia să performeze, trendul ăla să iasă. Care e ceva la care ne-am putea uita? Că de asta și facem live-urile astea ca să putem să discutăm. Ce văd eu, poate eu am mai multe informații, având în vedere că cunosc mai mulți oameni din industrie și bă, poate eu vin cu mai multe informații, dar voi trebuie din nou să o cerneți de fiecare dată informația respectivă, că nici eu nu am globul de cristal aici să știu exact de fiecare dată ce se întâmplă, ok? Și eu îmi asum un risc de fiecare dată când investesc în ceva, ok? Dar sper să mai fie dumpuri în următoarele 2 luni, să mai fac DCA după aceea to the moon, please. Și dacă vine un dump și pe urmă un nou dump și pe urmă un nou dump și nu vine to the moon, plan pentru aia există? Sau nu? Daniel, poate Manta un 15-20 USD, super explicații, relax atmosphere, de asta facem live-urile astea și dacă văd întrebări bune, eu încerc să vă răspund de fiecare dată. Acest live este gratuit, stăm ore întregi pentru asta, pentru că mie îmi pasă de comunitate, pentru că mie îmi place ce fac aici și aș vrea să dau din ce în ce mai mult din ce am acumulat eu în toți anii ăștia pe care i-am petrecut în aceste piețe, poate câteodată mai mult decât aș fi vrut, că s-a probabil conectat câteodată 24/7 la piața asta, adică dacă mă treci pe la 3 dimineața sunt pe acolo, sunt în sfera asta de investiții de atâta timp, e și bine și rău, că sunt conectat de atâta timp, dar poate să zicem așa vă ajută, ok? Poate vă ajută, mai ales v-am zis, sfera emoțională pe care mulți trebuie să o înțelegeți foarte bine. Dacă o înțelegeți pe aia, dacă vă înțelegeți pe voi, nu mai există frică, nu mai există teamă, nu mai există euforie, nu mai există astea dacă te înțelegi pe tine. N-ai de ce să le ai. Și odată ce le dai pastea la o parte și le scoți din suflet, le scoți din tine, frica, ce frică mă, ce frică, ce să-mi fie frică, pică piața, ok, ce frică să-mi fie, că sunt pregătit pentru asta, n-am niciun fel de frică, crește piața, ce FOMO, crește piața, facem, hai, milioane, nu știu ce, mașini, ce e asta mă, astea sunt de-alea bananiere, de, să zicem așa, de low level, tu trebuie să fii la următorul level, crește piața, bam, trebuie să știi ce să faci. Piața merge lateral, bă, trebuie să știi ce să faci, scade piața, bă, eu știu ce să fac, înțelegi? Asta trebuie să fii tu, deci ăsta trebuie să fii tu, în fiecare moment în piață tu trebuie să știi ce să faci, ok? Ăla e nivelul la care vreau fiecare dintre voi să ajungeți, fiecare de aici, să nu mai aveți nevoie de 11.000 de, nu știu, explicații, chestii, bă, odată ce te înțelegi pe tine, odată ce știi, mai iei informații de acolo, mai te uiți la ăla, mai vezi o analiză, bă, dar pe urmă o înțelegi și tu și știi cum să o aplici la tine
tine personal. Că asta e mare problemă cu Crypto YouTube, cu YouTube în general și cu toate astea. Deoarece mulți nu explică asta, că analiza pe care o fac eu trebuie să o știi, să o aplici la tine, trebuie să știi să o înțelegi tu, din punctul tău de vedere, că eu pot o înțeleg din punctul ăsta de vedere de unde sunt eu aici. Eu încerc câteodată să oscilez în diferite zone, dar poate că câteodată nu ajung la fiecare în parte. Bun, Dan, poți să vorbim un pic despre Q&A, te rog, tot l-am așteptat la 70, am luat 97, ceva o părere. Dacă era 97, eu zice că nivelul de DCA, dacă eu aș fi să cumpăr Q&A, ar fi între zona de 50 și 100, ar fi zona mea, adică ar fi zona mea de interes și aș aștepta, îți dai seama, odată ce iau 90, aștepta 70, aș aștepta 50, ăla e, aia e zona care m-ar interesa. Bă, îl văd sub 100, nibel, adică bag și eu acolo o mică parte din ce aș vrea să invest, nu toți banii, o dată la 97, adică nu fac FOMO, că nu s-a dus la 70, bă, nesimțitul ăsta nu s-a dus la 70, fii atent că bag eu toți banii la 97, nu, în niciun caz, e la 97, vezi că mai pică sau mai stă, săptămâna viitoare te mai uiți la el. Ia, tot 97, hai că mai iau, mai uiți undeva, mai săptămâna cealaltă, e la 80, hai că iau și 80, hai că săptămâna viitoare este 77, iau, pe urmă ia 76, iau 56, iau 66, iau, pe urmă vezi peste 100, gata, nu mai iau. Gata, aștept acum să vedem, face 200, 300, 400, 500, când? 6 luni, 7 luni, 9 luni, nu poate să facă imediat. Sau poți să ai, să zicem așa, norocul, să intri fix înainte de zona aia de up, adică n-ai văzut teta, a stat un an jumate, 2 în lateral, poate tu intrai imediat când a trecut ultima oară de 1.2 dolari și ai intrat acolo, 1 dolar pentru prima dată. Și pe urmă s-a dus direct întreg și zici, mamă, incredibil așa ceva, dar a fost noroc, adică lucrurile nu sunt imediat peste noapte. Tu trebuie să înțelegi așa, riscul, recompensa. Deci prima te uiți la un grafic, riscul, recompensa. Hai, îți dăm. Unde e graficul ăsta? Zona de jos. A performat, nu stă în lateral de un an jumate. Văd, există ceva buyer aici, interes, nu știu ce, e pe o narrativă cât de cât decentă, da, pe partea asta, quantum, ar putea fi cât de cât decent. Care e zona? Zona 50-100, 50-100, gata, acolo deploy capital cât e nevoie. Riscul? Să nu facă nimic, îți dai, nu bazi toți banii tăi pe care ai, că de asta ai un 5% din portofoliu, poate moneda aia, că nu poți să-ți asumi să știi tu exact, poate să fie cea mai bună monedă, cea mai bun proiect și bă, să întâmple ceva să nu performeze, știi? Adică hai, rupeți butonul ăla, bă, rupeți-l, 51 de minute, am vorbit doar de asta, deoarece e important să o înțelegi, mai important decât crede și cei care sunt aici în trecut, vă pot confirma că asta e partea care ar trebui să o mâncați pe pâine de la live-urile astea. Partea asta, prima oră sau primele 45 de minute, astea sunt importante, deoarece tu trebuie să-ți pui în creier acolo ca piața să nu te controleze, deoarece pe mulți din ce observ eu, piața îi controlează emoțional și nu este bine așa, ok? Nu e bine deloc pentru voi pe termen lung. Bea o gură de apă, bem și apă aici, apă și flotări ca de fiecare dată. Uite, Madis Violinist zice, poate Manta un 15-20 de USD. Fix ce am zis până acum. Care e nivelul pentru tine de risc scăzut pentru Manta? Ăla e. Pe tine te interesează că mulți targeturi. Când ai targeturile trebuie să le ai când piața crește. De exemplu, Bitcoin. Când a urcat peste 35-30.000 de dolari, avem targeturi. 50, 60, 70, așa. Solana a urcat peste 25-30 de dolari, aveam targeturi în sus. Bă, piața merge în lateral și scade. Nu poți să ai targeturi acum. Vezi, să zicem așa, că te îndrepți din nou, poate, și ieși din range-ul ăsta pe all-time high. Din nou poți să ai niște targeturi. De ce vrei de acum targeturi? Îți faci idei, să zicem așa, despre cum ar putea să performeze și dacă nu se întâmplă, intri în depresie. Okay? De exemplu, iei Manta la 2 dolari și aștepți că ai auzit tu target la 20-50 că se duce Manta. Și vezi Manta 1.6, 1.5, sub $1, 0.8, 0.7, 0.5 și zici, bă, am luat la 2, acum este 0.5, eu am crezut că se duce la 20. Acum ce facem cu Manta la 0.5? Adică îți dă peste cap. De asta când piața scade, ai target de acumulare, să zicem așa, ai targeturi unde îți poziționezi. Cum am zis domnul mai devreme pe chat, quant, unde? E sub 100, ok, 150, 100, na, acolo. Asta ar fi gândirea. Când quantul urcă peste 120, da, atunci zici, bă, targeturi, unde am putea să scalăm un pic afară din quant? Păi, 300, 400, 500, whatever. Atunci pe Manta, bă, Manta, să zice la 20, păi se poate, e o posibilitate. Din punctul meu de vedere, ar fi mai realist 10. Dar asta numai în momentul în care Manta va relua un $2.20. Până când nu ia ca suport $2.20 și e sub zona aia,
ești într-un trend descendent în care se pot întâmpla căderi și tu trebuie să te planifici asta. De ce vrei să planifici asta când tu ești aici? A? De ce planifici, să zicem așa, asta? Planifici zona de acumulare dacă te interesează moneda aia, ok? Asta planifici momentan, ok? Care e zona de entry? Vreau să intru 1.7, 1.6, 1, 0.8, 0.5, pa, perfect. Asta dacă îl atinge, cât timp ar putea? Hai să vedem. Unde e în 3-4 luni de zile? Dacă urcă peste 2.2, gata, tata. Acolo ne facem planul. Vine Lambo. Vine Lambo când urci peste 2.2 pe manta. Până atunci, de ce să-ți faci Lambo în creier? Să-l visezi în fiecare dimineață cum sunt guru aia și vă zic. Visează Lambo, gândește-te la el în fiecare zi, ca și cum l-ai pipăi pe Lambo, gândește la el, cum e, roata, cum se învârte, toate alea. Păi crezi că asta merge? Nu merge, îți dai seama, dacă tu n-ai un plan cum să ajungi la Lambo, cum să vină Lambo? De unde? Din cer? De unde să vină Lambo respectiv? Bun. Pentru a vă cunoaște, ascultați Daniel Plus experiență, zice Bogdan aici. Păi eu n-am adevărul absolut, niciodată n-am zis asta. Eu vă dau din experiența pe care am avut-o, ok? Până acum în piețe și pe mine m-a ajutat mult. M-am lovit de pereți la fiecare colț, cum probabil mulți dintre voi v-ați lovit și până acum, să zicem așa. Dar sper eu că, uitându-vă la live-urile astea constant, a fost mai ușoară lovitura. Adică lovitura pe care ați luat-o, că piața oricum vă lovește, lovitura a fost mai ușoară, adică a fost așa mai un tampon. N-a fost ca la mine tirul, adică poate la voi n-a venit tirul, știi? Poate la voi a venit un Logan. N-a venit de fapt tirul, a venit bam un Logan și hai că doar m-a julit un pic pe aici și am supraviețuit, știi? Asta. Bun, de câte ori am visat eu 6 la loto, exact, păi s-a întâmplat, asta e, că dacă nu faci nimic, nu cred că vine chestia aia. Bun, mai stați comentarii, mai stăm vreo 5 minute și mergem pe piață. Vă promit, deja 1345 de persoane aici, în momentul ăsta de piață, care e un moment destul de important din punctul meu de vedere, deoarece cred că suntem în reacumulare și o să vedeți, când piața își va reveni, din nou vor reveni și prietenii voștri care vor să vă sune de cripto, și rudele și toate cele, undeva, nu știu, poate în câteva luni de acum încolo, din nou o să vină, hai cum investesc și eu, știi, când aude BlackRock, a intrat, aha, ok, acum trec pe sub masă, v-a sunat cineva, bă, a cumpărat JP Morgan, nu, ETF pe Bitcoin, a cumpărat, după ce a zice, nimeni, să uite cineva că s-a întâmplat asta că nu știe nimeni în momentul de față decât ăștia noi aici, ăștia noi, nu ăia noi, care stăm aici și ne uităm la aceste piețe. Nu am Lambo, nu am mașină. Nu că n-aș putea să-mi iau, dar n-am nevoie momentan. Astăzi mi-am donat 50% din haine. Mi-am dat seama oricum, fac asta în fiecare an, ceea ce pentru mine e o problemă, deoarece cumpăr prea mult, asta e. Dar în fiecare an încerc să cumpăr mai puțin, știi? Adică, bă, n-am nevoie, dacă e să o iei așa, n-am nevoie de atât de multe lucruri. Nu zic că nu pot să mă duc să trăiesc și viața mai frumoasă dacă vreau și nu se întâmplă. Dar zic așa, n-am nevoie neapărat de mașini, dacă n-am nevoie de mașini momentan, n-am nevoie, mai ales aici în Olanda unde sunt, nu e neapărat nevoie să am mașină. Pot să-mi cumpăr, da, dacă vreau pot, mă duc acum și mi-am mașină, dacă e nevoie. Dar n-am în momentul de față, dar dacă o să fie. Dar astăzi am donat 50% din toate hainele pe care le am, cum fac în fiecare an. Mă uit și zic, bă, și mereu mă simt, zic, mamă, de ce le-am cumpărat pe astea, știi? De ce am cumpărat-o pe asta, că n-am purtat-o, por undeva la 20% din ele, restul de 80% stau acolo și zac acolo, că nu le poartă nimeni, ok? Asta zic, în fiecare an, bam, le duc la donat. Aici în Olanda sunt multe cutiuțe de astea în care poți să te duci, bam, dai cutiuța și pui acolo ce vrei tu în zona aia și mulți o să se bucure, nu? De haina respectivă, că eu nu mă bucur, bă, eu pot să-mi cumpăr ce haină vreau, dar poate unul nu poate, știi? Când mă duc să-mi cumpăr ce haină vreau, eu vreo bucurie acolo, bă, nu e, că pot să o cumpăr, știi? Dar la unul care nu are bani să ducă să-și cumpăre o haina aia pe care o primește pentru el e o bucurie enormă, știi? Dar asta e un sfat financiar. Dacă aveți prea multe haine și vă deranjează, dați-le că e ok, ok? E ok doar ce nu le purtați. Doar 20% purtați cel mai probabil în toate hainele pe care le cumpărați. Bun. Mai departe, e posibil ca ETH să fie ținut intenționat într-un range relativ mic pentru influență prin aprobarea ETF-ului? Bă, se poate și asta, dar din punctul meu de vedere e ținut în media, care vezi că nu există niciun fel de interes din partea mediei pentru Ethereum sau pentru ETF sau vezi, e chestia asta. Media de obicei duce mesajul mai departe. Vedem dacă avem o surpriză. Eu zic că nu va fi aprobat, dar dacă vine surpriza aia, îți dai seama ce bubuială va fi. Dacă
dacă vine surpriza pe aprobare pe ETF-ul ăla. Și eu zic că va fi aprobat mai devreme sau mai târziu. A venit, cine? Hai să mergem la mine pe Twitter un pic aici ca să deschidem un pic subiectul. Mergem pe Twitter, mă găsiți Real Daniel Niță pe toate rețelele de socializare. Dacă primiți mesaj de la mine în privat, nu sunt eu, să investiți în nu știu ce, să apăsați pe nu știu ce link, nu apăsați. Trăim într-o lume de șacali, ok? Sunt oameni care îți dau drept sau roboți cu numele meu care încearcă să vă fraierească să vă ia bani, ok? Deci dacă primiți mesaj de la mine, bă, nu sunt eu, în proporție destul de mare. Dacă nu știu, am zis că vă dau ceva sau vă bag în seamă sau ceva, bă, nu sunt eu. Evit să dau mesaje la oameni în perspectiva asta, că sunt mulți roboți care dau mesaje pentru a apăsa pe link-ul ăla, hai intră, dăm bani să investești, nu știu ce. Nu o să se întâmple. Fie că intrați pe Discord-ul ăla pe care îl găsiți și e gratuit în descriere, dacă intrați spre el acolo, din nou și acolo o să puteți, poate o să vă abordeze vreun robot de genul ăsta. Blocați mai departe, dacă e nevoie și pățiți nefăcute, duceți-vă și la poliție și poate rezolvați ceva. Dar din nou nu am cum să operesc asta. Sunt sute, dacă nu mii de roboți cum erau, n-am ce să le fac. Okay? De asta uitați-vă de două ori. Bă, e băiatul ăsta Daniel Niță sau e cineva care se dă drept Daniel Niță și fură poza lui Daniel Niță și astea, ok? Bun. Încă un breaking news. Pe site avem mărci. Puteți intra pe mărci. Acum puteți cumpăra și cu cripto. O să vă arăt un pic mai târziu. Puteți cumpăra și cu cripto. Cripto puteți cumpăra doar prin MetaMask. Aveți mai multe portofele, nu doar MetaMask. Aveți vreo 100 și ceva de portofele, inclusiv Xportal. Problema e că am testat asta X-Money, că până X-Money puteți cumpăra. Am testat X-Money, nu putem cumpăra nici cu UTK, nici cu e-Gold prin Xportal. Ceea ce e ciudat, o să le dau mail, să le zic, bă, X-Money, Xportal, e-Gold, nu se poate, e-Gold-ul nu e de găsit, adică la modalități de plată. Xportal e unavailable. Ce se poate face? Puteți cumpăra cu alte modalități, gen MetaMask, dar în MetaMask nu folosiți Ethereum, deoarece Ethereum are fiurile mari, folosiți rețeaua Polygon. Cum faceți asta? Intrați în MetaMask și aveți acolo încă o rețeaua Polygon, tot în MetaMask și cumpărați cu USDT-ul de pe Polygon, că sunt fiurile aproape spre zero. Ok, dar vă arăt un pic mai târziu. Ziceam aici că mergem un pic pe Twitter să ne uităm la ce s-a întâmplat aici și de ce JP Morgan vine aici pe atac. Dacă ne uităm aici, JP Morgan, faptul că SEC-ul a trimis o notificare de judecată către Robinhood nu reprezintă un obstacol pentru aprobarea ETF-ului spot pentru Ethereum. Deci JP Morgan e bullish ETH, BlackRock și Larry Fink e bullish ETH, dar restul ne spun că nu o să vedem, da, un ETF aprobat pentru ETH. Da? Ce ziceți aici de știrea asta? Deci JP Morgan zice că o să vină. Dacă JP Morgan zice că o să vină, dacă BlackRock zice că o să vină, cine crezi că are dreptate? Larry sau Gary? Băi, eu zic că Larry. Până acum Larry are 1-0 cu ETF-ul pe Bitcoin. Crezi că Larry s-ar fi băgat în ETF-ul pentru Ethereum dacă nu știa în probabilitate mare că se va întâmpla? Dacă ați văzut, imediat cum a intrat BlackRock, s-a schimbat treaba. JP Morgan a intrat pe Bitcoin ETF. Păi de ce? Păi l-a sunat Larry pe Jamie. Și cine conduce? Păi Larry conduce, tată. Se vede. Și la Trump și la toți ăștia. Ai văzut că și Jerome Powell a zis de bine. Imediat după. A dat Larry niște telefoane și o să le dea în continuare. Deoarece a mers atât de bine cu ETF pe Bitcoin, încât mai au nevoie de 1, 2, 3, 4. Acolo e interesul. Cel mai important ETF ca volum din istorie a fost cel de Bitcoin. Vor da acum înapoi să nu mai facă unul de Ethereum? Păi mă, sunt proști ăștia. Asta e, sunt proști? Nu cred. De asta, că vine ăla și zice că nu se aprobă, că vine ăla și zice nu se aprobă. Bă, pe mine mă interesează ce zice Larry Fink. Larry Fink zice că se aprobă. Mă mă interesează ce zice și JP Morgan. JP Morgan zice că nu dă 2 lei pe ce a zis SEC-ul și se poate vedea aici. Deci se aprobă. Și dacă se aprobă, hai să reluăm. Zici că suntem în matrice. 2022. Sau noi vorbeam din 2019. Mulți dintre voi nu mă urmărează în 2019, dar vorbeam și în 2019 fix despre acest subiect și 2019 la fel. Despre faptul că da, vor intra și băncile și vor cumpăra Bitcoin și v-am zis asta de atunci, din 2018-2019, care mă urmăresc de atunci știu. V-am zis că și instituționalii vor intra și fondurile de pensii vor intra și tot așa pentru Bitcoin. Și asta eram în 2021, 2022, mai ales în 2022 în bear market-ul ăla, v-am zis bă că atunci intră. Și v-am zis că înainte să intre ăștia, până noi trebuie să ne poziționăm mai ales în Bitcoin, că vine ETF-ul pentru Bitcoin, dacă mai țineți minte. Ok? Și probabil vom face all-time high, 100.000 și tot așa mai departe, deoarece vine ETF-ul ăla.
A venit, bă, s-a întâmplat. Mulți erau, nu se întâmplă, nu vine, nu face, nu vin instituționale. Da, cine mă să cumpere Bitcoin? Unde să aprobe ETF-ul pentru scam-ul ăsta de criptomonedă? Și tot așa. Ați văzut, da? Acum pentru Ethereum zici că suntem în aceeași paradigmă. Și vă mai zic ceva, că eu pe asta am mai trăit-o încă o dată. Acum vă zic cum, retail-ul față de instituții și imediat facem paralela asta, e un moment foarte important, deoarece, nu știu, parcă îmi trece așa un flashback în creier, un pic, da? E asta prima cu ETF-ul pentru ETH, pe care lumea nu-l așteaptă că se va aproba. Bă, dacă lumea, să zicem așa, nu-l așteaptă că se va aproba acum, să zicem, poate, să zicem, nu se va aproba. Dar mulți, ca și Bitcoin Maxi, se așteaptă să nu se aprobe niciodată. Totuși mă uit la Larry, mă uit la JP Morgan, zic că, bă, se va aproba. Și dacă zic ăștia că se va aproba, bă, eu cred pe ăștia. Ce înseamnă asta? Înseamnă că e o oportunitate pentru Ethereum, orice înainte de aprobare, cum a fost oportunitate pentru Bitcoin, orice înainte de aprobare. Înainte de aprobare, orice dip, bă, eu personal, orice dip văd pe Ethereum, nu mă interesează. Îl văd că pică, 2700, 2500, 2300, 2000. O să-mi fie frică mie să cumpăr Ethereum când pică acolo? Nu. Cumpăr. Ethereum, fiuri mari, bla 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 bla, Solana vine, face, drege, whatever. Le șterg cu buretele, nu mă interesează, deoarece știu ce vine, de fapt, din spate pentru Ethereum și ce se va întâmpla cu Ethereum în câțiva ani de acum încolo, care va fi sistemul lor bancar 2.0, asta ca să vă zic de pe acum. Acolo merge treaba și de asta e și frica băncilor în momentul de față, acum nu mai e atât de mare, doar i-a liniștit un pic Larry, a zis, lasă-mă, dă Ethereum, asta lasă că îl înglobăm noi al nostru, facem al nostru. Ok, îl pompăm noi suficient, da? Deci, înainte de aprobare, zici că văd un flashback. Bun, zici că văd un flashback. Ăsta e primul, ăla, care e acum destul de recent, 2022 cu 2024, Bitcoin versus Ethereum ETF, e la mintea cocoșului. Al doilea e cel pe care l-am mai experimentat în ciclurile trecute, pe care vi zic imediat. Bitcoin 2017 a rulat destul de mult, a rulat de pe la, nu știu, sub 1000, s-a dus undeva în zona de 19.000 de dolari. S-a terminat, știți, s-a dus 19.000, a picat în cap. Ethereum atunci era undeva 100-200 de dolari în zona respectivă și stătea în lateral și nu-i păsa nimănui de el. Dar ce să vezi, odată ce Bitcoin a terminat benzina și Bitcoin a performat atât de bine, unde credeți că s-a uitat restul investitorilor după ce au făcut bani din Bitcoin? Unde s-a uitat? Păi s-a uitat la domnișoara Ethereum și erau și meme-uri. Lasă-mă că Bitcoin crește la infinit, nu mai crește, pică, nu știu ce, era și melodia aia, știți, cu Vitalik. Așa, urmează, lasă că avem Ethereum acum în care să ne concentrăm pe el. Și pe urmă Ethereum s-a dus la câteva sute la 1400. A făcut și eu la undeva 10-14x imediat după ce Bitcoin a făcut topul respectiv și am avut și alt season masiv. Acum văd același lucru, ăla a fost zona de retail. Țineți cont. A fost zona de retail. Bă, acum o văd la o scară mult mai mare. Mult mai mare. Cea Bitcoin Ethereum, dar la nivel de ETF-uri. Înțelege asta. Deci ai avut o dată Bitcoin, ok? Care a crescut destul de mult după ETF-ul ăsta. A venit ETF-ul în sfârșit. Instituționalii au gustat, au luat o mică înghițitură de ce ar însemna, să zicem, un bull market pentru Bitcoin sau o aprobare de ETF sau de ce. Au luat o mică pastiluță de aia și au zis, mamă, ce bine a mers. Bă, ce bine a mers, dar s-a cam terminat un pic. Ce-am putea face oare? Există și Ethereum. Păi, hai să băgăm și pe Ethereum, îl facem și pe ăsta. Îl îngrășăm și pe ăsta, nu e niciun fel de problemă. S-a terminat cu Bitcoin, nu se poate, nu se duce Bitcoin la 100. Bă, nu se poate mai sus, nu se poate, asta e, s-a terminat hype-ul. Păi trebuie să mai facem unul. Pe care? Păi pe Ethereum, tată. Și acum a început lupta instituțională față de 2018, în care ai avut doar retail-ul care gândea similar. Acum, în 2024, ai fix aceeași gândire. Eu o văd, dar pentru instituțional. Și asta îmi zice acest lucru pe care îl vezi aici, de la JP Morgan, ok? Și de la BlackRock. Doar ce Larry, spre deosebire de Gary, nu e fraier. Adică nu e fraier. El a avut-o de la început. A știut, hai să luăm ciclul. Ok, bine, Bitcoin, Ethereum 2017-2018. Am avut Bitcoin, a rulat, pe urmă s-a terminat hype-ul pe Bitcoin, ăștia nu au mai vrut. Ce le mai dăm, știi? Păi trebuie să le mai dăm ceva. Urmează Ethereum, tată. Hai că ați investit în ETF-ul pentru Bitcoin? Păi hai și pe Ethereum, că uite cât de bine a mers. Știi? Cam asta. De asta
nu cred că ciclul se termină aici din perspectiva faptului că n-am văzut un raliu de la instituțional ca lumea. Adică îți dai seama că sună acum ăștia de la JP Morgan, își sună clienții, sună de la fondurile de pensii, sună de la fondurile de investiții. Hai pe Bitcoin-ul ăsta, hai, intrați pe el că se poate, uite, îți arată fiecare analist, uite urcarea Bitcoin în 2019, ce făceam noi în 2020-2021, fac acum analiștii de la JP Morgan, dar imaginează treaba asta, ok? Deci imaginează treaba asta. Ce făceam noi aici pe cripto, pe YouTube, fac analiști de JP Morgan când sună clienții, ok? Sună clienții ăștia de la JP Morgan, hai să vă explic cum merge cu Bitcoin. În ultimii 10 ani a avut o urcare, halving-ul de la Bitcoin, toate astea, vin. Bam, și da, mă, hai pune și mie acolo pe hârtie 2% în Bitcoin, hai lasă-mă cu toate ciclurile astea, punem 2%. Bine, domnule, hai că punem 2% acolo. Ok, bun. Își poziționează intrările, pe urmă Bitcoin se duce, sună la clienți, uite mă, Bitcoin a investit acum un an la 50.000, 60.000, acum ai 120, uite, ai dublat, bine. Și ce perspectivă ai pentru Bitcoin? Păi uite că a rulat destul de mult, acum ajunge pe un top și pe urmă clientul să zică, păi altceva mai aveți? Da, domnule, mai există, avem ETF-ul pentru Ethereum, vrei și în ăsta, uite, Ethereum a stat în lateral atâta timp, 1000 și ceva de zile, n-a urcat spre all-time high, vreți și eu o să zic că îți dai seama, da, logic, mi-ai făcut atâția bani cu Bitcoin, bagă-mă și în Ethereum, îți dai seama. Deci, mulți cred că nu înțeleg ce manie instituțională o să vină, ce mai probabil, după ce vom vedea Bitcoin că rulează din nou în sus și pe urmă Ethereum, adică poate mulți nu înțeleg mai departe. Mai plictisit maxim până acum, Dănuț Marcu, știi ceva? Fii atent aici ce poți să faci. Iei butonul, iei click-ul, deci ai mouse, da? Ai mouse-ul, te duci, ai X-ul sus în colț, și îl oprești pe Daniel Lință, știi cum? Apeși butonul pe X, sus acolo. Și dispare. Nu te mai deranjează, nu te mai plictisește, nu mai face nimic, ok? E destul de simplu, adică nu trebuie să explicăm prea mult. Bun, eu aș vrea să rămâi, desigur, deoarece cred că o să înveți multe lucruri, dar dacă nu vrei, nu te ține nimeni cu forța. Contentul ăsta e gratis, toată lumea poate să-l privească, rămâne cine vrea, cine nu, să duce și zi moneda să fac 100x, dă-mi un 100x. Bun. Nu există max supply pentru ETH. Corect, Jordan 30. Ai zis bine. Nu există, dar există acel mecanism de ardere. Okay? Există acel mecanism de ardere. Și hai să ne uităm. Ia. E încă deflaționist sau nu? Ia să ne uităm aici. Sound money. Sound money. Poți să afli destul de simplu, să știi. Bun. Acesta este contentul pentru care ai plăti. Corect, da. Poate da, poate nu, îl vezi aici gratis 0, numai să treci de momentele de plictiseală. Bun, sound money. Unde e? Păi, contul ăsta e așa, heart to heart, adică eu aici nu vorbesc ca cineva, nu știu, să vin, și așa. Dacă vreți, stăm ca la facultate, la economie, unde vreți voi și vorbim, bam, și vă dau. Hai, luați notițe. Capitolul 1, Bitcoin ETF, capitolul 2, JP Morgan, capitolul 3. Vreți așa? Adică așa sau cum? Sau să vă zic direct ce monede fac 100x? Sau e mai ușor sau cum? Melissa este aici, pregătește Melissa ceva interesant, poate pentru săptămâna viitoare, vedem. Ioana este și aici, much love și Ioana și Melissa, puteți să le salutați pe amândouă pe chat. Melissa o să fie și la Vintage, Ioana nu știu, o să întreb să văd dacă poate să ajungă, poți să confirmi Ioana dacă vrei să vii și tu la Vintage și pe 22 mâncăm o pizza toți acolo împreună. Daniel, te uiți și la Super Chat, mă uit și la Super Chat, cum să nu? Mie îmi place maxim că stând de vorbă, eu zic că asta oricum e crema în general, deoarece asta o să vă ajute mai mult decât poate ce se întâmplă cu graficul și alte chestii. Voi dacă vă poziționați bine psihologic, dacă macro unde ne aflăm, nu e atât de greu mai departe, ok? Bun, apropo, la cum merg lucrurile parcă miroase a bear. Adip dat, tu cred că nu înțelegi ce înseamnă un bear. Bear-ul ăla ce a fost în 2022-2018, ăla bertat, ăsta în niciun caz bear. Ăsta în niciun caz, cred că nu înțelegi ce înseamnă un bear. poate nu înțelegi, dar zic ce-i de pe chat ce ar însemna un bear. Ăsta în niciun caz nu e bear. Bun. Azi mete high supply. Uite, poți să intri aici pe Ultrasound Money ca să vezi ce se întâmplă. Pe ultimele 7 zile e în creștere aici, e în creștere. Ce se întâmplă? Când ai tranzacții multe, să zicem așa, pentru ETH, supply-ul e în scădere. Când nu prea mai ai tranzacții, supply-ul e în urcare, cum e în momentul față. Asta e 7 zile. M-ar interesa să văd, ia să vedem aici.
ce se întâmplă cu supply de la merge, splurge, hurge sau cum o să numește ăsta. După cum vezi, din ianuarie 2023, deci mai bine de un an și ceva, ești în declin pe supply-ul ETH aici, deci e deflaționist de vreun an și ceva. Ok, dacă observi. Acum ai un mic uptick aici, l-ai mai avut și în trecut, dacă observi pe perioada asta, de aici august 2023, la fel ai avut o urcare și apoi din nou cădere, iarăși urcare, iarăși cădere, iarăși urcare un pic. Încă bine. Dacă observi aici, ești minus 0,21. De supply-ul nu e în urcare de vreun an și ceva, dacă observi. De ce? Deoarece de la merge, de când ai avut merge-ul ăla, s-a băgat chestia că în momentul când ai tranzacții, o parte din tranzacția aia pe fiuri se va arde. Ok? Și cu cât ai mai multe tranzacții pe chain, cu atât arderile vor fi mai mari și supply-ul va fi în scădere și nu în urcare. Deci e un mecanism acolo. Cât de cât bine. Supply-ul a rămas bine la 120 de milioane pentru ETH aici de la... Bun, acum, dacă vezi supply-ul că urcă pe pozitiv, atunci ar fi o problemă. Dacă vezi că urcă spre regiunea asta de aici, ar fi o problemă. Totuși nu e atât de mare, având în vedere faptul de, nu știu, dacă e alte criptomonede care au inflație foarte, foarte mare, e bine. Ai nevoie poate de ceva inflație acolo, mai ales că Ethereum nu vrea să fie neapărat Bitcoin, vrea să fie în altă sferă. Acum dacă e de la burn, de aici, asta s-a întâmplat în septembrie 2022, ești un pic pe urcare de aici din câte vedem. Dacă e de la merge, de aici, da, din noiembrie 2022, ești în cădere, ceea ce este bine. Okay? Ceea ce este bine din punctul meu de vedere. Acum, da, pe zone de genul ăsta vezi că inflația urcă, deoarece nu prea mai ai multe tranzacții în momentul de față pe chain și acum supply-ul crește un pic aici, ok? Crește în momentul de față pentru dar e stabil și asta vrei stabilitate pe supply în momentul ăsta. Bun, mai departe. Bun, bine ai spus cât de bine. Sunt norocos, Melissa. Bun, mai departe, să vedem ce s-a întâmplat pe chat între timp. Mulțumim, Melissa. Perfect. Bun, nu pot să ajung din păcate. Ok, deci Ioana nu ajunge din păcate. Bun. Mai lăsați comentarii pe chat că imediat intrăm pe treabă. Vă pun, hai să începem să vedem ce eram aici pe Twitter. Vedem ce s-a mai întâmplat pe Twitter și apoi mergem mai departe. Pe Twitter aici, pentru cei care nu știu, acum un an de zile pe undeva în mai 2022 am cumpărat 10.000 de pizza care au fost donate către caritate cu un BTC care a inversat un pic istoria și CZ a dat aici un comentariu la acest post. O să-l vedeți aici comentariul lui CZ undeva pe aici, pe undeva. Puteți să-l vedeți, CZ. Momentan încă nu e CZ la pușcărie din câte am văzut, deoarece a dat ieri sau azi. Da, Happy Mother's Day, e ziua mamei astăzi, cică, la nivel internațional. Încă n-a intrat la pârnai, nu știu, interesant, vedem dacă intră încă sau nu, îmi pare că momentan nu. Oricum, CZ o să rămână o legendă în continuare, dar se apropie din nou anul. Anul trecut cât era Bitcoin? Vreo 24-25 de mii aici, în regiunea asta, acum e 60. Aș putea să cumpăr 20 de mii și ceva de pizza în momentul ăsta. Băi, e rău sau nu? Păi nu e rău din punctul meu de vedere, a dublat. Ai peste 100 și ceva la sută anual pentru Bitcoin, ceea ce e destul de bine. Bine, hai să trecem peste perioada asta și mergem mai departe. Aveți aici Real Daniel, să mă găsiți pe Twitter, care se numește X acum, desigur nu se mai numește Twitter. Când aștepți altcoin season de 2 ani și nu mai vine, îl vedeți aici pe Gigi. Acum a câștigat FCSB în sfârșit un titlu după 9 ani de zile. Eu sunt fan, de fapt eram fan Steaua în trecut, acum nu prea mai uit atât de mult la fotbal, mai ales în Liga 1, dar aproape a rămas încă acolo, să zicem, de suflet, să zicem, mai mult Steaua, care acum este FCSB, desigur, dar uite, acum e cu preoții, vezi, soluții extreme pentru altcoin season, aici, nu? Cam asta ar trebui, chemăm și noi, preoții, poate așa. Aici am zis că am donat 50% din haine, puteți să le vedeți aici, deci nu este fake, le-am donat de dimineață. Aici în Olanda e destul de ușor pentru donații, nu știu, în România, în București ar trebui să implementeze și asta, ar fi interesant de făcut și după cum vedeți aici le-am donat destul de multe. Bun, a fost Eurovizionul ieri, putem să vedem că e din ce în ce mai ciudat cu fiecare an. În sfârșit a luat și România o decizie bună să nu performeze. Având în vedere contextul geopolitic, acum e foarte complicat. Israelul a participat, anul trecut Rusia și în 2020 n-a participat. Bine că nu e chiar același caz Rusia cu Israel, dar totuși au omorât destul de mulți oameni în Palestina. Deci e cu duș întors. Juriu, ca să vă fac așa un rezumat ce s-a întâmplat la Eurovision, mie îmi place Eurovision mai
mai mă uit așa, mai pe zona aia de bătrânește așa, dar în mare parte ce s-a întâmplat, juriul a cam decis ca de fiecare dată ce se întâmplă cu câștigătorul și au votat pentru Switzerland, pentru Elveția, vezi, pace domnule, pace, Elveția care mereu este neutră, desigur zici că a fost aranjată și cred că oricum a fost aranjată, dar interesant că Israelul la votul publicului a ieșit pe locul 2 și la votul juriului a ieșit pe 15 sau 12 sau nici nu mai știu exact la cât a ieșit, deci nu prea bine din punctul meu de vedere, deoarece juriul cam i-a nenorocit pe cei din Israel. Din punctul meu de vedere, dacă le dai voie celor din Israel să concureze, bă, fii corect, mă, adică n-are nicio vină fătuca aia care a venit acolo și a cântat, știi? Adică de ce vrei să o faci politic, treaba politică, dacă puteai să o faci, ziceai de la început, bă, Israel nu concurează și gata. Odată ce ai lăsat-o pe aia să concureze, bă, melodia chiar a fost bună, din punctul meu de vedere să pe locul 2 sau chiar pe locul 1. Croația a fost furată și ea, Croația oricum trebuia să câștige cea mai bună melodie, dar asta se întâmplă la Eurovision. Din ce în ce mai ciudat oricum, în fiecare an, din ce în ce mai ciudat. Salut România că n-a participat, cu toate că n-a participat și că n-au avut bani. Eu cred că au avut bani, dacă Moldova a avut bani să ducă la Eurovision, cred că și România a avut bani, dar oricum așa ne-au luat la mișto de multe ori ăștia la Eurovision, deci mai bine să nu participăm, zic că e ok. Până când avem și noi unul de ăsta ciudat așa, bă, nu. Bun, la ce preț vedem prima dată Bitcoin? The state of the crypto market. Domnilor, asta ți arată ce se întâmplă în cripto în momentul de față. 2534 de voturi, mergem la 52.000 sau la 68? 50-50. Adică cam asta ți arată unde este în punctul pieței în momentul de față, de asta Bitcoin arată așa. Bitcoin asta dacă ne arată, ia să vedem, că se încarcă. Se încarcă. E păducă viața acestui laptop, încă vreo săptămână și scăpăm de el și a făcut treaba oricum. Vedem aici, da, deci Bitcoin stă în lateral, nu e un șoc din punctul meu de vedere, având în vedere că oamenii cred asta în momentul ăsta 50-50, adică e o împărțeală gravă, nu se știe în ce direcție, vă zic și eu imediat, desigur, că am zis, vă zic imediat ce cred că se va întâmpla de aici din punct de vedere al probabilității, dacă rămâneți aici, vedem. JP Morgan Chase, cea mai mare bancă din SUA, a anunțat recent că a cumpărat ETF-ul spot pe Bitcoin. Uită-l pe Jamie Dimon aici. Bitcoin is a fraud. What price did I get in at? Adică Bitcoin este un scam și apoi sună pe cineva și zice, întreabă, auzi, dar la ce preț am intrat? Adică face FAT pentru a cumpăra mai jos. Nu, asta este Jamie Dimon. Dar Jamie Dimon, desigur, este dirijat politic sau este dirijat din alte perspective. Adică dacă vine Larry, care e de la BlackRock și zice, bă, ETF pe Bitcoin să face, ce mai poate să zică Jamie, care este sub Larry, știi? Adică stă acolo jos. Și Larry se uită și poate îi dă știi? Adică poate vine Larry și zice deodată spre Jamie. Și Jamie n-are ce să facă, trebuie să deschidă gura să zică da, Bitcoin, ok? Așa merg lucrurile la nivelul ăsta. Dar hai să vedem, dacă mergem un pic aici, vedem ce a zis el în trecut. Ce a zis el în trecut despre Bitcoin. Dacă nu știți cine este Jamie Dimon, CEO de la JP Morgan. JP Morgan tocmai deține ETF-ul pentru Bitcoin, ăla care s-a aprobat la câteva luni. Hai să vedem ce a zis. Și recent, și acum 3 luni, și acum 1 an, hai să vedem ce a zis. Imediat vă arăt un video cu el. Ăsta frumos aici, dacă îl găsesc. Și îl găsesc imediat, ce l-am pus la bookmark și vă arăt imediat. Și cu Trump aici discutăm imediat. Bun, hai să luăm pe ăsta din Senat. Deci omul, fără scrupule, minte și în Senat. Hai să vedem ce a zis. Cu Warren, care și din nou Warren e foarte anticripto. Stai așa. I've always been deeply opposed to crypto, Bitcoin, etc. You pointed out the only true use case for it is criminals, drug traffickers, anti-money laundering, tax avoidance. And that is... Deci principalul lucru pentru Bitcoin că e folosit de criminali și pentru a evada taxele și toate astea. Asta a zis Jamie Dimon, CEO de la JP Morgan. Ia, mai aparte. Is a use case because it is somewhat anonymous, not fully, and because you can move money instantaneously, and because it doesn't go through, as you mentioned, all these systems have been built up over many years, know your customers, sanctions, OFAC, they can get bypass all of that. If I was the government, I'd close it down. Okay. I've always been deep. Ai auzit ce a zis? Dacă aș fi guvernul, l-aș închide. Asta era acum vreun an, nu știu, și ceva. Înseamnă că era frică, era acolo, ce mamă, vine Bitcoin peste noi, pierdem clienții astea, toți în Bitcoin. Nu se mai poate, domnule, opriți Bitcoin-ul ăsta, că așa fac, știi, democrația în SUA e când le place.
Că nu le place democrația, bă, democrația nu mai e democrație, trebuie să placă lui SUA democrația. Și îți dau cazuri, Huawei cu China, nu? Cu cea mai mare companie în China pe telefoane și alte chestii pe care le fac ei pe tehnologie, au făcut ce au făcut, au zis că noi suntem cei mai mari, cei mai tari, pe urmă SUA le-a pus taxă. Dacă vor să-și vândă nu știu, dacă vor să vândă, nu știu, 200%, 300%, dacă vor să vândă în SUA sau chiar i-a interzis din câte țin eu minte, deoarece nu poți să concurezi cu ei, deoarece sunt mult prea rapizi și se dezvoltă mai repede decât trebuie, știi? Deci democrația nu ne place. TikTok-ul, domnule, TikTok-ul, nu știu ce, frumos, bla, pe urmă, stai că e chinez, nu ne mai place. Când TikTok-ul a luat amploare, a trecut peste Facebook, Google și toate astea, ok, care și ele fac lucruri mai rele din punctul ăsta de vedere al social media cât face TikTok-ul, e compania ByteDance, nu ne place, ori o vindeți la noi, ori ieșiți, papa, la revedere. Democrația doar că ne place nouă. La fel și aici, ok? La fel și aici. Trăim într-un schem de societate, asta e? Într-un sistem schem de societate. Ăla e, în ăla trăim. Mai bine de atât, pare că n-avem momentan, că majoritatea dintre noi vrem să rămânem aici, nu? Și în sistemul cu dolarul, care desigur și el este un șam, și sistemul ăsta cu ăștia care controlează tot și democrația asta care de fapt e doar pe hârtie și când nu mai trebuie, în ăsta trăim, ăla e. Mai bun n-avem momentan, cel puțin acum n-avem mai bun de atât, dar ăsta e. Bun, deci asta a zis Jamie Dimon, să mai vedem încă una de la el. Sunt multe, puteți să căutați, sunt multe, foarte multe. Crypto. Ia, domnule, ia să vedem. Deci când zice Jamie Dimon ceva, de obicei e invers, dar când zice JP Morgan ceva, nu e de obicei invers. De asta Jamie Dimon n-a zis nimic de Ethereum. Bă, aș vrea să vină Jamie Dimon să zică Ethereum, un scam. Atunci e confirmarea totală că Ethereum va fi mare, ok? Momentan nu știu ce a zis, n-a zis nimic momentan, dar vedem, poate zice ceva. Crypto. If you mean crypto like Bitcoin, I've always said it's a fraud. No hope for it. Well, if they think they're a currency, there's no hope for it. It's a Ponzi scheme. It's a public, decentralized Ponzi. Crypto. Ok, deci da, ați văzut? CEO, acum ăsta cred că era un an jumate, 2. Dar mai și acum vreo 4 luni tot la fel. La fiecare conferință să zice Bitcoin este un scam. Acum JP Morgan, unde este el CEO, ce să vezi, bă, cum vine să explice acum? Să se ducă din nou în Senat, să-l întrebă din nou Yellen. Ți-ai schimbat opinia despre Bitcoin? Domnule Dimon, deoarece am aflat și noi ne-am uitat că ăsta, JP Morgan, unde este CEO, deține Bitcoin ETF. V-a schimbat opinia? O să-l întrebe cineva asta? Yes, dacă îl întreabă cineva asta. Nu? Asta ar fi interesant. El aia care oricum e și mama ei, e anti-Bitcoin și anti-crypto per total. Azi ce s-a mai întâmplat? Mai sunt câteva chestii interesante aici care se întâmplă. Vreți să vedeți ce crede Drunken Miller sau nu? Hai cu Drunken Miller, o lăsăm pe ultima. Ne uităm un pic aici la Trump. Hai să la Trump, la polul opus. Asta ar putea fi interesant. Dacă câștigă Trump sau oricine altcineva, cripto probabil va avea un raliu, deoarece poate să există un cadru legislativ în sfârșit pentru cripto. Hai să vedem. Thank you for the statement. Yeah, with the goggles on. A lot of the smartest people in crypto are moving their businesses out of the U.S. because they're scared of the U.S.'s regulations. Because Deci multe companii de cripto își mută, să zicem așa, companiile din în afara Statelor Unite pentru că nu există o reglementare în momentul de față pentru ele ca să opereze în fucking legalitate. Că asta ar vrea și Coinbase, asta ar vrea și Robinhood, asta ar vrea toată lumea, numai că nu există. Ce a făcut guvernul până acum? A dat în judecată Robinhood, Coinbase, Binance și le-a luat miliardele. A făcut banii? Dați la noi, tate, că avem nevoie la buget. Dar cadrul legislativ? Ioc. Ia, vedem ce zice Trump. of the hostility. Correct. Yeah, crypto is moving out of the U.S. because of hostility toward crypto. Correct. So what are you going to do to stop it? Well, we'll stop it because I don't want that. I don't want that. I want that. If we're going to embrace it, we have to let them be here. Ai auzit? Dacă totuși o să embrace crypto, adică dacă o să luăm cripto în brațe, bă, măcar să fie aici. Și are dreptate, mă, Trump. Acum, el clar face asta din punct de vedere al campaniei electorale. Nici el nu era atât de mult pro-cripto, dar măcar are oameni acolo care îi zice, bă, există un electorat destul de mare care nu o să voteze Biden deloc și nu o să voteze democrați deloc, din perspectiva ce s-a întâmplat cu cripto în ultimul an, 2, în SUA, ok? Și e cineva acolo, are oameni tineri pe lângă el, se vede, bine, și fisul care e mai tânăr și
și Donald Trump Jr. și celălalt, nu mai țin minte cum îl cheamă, care e super înalt, adică au oameni acolo care să-i zică, bă, vorbește și despre cripto, deoarece există o largă populație care ar vrea să reglementeze spațiul ăsta cât de cât decent pentru cripto ca să nu moară, știi? Bun. Yes, sir! Ok, deci Trump e acolo, e pe vine. Hai să vedem dacă mai găsim ceva aici, tot cu el. Ia stai așa. They are against it. The Biden doesn't even know what it is. If you ask Biden, sir, are you for or against crypto? What's that? What the? Get me off the stage. He's saying, get me off the stage. No, he has no idea. But look, Gensler is very much against it. The Democrats are very much against it. And I say this, a lot of people are very much for it. Probably a lot of the people in this group. And I'm fine with it. I want to make sure it's good and solid and everything else, but I'm good with it. And if you like crypto in any form, and it comes in a lot of different forms, if you're in favor of crypto, you better vote for Trump. They are against it. Bravo, Trump. Bă, Trump, poate el nu, per se, nu știe el ce se întâmplă cu cripto. Bă, dar are oameni pe lângă el care i-au zis de bine. Bravo. Points. Dacă ar fi să votez numai din perspectiva asta, bă, eu personal aș vota cu Trump, că na. Îți dai seama, alternativa este să rămână Biden, să rămână Gary și să nărocească spațiul de cripto până nu-l reglementa și a închide toate companiile de cripto care activează. Adică care ar fi alternativa, știi, între Biden și Trump? Nu prea mai e alternativă. Hai să mai vedem aici. Deci Trump, interesant, se mișcă chestia acolo. Câștigarea mandatului pentru Trump ar fi net pozitiv pentru cripto. Net pozitiv pentru cripto, ok? Spre deosebire dacă ar câștiga Biden din nou, ar fi net negativ pentru cripto, ok? Nu are ce probabil oferi o reglementare draconică în SUA. Să fie interesant în noiembrie pe alegeri. Bun, mai e ceva aici, un Drunken Miller pe care vi l-am mai arătat. Tot așa, un alt moșulică. Să vedem ce zice Trump despre taxe. Ar putea fi. Da, nu, lasă. Aici zice ceva despre taxe, n-are, zice că e aici de la Watcher Guru, zice instead of Biden tax hike, I'll give you a Trump middle class, lower class, business class, big tax cut. Deci dacă vine Trump, taie taxele. Asta zice aici, big cut. Deci eu zic că dacă vine Trump, din nou putem avea măcar un an de zile zona de bull. Zona de bull euforică, pe urmă crash masiv, deoarece democrații lasă un dezechilibru economic masiv, dar în primul an poate nu se simte și am putea vedea în primul an măcar ăla de bubuială și final. Și istoric ar trebui să fie și topul pe cripto 2025, nu? Ăla final. Și poate și pe cel pe acțiuni și apoi, nu știu, 4-5 ani de zile de criză economică, de aia masivă, de ne tărâm pe jos, nu? Sau ceva pe acolo ar putea fi. Dar vedem atunci spre alegeri. Asta. Drunken Miller. CNBC, dar cred că CNBC nu cred că ne dă. It's another, I think, issue of being, things are going well, and then we totally overspent in terms of fiscally as well in Bidenomics. Bidenomics, if I was a professor, I'd give them an F. Basically, they misdiagnosed COVID and thought we were going into a depression. The Fed did too. I worried about it too in early days. The Fed eventually pivoted, better late than never. Treasury is still acting like we're in a depression. It's interesting because I studied the Great Depression, and you had a private sector crippled with debt with basically no new ideas. So interventionist policies were called for and were effective. The private sector could not be more different today than it was in the Great Depression. Their balance sheets are fine, they're healthy, and have you ever seen more innovative ideas that the private sector could take advantage of now? You've got blockchain, you've got AI, you've got the whole thing. All government needed to do was get out of their way and let them innovate. Da, deci ce zice aici, dragă Miller?
că Bidenomics, adică economia lui Biden și cum a gândit-o el, destul de slabă și i-ar da, dacă ar fi la școală, i-ar da 4. Astăzi i-ar da 4 lui Biden, deoarece s-a înșelat cu COVID-ul, au redus dobânzile mult prea devreme atunci 2020-2021, n-a fost nicio criză atât de majoră cum s-a așteptat să fie în momentul ăla, ok? Acum au ridicat, a zis că foarte, foarte bine ce a făcut Jerome, cât de cât, un pic prea târziu, a ridicat un pic dobânzile și zicea el că ce trebuia să facă de fapt era să lase spațiul de inteligență artificială și cel de blockchain, adică cripto, să performeze, adică să evolueze și să facă locuri de muncă și să evolueze societatea, ceea ce n-a făcut. A făcut tot ce e posibil ca să oprească inovația pe cripto și cam tot în momentul de față se pun să oprească inovația și pe AI, ok? Statele Unite. Deci a făcut exact ce nu trebuia să facă și are dreptate, mă, dragă Milan. Acest boșoroc micuț aici pe care îl vedem, care e unul dintre cei mai buni investitori, dacă e să iei așa parcurs acolo lângă Buffett și lângă alții, destul de bine, dar are dreptate, numai că e dezastru și acest dezechilibru pe care o să-l lase administrația Biden e unul imens și oricine vine după el o să aibă probleme majore, gen Trump, ok? De asta, acum mulți zic că o să câștige Trump, dacă o să câștige Trump o să pice economia. De ce? Păi cum merge treaba? V-am zis că totul este un onzi. Este un onzi la naiba. Dacă te uiți la cine sunt cei mai buni investitori din istorie, cine e cel mai bun investor din istorie? E un, nu știu, Buffett? Păi nu e Buffett, dacă te uiți, sunt ăștia din politică, ăștia care sunt deja implicați în politică, care știu deja ce o să se întâmple și cumpără acțiuni, gen Nancy Pelosi, care e cel mai bun investor din istorie. Are salariul 160.000 pe an și net worth-ul ei total e câteva milioane, dacă nu sute de milioane, ok? Cum e posibil așa ceva? Vă dați seama că a investit în tot ce trebuia să investească, dar ăștia ce sunt? Hai să vă zic ce sunt ăștia. Ăștia sunt căluți. Se numesc căluți, da? Priviți-o la macro, da? Deci ai economia asta, ai pe Jerome Powell, care e, o păpușică mică și el în toată sfera asta, ai BlackRock, ai toate astea, ai partidele politice, nu știu ce, ai democrații, ai republicani, nu ceva de genul ăsta. În democrați și republicani ai căluți de la fiecare, fie că e căluțul lui BlackRock, fie că e căluțul lui Biden, fie că e căluțul la democrați, fie că e căluțul la care conduc, știi? Ei sunt oricum căluți, da? Ok. Căluții ăștia îi cumpără, știu dinainte toate știrile, știu că Nvidia va primi nu știu că Tesla va primi și cumpără opțiuni pentru acele acțiuni și fac foarte mulți bani, ok? Fac foarte mulți bani, deoarece știau dinainte, ca și cum ți-o dă servită. Eu dă lui Nancy Pelosi servită. Primește mesaj, da, Nancy, bagă acolo vreo 2 milioane, că știm noi că peste 3 săptămâni Joe Biden va aproba nu știu ce. Și pe urmă se duce la cer acțiune și face foarte mulți bani. Și ce se întâmplă mai departe? Păi, cum vin crash-urile în mare parte? Din dezechilibru economic, pe care desigur cei care sunt la guvernare zic, păi ce, avem an de alegeri, să vină criza în momentul de față? Nu, să duce la Jerome, vezi cum faci ce faci, nu știu ce, nu criză, să duce la sectorul privat, la date, le pe șomaj, toate astea, hai să aducem cât mai mulți străini ca să dăm bine la date, nu știu ce, ca să nu fie rău, știi, până la alegeri atunci, ca să avem și noi o șansă. Dacă pierdem, tragem preșul. Ce înseamnă asta? Îl sunăm pe ăla, câte acțiuni ai? Vinde. Îl sunăm pe ăla, locuri de muncă, taie. Îl sunăm pe ăla, și îți face criza. Dacă e nevoie, ți-o face, ei poate să o facă și mâine dacă au nevoie. Sau și peste o săptămână dacă au nevoie. Și peste o lună dacă au nevoie, ok? Contează cine, să zicem așa, e la putere și cine e la ciolan și cine e la butoane. Poate să o facă dăm buton. Dacă vine Larry și zice, ok, hai să facem criză, bam. Pe aia, fondul ăla, iese de acolo, scoate lichidat de acolo, sună 2, 3, 5, 7 parlamentari care dețin foarte multe acțiuni, vinde ăla, cădere masivă, bam! S-a dus economia în cap, criză economică, toată lumea, aoleu, ce-am făcut? Păi s-au printat bani, păi ai avut dezechilibru economic, păi ei au ținut-o, să zicem așa, artificial, păi toată lumea știu când să cumpere acum, au prea multe acțiuni și poate să facă dam la piață. E un șam, exact asta, deoarece dacă era în realitate, dacă era un cadru real, ăștia nu puteau să cumpere acțiuni, ăștia nu puteau să facă ce au făcut până acum, ok? Dar ăsta e sistemul în care ne aflăm în momentul de față, ok? Ca să înțelegeți cum stă treaba. Dacă pierd democrație, o să fie rău. O să fie rău pe termen median, deoarece ăștia trag firul. Au avut acces la conductă, au
luat gura la conductă, au pus-o, au sub de la conductă cât au putut, ok? Au pumpat piețele cât au putut să le țină pe spațiu de plutire. Când pierd, să trage placa. Bun. V-am explicat-o simplist ca să o înțelegeți, să o digerați un pic. Bun, mai era ceva pe aici? N-aș zice, cred că asta am vrut să vă arăt așa în mare, da, mai era asta. Ce se întâmplă mâine? Ce se poate întâmpla mâine? Azi vedem dacă îl găsim aici. Bun, deci mâine avem de la OpenAI, avem niște știri de la OpenAI. Se așteaptă ca OpenAI să demonstreze mâine un asistent vocal în timp real. Adică, nu știu, un Siri mai mișto, că deja oricum are ChatGPT, poți să vorbești cu ChatGPT, dar să fie unul mai realist, adică să știe și sentimentul și toate astea. Ok? O să fie foarte, foarte tare. Dacă asta o să anunțe mâine cei de la OpenAI până Sam Altman, recunoașterea vorbirii sau ASR audio text. Bun, și când șoptești o să știe recunoașterea vorbirii, la planifică să spună în continuare text, sinteza vorbirii audio. Bun, anul trecut am făcut asta, să dăm în engleză, că aici pare că n-arată extraordinar. Speech synthesis, aici, audio think 11 labs, bla bla bla. Last year I made a figure below to show how to make Siri Alexa 10x better. Deci un fel, ca să traducem așa la ce ne putem aștepta mâine, un fel de Siri Alexa, dar cu AI care, să zicem, știe mai multe despre tine. Adică tu ai putea, poate la un moment dat, să spui anumite date despre tine în ChatGPT acolo și ea să știe mai multe despre tine, adică să te cunoască pe tine individual. Și în momentul când vorbește cu tine, e ca și cum te-ar înțelege, e ca și cum ai vorbi, nu știu, ai face un AI Daniel Niță, care tu când îi zici ceva, ți-ar răspunde cum ți-ar răspunde pe live-uri, adică te-ar înțelege pe tine ca și client, deoarece îi dai anumite date despre tine. Cam asta ar vrea să facă. Și de acolo îți dai seama că o să plece o întreagă economie, nu? Pentru fiecare vedetă, pentru fiecare om care poate să-și facă AI lui, care să fie chiar ca el, să zicem. Nu? Și ceilalți să poate plăti la AI-ul respectiv ca să poată să vorbească cu persoana respectivă. Sau, dacă te uiți la industria de OnlyFans, același lucru, poți să ai AI OnlyFans sau poți să ai și iubite digitale și alte chestii. Deci o să deschide o poartă largă mâine dacă chiar asta vor anunța, dar rămâne de văzut. Acum, ați văzut că WorldCoin a început să crească și acum facem un overview frumos aici și intrăm și pe cripto imediat. Dacă vă place ce ați auzit până acum, nu ezitați, loviți butonul de like, deoarece live-urile astea întotdeauna dau tot când intru aici. Aveți butonul de like aici, uite-l aici. Uite-l aici. Toate super chat-urile vor fi făcute în câteva minute, suntem de o oră și 40 de minute, mai stăm vreo 20 de minute pe subiecte și intrăm în analize, în care facem vreo oră ceva analize pe piețe, dar piețele sunt un pic boring și ne dă șansa de a ne concentra mai mult, să zicem așa, pe macro și pe ce se mai întâmplă în sfera asta de investiții și în sfera economică, ok? Bun, aveți aici partea de Super Cea Minim 25, aveți desigur Patronul aici, aproape am terminat newsletter-ul marți, cel mai târziu va fi postat pe cel de pe Patron și o să fie pus și pe site. Apropo de site, găsiți aici danielniță.ro shop și imediat intrăm aici, puteți să vedeți danielniță.ro shop. Acum aveți plata și în cripto. Da, o să facă probabil Melissa un video cum să plătiți dacă nu știți, dar dacă sunteți în cripto și știți DeFi și astea și portofele, MetaMask și toate cele, puteți face și puteți merge aici, adaugi în coș, să vedem dacă o să adaug eu un coș rapid și să vă arăt unde găsiți. Aici, bam. Aveți și reducere 10%, 2 secunde, ca să vă arăt unde este modalitatea de plată. Bam. Ok, aici. Bun, după ce ați dat mai departe, aveți așa, Stripe plata cu cardul și aveți și Utrust plata cu cripto. Din păcate, uite, va fi redirecționat aici, imediat după ce îți dai plasezi comanda și imediat vă arăt mai departe, dar din păcate nu merge integrarea cu Exporter, n-am făcut-o cu celălalt portofel, 2 secunde să văd aici, dacă plasează comanda, dacă mă duce pe interfața care trebuie, imediat. Ok, bun. Deci dacă vedem aici, da? Dacă vedem aici destul de frumos, avem așa 300 de RON, payment, ID, bla bla bla, o să fie redirecționat și I have read and accept, bla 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 bla.
Imediat să punem un mail aici, indiferent, nu contează. Mail 234@gmail.com. Ok, unul la întâmplare, vedem dacă ne lasă, dăm let's pay. Unde ești? Să zicem în Olanda. Și o să-ți dea să plătești așa, wallet sau exchange. Poți să și trimiți din exchange-ul tău, adică poți să faci plata, nu știu, trebuie să dai pentru anoracul ăsta, dar mai sunt și tricouri, acum cred că tricourile ar fi relevante. Poți wallet, aici de exemplu, ai X-Portal. Eu l-am încercat, bă, nu merge. Am încercat, nu merge plata nici cu Utrust, nu merge UTK, nu merge nici cu eGold. Poate merge pe Multiverse DeFi Wallet, nu știu, uitați-vă voi. Dar MetaMask-ul merge sigur. Dacă apăsați pe MetaMask aici, merge, dar doar pe rețeaua Polygon. De ce? Păi Ethereum, știți foarte bine, fiurile sunt destul de mari. Deci când faceți plata, dacă vreți să cumpărați din MetaMask, cumpărați destul de simplu cu rețeaua Polygon, adică dați switch în MetaMask la Polygon. Și aveți aici foarte multe portofele pe care le puteți conecta pentru plată, puteți face plata, am foarte, foarte multe portofele de aici, dar cel mai bine merge USDT, USDC prin Polygon. Astea merg cel mai bine, ok? Cu cele mai mici fiuri, aia ar trebui să fie ținta dacă vreți să faceți plata prin cripto. Ar fi mers și Utrust și eGold, dar pare că nu merge conectarea momentan, nu știu de ce. Dar le puteți vedea aici, ok? Deci merge, uitați-vă voi acolo, intrați dacă vreți să plătiți cu cripto, o să fie cam tot ce se întâmplă și pe Patreon, o să fie mutat, desigur, și pe site ușor și să puteți avea modalitate de plată prin cripto, ceea ce e important pentru o comunitate din cripto. A fost că și Stripe acum, apropo, și Stripe-ul o să bage cripto, mai ales partea de Solana USDC, undeva din iulie, deci revin și ei puternic pe partea aia, ceea ce e destul de bine. Bun, s-a dat like la intrare, foarte, foarte frumos. Bun, un BLS a anunțat că prețul cafelei nu va mai fi luat în calcul când vine vorba de CPI. Interesant. Vreți să vorbim și despre asta? Vorbim, putem intra aici. Putem intra rapid, o să închidem toate zonele astea de aici. O să intrăm un pic pe calendarul economic, să vedem ce se întâmplă săptămâna asta și de-abia apoi mergem pe overview imediat. Okay? Bun, săptămâna asta avem așa, vedem dacă... Merge. Ok, avem așa aici. Bun, cel mai important avem la ora 5 ora României, vine Jerome Powell și vorbește. Asta marți. Deci marți, pe 14, la ora 5 vorbește Jerome. Nu e FOMC, nu știu, vorbește undeva la o conferință, habar n-am, nu ne zice aici Jerome Powell speech, că dăm pe el probabil ajunge undeva. Da, nu. Nu știm exact unde vorbește, că nu ne zice aici, dar vorbește undeva. Apoi, miercuri, o să avem din nou live, ca de fiecare dată, dar după inflație. Inflația o să fie la ora 3:30 ora României, bursa să zic de la 4, live o să înceapă undeva pe la 7 cel mai probabil. Se așteaptă așa, core se așteaptă undeva la consens 3,6, forecast-ul 3,7. Cred că o să vină în sfera asta, nu văd o mare urcare aici la core. Aș putea să văd totuși la inflația simplă, pe care o vedem undeva la consensul 3,4, am putea vedea poate un 3,5, dar nu mă aștept la o bubuială masivă pe inflație, mă aștept cât de cât la o stagnare acolo. Dacă vine bubuială, probabil piețele vor reacționa negativ. Ce ar însemna asta pentru dobânda de referință? Dacă inflația, să zicem așa, urcă destul de mult, tăierile nu mai sunt pe masă, nu? Asta ar fi concluzia. Și dacă tăierile nu mai sunt pe masă și piața s-a aștepta măcar la o tăiere, îți dai seama că ai volatilitate cel mai probabil negativă, deoarece piața deja a făcut pricing la o tăiere acolo. Deci așa am putea să o traducem. Mai avem... Aici, duminică, Jerome Powell speech, la fel, vorbește iarăși la 10:30 ora României, duminică, aici pe 19 mai și desigur evenimentul acestei luni va fi Ethereum ETF, care va fi pe 22 mai, ultimul deadline vom vedea acolo, plus desigur pe 22 mai vom avea și eventul Pizza Day la Vintage, uite cât de frumos, deci putem sta acolo împreună să vedem, plus Nvidia Earnings tot pe 22, deci 22 mai va fi o zi destul de foc. Bun, Adrian, ce dacă credul tău? Bun, Cătălin cred că răspunde cuiva de pe chat. 8 dobândă e mare, da, este mare, 8% dobândă. Arată tricourile, te rog, Top Shop-ul. Tricourile le poți vedea tu, intră pe linkul de mai jos și le poți vedea. Dă-i de scroll, cu Daniel cred că 10. Daniel 10 ai reducere 10% la tricourile respective. Puteți cumpăra și cu cripto acum, ok? Deși cu cripto. Dacă încercați de mai multe ori, poate o să dibuiți. Deci dacă folosiți MetaMask sau orice alt portofoliu, încercați desigur Polygon sau nu știu, dacă aveți capabilitatea puteți și Solana sau alte chestii, nu ETH. Nu
nu Bitcoin, deoarece acolo firmele sunt foarte, foarte mari. Puteți USDT și USDC prin Polygon, nici măcar prin ETH, deoarece firmele sunt mari. O întrebare, merită să fac un credit pentru investiții în cripto? Sună deja poziționat în piață din fostul bull market. Am făcut până acum DCA, sunt încă pe minus aproximativ 35-40%. N-aș recomanda un credit, mai bine sănătos decât pompat artificial, la fel și la sală, la fel și la YouTube pe care îl fac în momentul de față și la orice date mai bine reale decât pompate artificial, deoarece la un moment dat o să se vadă și posibil să ai probleme. Acum depinde de riscul pe care îl ai. Am mai explicat, dacă acel credit pe care îl iei, ce plătești tu pe lună, nu te impactează, dacă n-ai niciun fel de dobândă la el, ar putea avea un sens pentru a-l folosi pentru investiții. Dacă ai dobândă la el, dacă nu poți să plătești, să zicem așa, și nu e stabil financiar, n-ar trebui să te apropii de credit. Nu ar trebui să ai credite în general, mai ales cele care au dobândă. Dacă vreți credite cu dobândă, în afară, dacă e creditul de la casă, care și ăla trebuie să fie maxim 5% din punctul meu de vedere ca și dobândă, cei peste 5 e deja destul de mult, ar trebui să le închideți pe alea. Adică ăla ar fi primul pas pe care ar trebui să-l faceți în viața voastră, să vă închideți creditele respective unde aveți dobândă destul de mare. La cele fără dobândă, dacă nu vă deranjează, ar putea să le lăsați bine dacă și să folosiți banii respectivi în favoarea voastră. Bun. Daniel, care sunt zonele de buy și out pentru tine, Bell? Poate ne uităm mai târziu. Bun. În creștere rapidă, BRICS nu sunt încă entuziasmat de ce va face BRICS, sunt la în distanță de SUA și de Europa destul de departe din punctul meu de vedere. Bun, salutare. Învățați să vă puneți aseturi cripto și puteți lua bani împrumut. Da, dar nu este pentru oricine acea modalitate, deci există riscuri și acolo dacă piața scade destul de mult. Mulți nu înțeleg asta, adică orice iei, prin punctul ăsta de vedere, că e credit pe care le iei prin a-ți pune gaj aseturile de cripto sau a face orice tip de credit, există risc, ok? Asta ca să știe toată lumea de pe chat. Și în cripto, când iei un credit, când începi să iei credit, să zicem în cripto, între ghilimele, că folosești AAV, DeFi sau alte chestii, există risc de fiecare dată, ok? Dacă scade destul de mult și tu nu mai ai lichiditate ca să acoperi acel, să zicem, credit între ghilimele pe care îl ai, o să ți se închide poziția, să fie lichidat și o să pierzi banii aia acele monede pe care le-ai pus. De exemplu, tu pui 5 monede Ethereum ca să iei $500 sau apoi 10 monede Ethereum ca să iei, nu știu, 5-6 mii de dolari. Dacă ai o cădere foarte, foarte masivă, ți se va lichida poziția respectivă ca să poți să acopere creditul respectiv. Și asta e, dacă nu poți să-l acoperi, dacă nu mai ai fonduri să-l acoperi, și asta mulți nu-ți spun, ok? Atunci o să-ți fie lichidate pozițiile și o să pierzi acei 10 ETH pe care i-ai pus gași. Și o să rămâi cu 5.000, dar o să fii în pierdere. Bun, deci asta e pentru cei care au bani, mă. Asta cu a putea face pe DeFi împrumuturi pentru cei care au multe, să zicem așa, multe lichiditate în cripto. Nu e pentru oricine. Bun. E credit ca să plătești și plus că sunt dobândi și pe cripto, dacă nu știai. E credit ca să plătești dobânda pe lună și să investești tot odată. Când poți să investești lunar din ce câștigi. Exact. E mult mai sănătos așa, mult mai sănătos. Bun, salut de ApeCoin, ce spui? Mai merită acumulat, may see fine. Ape mi se pare într-o zonă cât de risc căzut aici. Bun, ce ar mai fi de analizat? Imediat ne mai uităm la câteva chestii. Îmi vine un nou proiect pe care îl puteți farma pe Binance. Ați văzut că Mega Drop-ul deja se listează mâine, Bounce Beat-ul. Probabil va fi o listare destul de decentă pentru Bounce Beat față de celălalt care s-a listat, Reds, care s-a listat destul de slab. Asta posibil să fie un pic mai bine. Și apoi mai avem Notcoin, care și ăla probabil o să fie destul de bun, doar ce a avut un hype destul de mare. Okay? Deci Mega Drop-ul, ce trebuie să faceți? V-am explicat data trecută, trebuie să vă blocați monedele BNB, ok? Pe 30 de zile, 60 de zile, 90 de zile, tot așa. Când le blocați pe 30, 60 de zile, 90 de zile, tot o să aveți parte și la acest Launchpad, deoarece Mega Drop-ul e separat de Launchpad. Launchpad-ul e mai mult, face parte din Binance, din produsul lor Binance centralizat. Mega Drop-ul e mai mult pe partea descentralizată de DeFi, ok? Ceea ce e interesant de văzut care dintre ele vor avea performanțe mai mari. Doar ce blocați BNB-ul, ce l-am blocat, deoarece l-am de ceva timp și nu mă ating de el, deoarece arată foarte bine graficul BNB în momentul de față, mai bine ca Bitcoin. Mai bine ca Ethereum, deci nu mă ating de el. În momentan l-am blocat pe o perioadă acolo și am la ambele capete. Dar hai să vedem dacă găsesc eu aici link-ul de la Binance, 2 secunde. Imediat ca să vă arăt.
Bun, mai sunt comentarii pe data, Teta, facem imediat, aveți puțină răbdare, imediat intrăm și pe analize. Bun. Vă prezentăm Notcoin Not pe Binance Launch Pool. Produceți Not prin staking cu BNB și FDUSD. Asta e normal, e ceva ce am mai văzut, ok? Bun, Binance, prima platformă care va lista tokenul menționat aici. Tranzacționarea începe pe 16/5 la ora 12. O să pun și pe Twitter mâine, ca să aveți mai multă vizibilitate dacă vreți să farmați asta. Dar nu e atât de greu, e similar cu ce am văzut pe precedentele. Bun, dragă binancieni, Binance este încântat să anunțe al 54-lea proiect pe Binance. Ultimele 7-8 au fost ok în afară de Rez. Rez nu prea a fost performanța dorită din punctul meu de vedere pe Binance. La început, vedem pe ăsta, probabil o să fie destul de bine. Un token comunitar care a integrat utilizatorul pe Web3 printr-un mecanism de minerii de tip Tap to Earn. Pagina web este estimată a fi disponibilă în 24 de ore. Utilizatorii vor putea face staking BNB, FDUSD aici. Ok, listarea va fi pe 16, deci câteva zile. Cam puțin de farmat. Da, joi va fi listarea, deci foarte, foarte puțin. Aici, hai să vedem, nu m-am uitat pe Tokenomics. Aici, rezerva maximă de tokenuri 102 milioane din câte văd sau miliarde, cred că miliarde. Recompense în tokenul launch pe 3 milioane, fonduri în circulație 102 miliarde, 100% din rezerva maximă de token, tot se bagă, tot notul în circulație. Interesant aici. Asta ar însemna la supply ăsta atât de mare. Care ar fi predicția de preț? Calculând-o doar așa, ar fi undeva între 003 și 0003 și 0005, ok? Adică între 2 și 5 cenți, cred, undeva pe acolo, dacă am calculat eu bine. Ar trebui să fie targetul pentru ăsta la listare, dar trebuie să mai atent pe el. Deci cu BNB, la fel cu FDUSD, care este un stablecoin, puteți face asta, puteți farma. Eu deja sunt acolo, deja farmez cu BNB de fiecare dată, vedem aici. Mi-a adus destul de multe reward faptul că am farmat pe Binance, mai ales în ultimele 6-7 luni. Vedem acum. Și ăsta va fi un nou test. Dacă vedem din nou că astea două proiecte, și mă uit foarte atent la launchpad-urile pe Binance, ați văzut Rez cum s-a lansat? Groasnic, dar era și în tandem cu piața. Dacă acum văd măcar, să zicem așa, un uptick și o listare decentă, care listările pe Binance, din ce am analizat eu, media undeva între 300 și 500 de milioane capitalizare la listare, dacă vedem din nou aceleași listări, 300-500, am putea zice, știi ceva, piața începe să-și revină ușor și am putea avea o reacție pozitivă. Deci mă uit destul de atent să văd ce se întâmplă cu astea două. Mâine Bounce Beach, pe urmă joi, o să avem și Notcoin ăsta. Da, o să dau desigur și un tweet mâine despre asta. Interesant. Asta a avut și un airdrop pe care puteți să-l luați prin cred că pe Telegram au ei un bot acolo, dar probabil o să vă explic mâine. Bun, ce alegi între SEI și SUI? Aș alege SUI. Eu personal și-am ales SUI momentan. Vedem SEI, dacă sucem mai jos, poate au și o poziție acolo. S-ar recomandate like sau Daniel o părere despre FED. Crezi că o să schimbe automat din Revolut? Mersi, respect. N-au anunțat nimic ce de la Revolut momentan, deci nu știu neapărat dacă o să schimbe, dacă o să te anunțe, că nu o să zică, nu mai poți să folosești FED, ok? Cred că o să anunțe înainte. Notcoin nu era de pe Telegram, exact, este cel de pe Telegram care are o comunitate foarte, foarte mare, deci cred că ăsta va avea hype destul de mare, ăsta Notcoin. Bun. Fă o analiză, te rog, pentru CRO, dar dacă schimb de pe UK în RO, nu voi mai avea probleme la alimentat contul de bancar de UK. Da, asta nu știu. Vrei să zici că dacă schimbi Binance-ul, nu? De pe UK pe RO, asta ai putea să faci ca să poți să intri în aceste launchpad-uri, da. Dacă încă mai ești, să zicem, cetățean în România, adică dacă ai buletin și reședință acolo, încă ai putea să o faci. Știi, ai putea să faci acest lucru, dar din nou nu știu exact cum. Cred că ar trebui să ai o bancă în România din care să faci tranzacția. Posibil băncile din UK să-ți blocheze tranzacțiile după. Bun. Deci da, ăsta ținem ochii pe el, probabil o să aibă o listare bună. Vedem Bounce Beat-ul și ăsta a fost destul de hype. Vine mâine, tranzacționarea pentru Bounce Beat va fi mâine. Mai era ceva aici, ca să intrăm pe grafice, mai era ceva, 2 secunde, cred că la Cointelegraph mai era o știre pe care probabil ați mai văzut-o pe internet, lângă ce, desigur, JP Morgan și Wells Fargo care au cumpărat
în cum a jucat Binance un rol cheie în arestarea suspectului de înșelătorie ZK Casino, care, da, asta a fost un scam destul de masiv. În ciuda arestării principalului suspect, unele dintre fondurile furate au continuat să fie mutate, sugerând mai mulți potențiali atacatori aici. Echipa de investigații în lanț din spatele Binance, cel mai mare schimb de criptomonede din lume, a jucat un rol cheie în conducerea forțelor de ordine în arestarea suspectului de înșelătorie ZK Casino. Acum, ei au ajutat destul de mult, dar cei din reglementare au o problemă că s-a tranzacționat prin Binance, deci e împărțită situația aici, dar clar net pozitiv pentru Binance, care ajută foarte mult la prinderea acestor infractori. Indignarea comunității pe scară largă a determinat mai întâi echipa de investigație și conformitatea criminalității din Binance să investigeze platforma de jocuri de noroc frauduloasă. Cercetătorii au folosit o combinație de metode de urmărire în lanț și informații cu sursă deschisă, OSINT, pentru a găsi atacatorul. La echipa de investigație Binance a spus că într-o exclusivitate am analizat toate contractele inteligente pentru ZK Casino într-un tip de studiu de rețea comportamentală pentru a afla cine s-a aflat în spatele contractului, dar și cine nu a fost semnatar din spatele acelor adrese. Deci, domnilor, pare că infracțiunile pe cripto nu prea mai sunt, nu prea mai scapă, nu prea mai trec neobservate în momentul de față și pare că cei care fac nefăcute sunt prinși mai devreme sau mai târziu. Trebuie să fii foarte bun în momentul ăsta ca să nu mai fi prins față de trecut, în care foarte mulți scăpau, să zicem așa, basma curată din furtul ăsta de monede. Acum sunt foarte mulți care atrag atenția asupra acestor schemuri, ceea ce este bine. Adică și asta trebuie să se întâmple, plus exchange-urile pare că lucrează din ce în ce mai mult cu cele din reglementare. Sunt exchange-uri centralizate, ce ai vrea să facă? De asta ai și DeFi pe care poți să-l folosești, ai și exchange-uri centralizate, când folosești Binance, când folosești toate astea, desigur, poți să ai aceste probleme dacă tu faci lucruri ilegale. Dacă nu, îți dai seama că nu o să ai mari probleme. Vă reamintesc că avem un sponsor pe canal și la XFi. Eu cumpăr criptomonede prin XFi. Tu poți să o faci dacă vrei și te uiți și vezi dacă îți place. Plus au o campanie cu cei de la Tada de vreo $15,000. Poți să intri la ei pe Twitter și pe site-ul XFi pe care îl găsești în descriere pentru a vedea mai multe detalii. Este un exchange românesc de criptomonede pe care îl găsești și pe el în descriere. Mai avem aici NordVPN-ul. Dacă sunteți fan NordVPN, eu am NordVPN și îl folosesc în săptămânal prin lucruri pe care le fac, nu știu, airdrop-uri, cripto, când mă duc până aeroport, prin alte zone, nu prea conectez internetul fără VPN, destul de des, mai ales pe telefon îl folosesc. Aveți aici Daniel Niță în Ro Shop și Daniel Niță pe site, puteți să găsiți știri și o să fie din ce în ce mai multe postate în secțiunea știri. Aici, dacă mergeți pe site și aveți aici tot, dacă vedeți pe site, o să curg aici toate lucrurile interesante. O să avem și dashboard în curând, aveți puțină răbdare deoarece o să fie din ce în ce mai interesant site-ul, dar până la urmă îl găsiți aici, da? Dacă mergeți, aveți secțiunea de știri și le puteți găsi aici, știrile o să fie din ce în ce mai multe, plus vedem săptămâna viitoare dacă își face debutul Melissa pe canal cu un video, rămâne de văzut, dar cred eu că o să fie top de top. Cred că o să fie top de top, nu știu. Cred că odată ce Melissa o să apuce ca lumea de YouTube, cred că are și șansa să-l depășească pe Daniel Niță. Mai ales la calitate pe video. Bun, mai departe. Deci găsiți toate linkurile în descriere. Hai să mergem pe grafice. Deci am trecut de toate astea, am făcut overview destul de clar și bun. 2 ore aici. Forța, am vorbit și despre mentalitate, am vorbit despre tot. Aveți toate pârghiile necesare pentru a ști să vă poziționați, să aveți o idee clară despre investiția, ști în ce investiți și să aveți rezultate pe termen lung. Asta vreau de la voi. Eu nu vă dau ce vreți voi. Da? Adică nu vă zic ce vreți voi să auziți, ci ce aveți nevoie să auziți, ok? Asta facem aici pe canal. Ce cred eu că aveți nevoie să auziți pentru a reuși pe termen lung. Nu mă interesează fluctuațiile de o lună, 2, 3, 5, mă interesează termen lung pentru voi. Bun, dacă nu suntem aici pe piață, hai să suntem pe piață, intrăm pe piață un pic. În România deja e ora 10 și 18 minute. Arweave, foarte bine, foarte bine. Am intrat pe Arweave, e în portofoliu de bază, el va fi updatat săptămâna viitoare, plus newsletter de vreo 40-50 de pagini, plus acțiuni, plus tot în ce investesc, va fi updatat săptămâna viitoare. Săptămâna viitoare va fi și live trading pe Patreon, aveți linkul în descriere. Dacă vreți să așteptați, el va fi
pus și pe site acest newsletter și îl puteți cumpăra chiar și cu cripto de pe site. Până când nu e gata dashboard-ul, încă nu pun și videourile pe care le pun pe Patreon pe site, deci probabil mai durează câteva săptămâni, dar vor fi și ele puse odată ce accesați acel newsletter, ok? Bun, deci Arweave aici plus 6%, încă n-am mai vândut din el, am vândut prima dată 10% la $38, nu mai vând. Următorul target ar fi un 70-80 pentru un 10% și apoi peste 100 vorbim. Dar foarte bine poziționat, ați văzut că au scris aia de la ce publicație, nici nu mai știu. Bloomberg, ceva așa, care habar n-au de cripto, au scris că Arweave n-are niciun fel de relevanță, este un blockchain fără relevanță. Dacă Arweave e fără relevanță, păi ce mai are relevanță dacă datele astea descentralizate în care orice se pune pe blockchain-ul Arweave rămâne forever, n-are niciun fel de relevanță? Ce are? Asta e întrebarea. Ceva pentru mine e un long term play, dar desigur o să mai execut dacă urcă mai sus, mai spre zona de 100. Rune aici, momentan nu pot să mă ating de el, Rune ar fi interesant sub $2, foarte sus în momentul de față 6 în zona asta. Mă interesează mai mult Axelar, deci Axelar e pe lista mea, că mă întreba cineva ce e pe lista ta? Păi e Axelar, e Ondo, poate Rio, astea 3 sau două mari, Axelar și cu Ondo, astea ar fi. Bun, Rune aici, prea sus, mai repede m-aș uita un pic pe Axelar. AMX-ul era acolo pe listă, am luat celălalt BIM, am BIM momentan, care și el aici un pic suferă undeva la 2.3, chiar în zona în care am intrat prima dată în BIM undeva la 0.023, m-ar mai interesa 0.15 pentru BIM cel mai probabil dacă s-ar duce în regiunea respectivă. Fetch-ul, bine, am intrat în 0.5 în Fetch, încă las poziția aia, m-ar mai interesa Fetch dacă ar veni spre $1. Acolo aș mai adăuga la Fetch AI dacă ar mai veni, dar Fetch, long term play, având în vedere că se schimbă în ASI, având în vedere că vine tot valul ăsta pe AI, care da, posibil să fim la un top local, dar cred eu totuși că va continua cu timpul. Cred că ASI ar trebui să fie o expunere acolo, mai ales pentru mine în portofoliu, cât de cât în portofoliu de bază, unde și e în momentul ăsta. Bun, altceva. Doge Alano, nu prea am expunere pe meme coin-ul, cine știe, poate să mă uit pe câteva acolo, 0.14, WIF-ul aici minus 3%, WIF-ul încă destul de sus ăsta, sub $1 poate ceva relevanță pentru WIF, aici mult prea sus, chiar că se duce mai sus, nu mă interesează. Dar Injective mi-am reluat poziția în zona de 21, m-ar mai interesa Injective, ăsta am o medie, cred, intrasem prima dată în zona aia de 6-7, acum având în vedere că am vândut, regiunea de 38 am reluat, regiunea de 31 am făcut această mutare, probabil de prețul meu mediu undeva 5, poate un pic sub 5, deci stau destul de bine. M-ar mai interesa, poate dacă ar veni în zona de 15, 14-15 pentru Injective, momentan nu, lăsăm acolo, stăm pe el, nu, n-am niciun fel de grabă pentru el. Arbitrum 0.99, primul entry 0.76 pentru Arbitrum, dacă Arbitrum mai vine în regiunea de 0.76, bine. Acum, din punctul meu de vedere, sub $1 sau un preț mediu de $1 pe un potențial DCA pentru Arbitrum ar putea fi ok. Ar putea fi ok pe termen median pentru RB aici. Un layer 2 destul de interesant și cam cu cel mai mare TVL, Total Value Locked. Deci bine, un preț de $1 posibil să fie decent pe termen lung pentru asta, apoi m-ar interesa mai mult înapoi în zona aia 70, poate 70-80 de cenți pentru Arbitrum. Render, am vândut zona de 11.2, n-am reluat poziția când s-a dus în 6, nu știu dacă a fost 5, nu mai țin minte exact, dar n-am reluat poziția, las în continuare Render, nu mai vând. Următoarea zonă de sell ar fi dublarea pentru Render, adică peste 20, cam acolo m-ar mai interesa să mai vând ceva Render, până atunci nu mă interesează, dar am răbdare pe el și las acolo, deja oricum am retras un pic din el. ICP-ul 11, atât timpul menține 10 ok, sub 10 ar putea fi problematic deoarece se întoarce în bear market. Ce mai vedem pe aici interesant? Bine, am zis de el, Gala nu mișcă oricum din ciclu vechi, o să fie cum greu pe Gala. Cred că și Gala va avea un rally la un moment dat, dar nu-l văd mai mult de 15-20 de cenți overall pentru Gala. Greu. Inflație, tot ce trebuie, are contracandidați, are BIM, are AMX, are alt ciclu în momentul de față. Teta menține aici aproape $2. Încă ok, atâta timp când menține 1.5 în regulă. Sub 1.5 problemă. Sub 1.5 problemă pentru Teta, am răbdare pentru ea, pentru DCA, pentru Teta vorbim de când trece de 5
pentru Theta, ok, în zona aia, am încă răbdare pe Theta, nu mă grăbesc nicăieri. Ondo, aici îl vedem în 79, hai cu el 50-60 de cenți pentru a marca o poziție acolo, dar a stat destul de bine. Cred că ăsta se va tranzacționa măcar în $2-3 la un moment dat, poate chiar 5. Deci Ondo mi se pare decent. Acum, per probabilități, desigur, ăla ar fi un target real, spre $5 pentru Ondo. Dar sper să-l prind un pic mai jos. Sei, în regiunea primă de buy, să zicem așa, 0.4-0.5 ar fi. Dar m-a interesat mai mult SUI. SUI nu-l văd pe aici. Ar trebui să fie pe undeva pe în range ăsta. Nu-l văd momentan pe SUI, dar dacă e revenim la el, mergem poate pe grafic. După ce trecem de Bitcoin și facem analiză din nou pe toate. Bun, vine narativa campionatului european. Ce vezi, Algo și Chiliz? Uite, asta nu m-am gândit să știi. Ar putea fi cât de cât interesantă treaba, nu? Pentru Algo și Chiliz. Poate ne uităm dacă avem timp. TLB-ul a revenit din morți de undeva. Sub 100 era regiunea pentru TLB. Telor încă rămâne acolo destul de valabilă regiunea aia, dar nu mă interesează atât de mult. Pepe Coin 30 aici la 100. UMA, pe urcare aici, ăsta e foarte volatil UMA, ba sus, ba jos. GF undeva la 7,7, SFP-ul 2,7, are CME-ul 4,6 pe scădere, Rose aici pe scădere și un pic, PIS-ul aici undeva la 45 în regiunea în care am cumpărat prima dată PIS, nu mai mă interesează și a scos cât de cât banii PIS-ul, poziția aia pe PIS, având în vedere că am luat airdrop-ul respectiv pe care nu mai simte pe ce a fost. Pe ce a fost, am uitat cum îi zice, oricum e o monedă destul de mare. Care a fost airdrop-ul de la PIF pe staking. Acum ar mai interesa 20 de cenți, sincer să vă zic, aici pentru PIF. Nu mai acum reacumulez regiunea asta de 45 pentru PIF. Manta deja am mai luat 1.516, m-ar mai interesa sub $1. Aici nu mă mai interesează Manta, facă ce o face. Dacă se duce sub $1, mai interesează, dacă nu poate să scad prețul mediu pe ea. Bun, altceva, Axelarul, da, Axelarul n-am luat poziție la momentul oportun. Acum ar interesa și aici 70 de cenți pentru Axelar. Îl aștept un pic regiunea respectivă pentru Axelar, momentan nu mă interesează aici, vreau un pic mai jos pentru el, un pic greedy. OM, Wormhole, da, Wormhole și-a scos PIF, să zicem așa, treaba pe acel airdrop. Încă e valabil PIF, având în vedere că e cam singurul care ar putea fi, să zicem așa, pe teoria aia de Chainlink, okay? Chainlink, PIF, acolo împreună. Bun, unde eram? Alt layer, aici îl vedem și pe un pic pe cădere, AMX, DIMU de la asta a fost un pic de pump aici pe DIM, dar atâta timp cât DIMU nu rea măcar $3,5, e bearish, n-avem ce vorbi. La fel și Manta, atâta timp cât nu rea 2.2, bearish în continuare pentru el. Vedem regiunile de acumulare, următoarea ar fi undeva sub 1, nu mai mă ating de ea până când nu atinge sub 1, deoarece dacă mă ating constant, pe urmă nu mai am lichiditate pentru un DCA real pentru ea. Zeta aici a fost o surpriză cât de cât frumoasă, Zeta Chain acum pare că dă un pic înapoi, 1.62, totuși menține bine aici. Zeta peste 2, la fel ca Manta, acolo poți să te entuziasmezi, sau măcar peste 1.8 pentru Zeta ar fi realitatea. FTT-ul, după ce a zis că dă bani înapoi celor care au avut banii blocați atunci în FTT, pare că urcă, oricum asta o să fie un meme, la fel ca Terra Luna, la fel ca celelalte, probabil vom avea ceva surpriză acolo, încă le țin în portofoliu pentru momentul ăla în care poate revine comunitatea Terra Luna, care se pompeze și FTT, se pompeze și Luna Classic și Terra Luna simplă. Bun, cam atât overview aici, top 300, nu știu dacă vrem să ne apropiem, mai repede mergem pe grafice, doar ce lumea să culcă, nu că e duminică seara, oricum îl vedeți în reluare, o să aveți și timestamp, că se plâng mulți de timestamp, mâine, probabil mâine după amiază, mâine seară. DESO aici, $20, entry-ul pe DESO, am și vândut o parte masivă de DESO, 50% din DESO la 30 ceva de dolari, dacă țin eu bine, $38 pe DESO, nu cred că mai mă interesează dacă nu se duce sub 10, unde am și-am luat prima dată poziția. DESO și-a făcut treaba, am vândut o parte destul de bine din ea, restul vedem. Trump aici, un meme coin interesant. Dacă Trump ar veni măcar spre 3, poate ar fi interes gen MAGA, care ar putea avea raliu și Bowden. Bowden și cu MAGA, astea două meme coin-uri care sunt așa mai hot în momentul de față. Așa, altceva ce mai avea? APU aici, POCT, A0, care nu performează deloc, dezamăgire masivă aici pentru A0, bine că am decis să nu iau o poziție în A0. 0.82 ar fi poate realistă zona de 0.6-0.7.
Ce mai e interesant? Hive pe aici, nu prea mergem în top 300, dar pare că asta am putea să ne uităm un pic. High aici undeva un pic pe urcare, 484 High Street. Asta peste 5 ar putea fi destul de bullish. Peste regiunea Saga. Saga aici, top 300 pentru Saga. Mi se pare că face mai multe lucruri, de exemplu, decât Manta în momentul de față, cu toate că poate nu e pe aceeași regiune sau ca DIM. Adică Saga pare că mișcă mai bine din punctul meu de vedere. Apropo, dacă ați fost staker pe Saga, intrați la ei pe Twitter, deoarece vă puteți lua un airdrop, care eu am făcut staking la cât, nu știu, nici nu mai țin minte, peste vreo 200 de Saga, ok, și am luat vreo 30 de Saga, ceva de genul ăsta, la 200 de Saga, ceva pe acolo, nu mai țin minte exact, dar mergeți la ei pe Twitter, adică ce am mai farmat, astea le-am pus la staking și posibil să mai vină, că l-a fost Volt 1, dar mergeți la ei, la Saga, așa puteți lua link-ul real, dar uitați-vă să fie Saga, nu vreun scam de site. Cum vă dați seama, păi fie sunt eu follower la ei, fie sunt alții follower la ei, asta, Saga XYZ, liniuță, așa îl găsiți și are asta, bifa aici, ok? Și dacă mergeți aici, da, tipa asta interesantă, nu știu, Saga mi se pare un pic undervalued aici, având în vedere faptul că au chestii care vin destul de bine și uite aici, one month into the mainnet, bine, spre deosebire de piața pare că nu prea, totuși e în top 300 aici Saga, ciudățel. Unde era link-ul? Că asta mă interesează. Dacă dați scroll, uite asta, claim plus airdrop.saga.xyz. Dacă l-apăsați pe ăsta și ați făcut staking pe Kepler, pe Saga, intrați aici și puteți da claim. În vreo câteva zile o să vă vină și monedele după ce dați claim de aici, din regiunea asta. Deci asta să fie clar și puteți intra aici pentru, dacă ați fost staker pe Saga, vă puteți lua, să fi făcut peste 101, cred că peste 101 Saga trebuia să puneți ca să fi luat acest airdrop pentru Saga. Bun, mergem mai departe. Saga pare unul undervalued aici, cu toate că în zona de high risk, dacă te uiți pe Saga, dacă nu pic pe Saga aici, înainte de Bitcoin. Saga e market cap mic, dezvoltarea e bună, comunitatea e bună, dar graficul arată așa. Înțelegi ce zic? Graficul arată așa. Bullish era dacă îți menținea regiunea de 3, acum e sub 3. Ce vrei să vezi aici e destul de clar. Vrei să vezi că asta să fie fake out de aici, din range-ul ăsta, să-ți rea ce nivel? Nivelul ăsta ai vrea să ți-l rea, 3.24, și apoi putem vorbi fake out aici și apoi remontada în regiunile de sus. Momentan, da, e risky play, chiar dacă, uite, ai ceva volum care vine aici. Totuși, dacă o iei pe capitalizare, e în top 300, adică în top 300, foarte scăzut față de altele care sunt în top 200 și nu prea mișcă similar cum mișcă Saga pe dezvoltare și update-uri și alte chestii. Bun, trebuie să te 1.400, dacă ne mai uităm și un pic aici. Hartul îl vedem și pe el aici undeva la 2 cenți, trebuie să menține 1.8 neapărat, adică 1.8 complicat pentru hart, trebuie să menține regiunea asta de aici. Nici U n-a spart 10 cenți, cred că o să ajute mult dacă U o să performeze și o să spargă regiunea de 10 cenți, zona aia probabil și hart va avea expunere, dar e și piața cum e, poate venind acum spre earnings-uri, spre Nvidia, poate mâine când va anunța ce va anunța CEO de la OpenAI, Sam Altman, atunci am putea vedea și aici ceva mișcări de la hart în tandem cu piața. Bun, dar s-a ținut bine pe dump, ceea ce a fost bine, s-a ținut cât de cât bine în regiunea asta de 2 cenți, trebuie să mă ține ca suport aici. AI undeva la 4,3 și ăsta destul de jos aici, momentan 1,13, sub 1 sleepless AI ar fi interesant. ASU nu prea mai face mare lucru, Rai un pic pe Paps ăsta care a fost pompat pe socials destul de sus și el, Alf și tot așa. Bun, cam atât. Aici să mergem pe analize, că e târziu domnilor, e târziu. Între timp, butonul de like aici, nu știu câte like-uri s-au strâns, ia să dăm un refresh. Dăm un refresh rapid. Imediat, 1K deja. Much love deja 1K aici, dacă n-ați apăsat butonul și vă place conținutul aici pe care îl livrez, atmosfera, tot aici găsiți butonul de like, așa puteți duce mai departe acest conținut în algoritm, așa puteți zice, da, ne place și susținem treaba pe lângă toate chestiile astea de aici pe care le puteți face. Dacă vă luați abonament la NordVPN, vreți pun link-ul ăsta de afiliat, aveți și voi reducere și eu, sau la XFi sau de exemplu Bybit aici că primești bonus dacă te înscrii, sau Binance de sigur 10% din fee-uri, Ledger, Trezor, toate astea. Bun.
Mai departe, am zis că ne întoarcem la piață. Da, Bitcoin. Hai să dăm. Bitcoin pe 4 ore. Moarte clinică. Moarte clinică aici. Moarte clinică. După cum ați văzut, 50% dintre respondenți cred că mergem în 52.000, 50% cred că mergem în 68.000 de dolari aici. Voi ce credeți de pe chat? Vedem 68.000 sau vedem 52.000? Având în vedere trendul, probabilitatea e poate pentru urși aici, nu? Având în vedere trendul din regiunea asta, dacă e să o iei pe analiză tehnică clasică. Și te uiți la analiză tehnică clasică, zice așa: minim în scădere, maxim în scădere. Adică nu-ți dă trendul ăsta nicio să zici, bă, gata, știi ceva, de aici mergem în regiunea asta de 68.000. Adică nu-ți dă această tendință. Dacă te uiți strict așa, din punct de vedere al price action, din punct de vedere al structurii, zici, bă, suntem în structura asta cât de cât bearish aici, ai putea avea, să zicem, range-ul ăsta de 52.000 ca un potențial target per probabilități. Știind totuși Bitcoin, asta e chestia. Știind Bitcoin, pare, din punctul meu de vedere, probabilitatea mai repede de 68.000 prima dată decât regional de 52.000. Am în vedere Bitcoin. Dacă ei să ștergi cu buretele analiza tehnică clasică, zici, bă, și aici ai fi avut target, când erai în regiunea asta, și aici ai fi avut target mai repede regiunea asta de aici, de 37.000, sau 37.000 până la regiunea 35.000 și n-a atins-o. Ți-a dat senzația că da, ți-a urcat regiunea asta și pe urmă ți-a reacumulat și s-a dus mai sus, din nou și aici la fel ți-a dat senzația că poate vezi 48.000, nu s-a întâmplat. Bun, aici în range-ul ăsta similar a făcut, aici a stat un pic mai mult în regiunea asta, că vedem, zona de 24-25.000 dacă mai țineți minte aici, ok? Dar de ce a stat atât de mult aici? Pentru a da pieței senzația că de fapt mergem aici dacă mai țineți minte. În regiunea asta de jos, de 21.000, de 19.000, adică știți foarte bine că multă lume era bearish aici, nu eram bullish aici dacă mai țineți de 25.000, targetul era că da, acum nu aici merge mai sus. Din fix perspectiva asta că marea majoritate era aici bearish, ok? Era bearish spre range-ul ăsta de jos. La fel și aici, dacă e să luăm același caz, marea majoritate când eram în 37-38.000, aveam targeturi aici în 35 până în regiunea asta de jos de 33. Aici era marea majoritate, era bearish și în range-ul ăsta de aici. Acum e o mică diferență, de asta încă prețul oscilează aici și nu face nimic. Doar ce ești în stalemate. Dacă intri pe Twitter, contează foarte mult. În cripto contează foarte mult sentimentul pieței. Ok? Contează foarte, foarte mult sentimentul pieței. Dacă intri pe Twitter acum, fix asta o să vezi. Content 50% care zice că e bullish și content 50% care zice că este bearish. Ok? Dacă e să zicem cum ar fi contentul, poate un pic în favoarea taurilor din ce am văzut eu. Nu știu, poate mă uit în lucruri din zone diferite. Dar pare că contentul cu un 55% pare că ar fi ca multă lume să aștepte aici. Mai multă lume să aștepte aici decât aici. Dar pare că e mai mult un stalemate de 50%. De asta piața stă aici. De asta piața stă aici, deoarece trebuie să vadă, să zicem așa, market makerii, care e tendința. Dacă stăm mai mult aici în regiunea asta, poate mai retestăm un 57-55, range-ul ăsta de aici, păi marea majoritate ar zice, dacă mai retestăm range-ul ăsta de aici, că da, urmează 52-51. Asta ar fi frumos. Deci frumos ar fi să stea din nou aici, să vină din nou să se 59.000, 57.000. Aici marea majoritate, da, atunci un 60% ai avea aici, că majoritatea ți așteaptă 52.000, 51.000. Și atunci ai putea să joci același joc pe care l-ai jucat aici în range-ul ăsta, în care ai făcut deviație sub regiunea de 40.000 și mai sus. Dar momentan încă nu o văd. Adică momentan de asta nici nu ieșim din regiunea asta, deoarece oamenii sunt foarte, foarte egali în a fi bearish și a fi bullish în range-ul ăsta de aici, de asta prețul încă, market maker încă nu știe ce să facă din regiunea asta de aici. Dacă te uiți pe lichidări, ai avea ceva lichidări destul de mari dacă prețul urcă în 68.000, dar ai avea și ceva dacă prețul se duce sub 50.000. De asta, din punct de vedere al teoriei jocurilor și al psihologiei, dacă ăsta pică de aici, vine regiunea asta, probabil nu o să țină. Ok? Și vă zic de acum. E mult prea ușor. Adică avem două teorii în momentul de față. Asta de aici, nu? Și asta de aici. Dacă o vedem pe asta cu bottom în 52, eu nu cred că o să țină. Okay? Eu nu cred că o să țină. Deoarece multă lume se așteaptă la bottom aici. Uitați-vă pe Twitter, pe astea. Multă lume se așteaptă. Bottom aici, moon. De obicei nu se întâmplă asta. Fie se întâmplă bottom aici, cu dublu subsol, în regiunea asta și merge mai sus, fie stă de aici în lateral și nu mai pică în range-ul de jos și moon în range-ul ăsta, fie
pică aici, în regiunea asta, face un bounce și se duce în 44.000. Deci, ca o concluzie, dacă vedem range-ul ăsta, ca o concluzie mică pe acest scenariu în care vedem regiunea asta, dacă văd range-ul ăsta de aici, din punct de vedere, nu o să țină. Okay? Nu o să țină și o să vedem regiunea de 44-45.000 de dolari. Eu așa-l văd. Acum, dacă mergem pe weekly, mai vedem o confirmare. 55 EMA-ul, care nu e în 51-52 de mii de dolari, ci este în 44-45, ok? Deci, așteptați-vă că în momentul în care Bitcoin se îndreaptă spre zona și pierde zona de 56-57 de mii, așteptați-vă la un mic bounce din regiunea asta, toată lumea să entuziasmeze și apoi să vedeți 44 de mii, ok? Probabilitatea e asta, nu e asta din punctul meu de vedere, ok? Dacă e să o luăm pe probabilitățile mele personale în momentul ăsta, probabilitatea reală e să nu vezi neapărat 51-52 de mii, asta e probabilitatea mea și asta e scenariul meu, ci poate de aici fie să facă direct Moon în regiunea asta de 68.000, poate 71 spre final de lună, fie să-ți mai încerce o teorie încă o dată aici, 55-56.000, în care mare parte va deveni bearish din nou și asta mi-ar plăcea să văd. Ok? Toată lumea targeturi aici, nu se întâmplă, mai departe. Când se atinge targetul ăsta o să devin bearish. Okay? Când se atinge targetul ăsta o să devin bearish și vedem atunci ce decizii iau. Dacă se atinge targetul ăsta o să devin bearish, deoarece nu asta face piața. Nu asta. Adică e mult pe aici, te uiți acum, da, 52 de mii Moon. Nu asta face piața. Dacă mi-atinge nivelul ăsta, cel mai probabil vă vedem 44 de mii și probabil bounce de aici, probabil în lateral aici în regiunea asta. Dar probabilitatea ca să fiu clar și concis pentru toată lumea, să nu mai zic că, bă, Daniel, nici a zis că merge în sus sau în jos, ok? Eu vă zic doar teoriile ca voi să fiți pregătiți pentru ele în caz că se întâmplă. Dar probabilitatea mea, în procentaj de 60% în momentul ăsta, că vorbim de probabilități, n-are nimeni globul de cristal, e fie bottom în range-ul ăsta între 59.000 și 61.000, fie un nou retest în range-ul ăsta de aici, ok, da, 55, poate 55.000 cu un mic minim sub regiunea asta și de aici remontada, ok? Și de aici remontada. Cam asta. Încă mă aștept ca din regiunea asta de aici să ieșim în sus per probabilități. Dacă nu se întâmplă, desigur, că se poate să greșesc și o să vin să zic, greșesc. Ok. Nu mă aștept ca regiunea de 51-52 de mii să țină, ci mă aștept aici, unde a fost și primul meu sell pe Bitcoin, dacă mai țineți minte. Acum întrebarea e, dacă vedem asta, începe bear market-ul sau nu, nu neapărat. Vreau să văd reacția de aici, a pieței, și vreau să văd dacă menține suport aici, se îndreaptă spre 52.000 și menține 44 cu un week, ok, în regiunea de 55.000 și apoi îmi revine în 48.50, ar fi ok. Dacă totuși văd că stă stabil aici, mai testează mai mult o regiune asta, atunci vorbim de alte scenarii și alte probabilități. Întrebarea e, o să-mi reiau poziția pe Bitcoin dacă revin aici? Răspunsul este da. Ok. Răspunsul este da. În scenariul pe care îl văd eu momentan, răspunsul este da. Dar, dacă îmi reiau poziția aici și văd bounce în regiunea asta, okay, eu vă zic să fiți pregătiți de acum încolo să nu mai aveți, să zicem așa, dubii. Dacă văd bounce de aici și apoi văd că se întoarce în range-ul ăsta și îmi pierde regiunea asta, pe aici nu mai vând 10%. Vând 25% din poziție, ok? Vând 25% din poziție. Deci ăsta e planul meu per ce am executat până acum, per ce am făcut până acum, ok? Deci asta ar fi, să zicem așa, pregătirea mea personală pentru aceste zone. Dar așteptarea mea realistă per probabilități este să găsim un bottom aici mai devreme sau mai târziu, fie că retestăm range-ul ăsta de jos de aici și imediat trecem și pe time frame-urile mai mici să vedem. Fie mai retestăm range-ul ăsta de aici, fie ăsta este bottom-ul și ăsta e minimul în urcare și 64. Unde vezi că ăsta este minimul în urcare? Păi, e destul de simplu. Trebuie să vezi închidere daily 64.500. O vezi pe asta, ai o confirmare deja destul de mare că probabil vei vedea range-ul ăsta de aici și poate chiar vei ataca regiunea asta de all-time high mai devreme sau mai târziu. Aici încă eu consider că aici din nou se face poziționare instituțională în range-ul ăsta destul de mare, poate nu spre 52.000, dar poate aici în regiunea asta. Sunt destul de mulți buyeri, dacă ați observat, când Bitcoin pică sub 58.000 în regiunea asta aici, imediat vin buyerii pentru Bitcoin. Deci există aici lichiditate pentru BTC. În range-ul ăla, până când nu, aici nu există. Aici nu există lichiditate decât dacă pici sub regiunea asta, după cum am observat aici, hop, au venit buyerii, odată ce pica sub 58.000, imediat au venit buyerii. Aici nu mai sunt buyerii, odată ce ești peste zona de 60.000. Deci, momentan nu există încă interes aici, dar n-ai nici seller prea mari. N-ai nici seller prea mari, ceea ce este bine. Hai să un pic la EMA-uri pe weekly. EMA-urile pe weekly foarte simple. Foarte, foarte simple.
Fie suntem în scenariul 2016, ce ar putea fi încă realist, și imediat vedem la închiderea de săptămână ce probabilități vedem aici. Încă n-arată prea fitness. Închiderea de săptămână ai vrea să o vezi peste regiunea de 63.003, măcar peste 9 EMA. Încă mai poate să-ți dea tendința și de asta am lăsat poarta deschisă pentru o încercare și poate volatilitatea de miercuri, de marți, de eu știu ce, retestarea acestui nivel de aici pentru Bitcoin ar putea fi pe masă. Ar putea fi pe masă săptămâna viitoare în caz că datele vin negativ. Pe economic, pe Jerome Powell, pe luni, pe Nvidia zi, pe OpenAI, poate zice ceva ce nu-i place pieței și alte chestii, ar putea fi. Ok, ar putea fi. Dar weekly-ul nu e bine. Închiderea de weekly nu e grozavă. Închiderea de weekly bună ar fi aici 63.000, măcar 63.000. Hai să mergem pe alt grafic. BTC USD pe Coinbase. Pe Coinbase am zis că asta e prea încărcat. Prea încărcat. Bun. Îl ștergem pe ăsta și îl facem frumos. Ar fi închiderea de săptămână, ar fi bună. Mai avem 4 ore. Cine știe, dar nu cred că putem avea în reacția respectivă. Ar fi aici. Ar fi $63.029 pe Coinbase. Putem să vedem că noi n-am mai închis o săptămână sub regiunea asta de când? De pe aici, de prin februarie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 săptămâni n-ai mai închis aici. Deci îți dă senzația că lucrurile încă nu sunt prea pozitive aici pentru BTC momentan și ai putea să vezi săptămâna viitoare încă un posibil retest aici. În range-ul ăsta până când ai putea vedea o remontadă și din punctul ăsta de vedere al psihologiei pieței ar face un sens mare, deoarece aici în sfârșit acel 50-50 va fi 60-40 pentru retestarea zonei de $51-52.000 de aici. Și atunci ai putea intra în teoria în care ăsta vine aici, își găsește bottom și de-abia apoi îți face remontada, nu știu, la un moment dat în timp din range-urile astea de jos. Targetul mereu a fost 55-57 de mii pentru BTC, ok? Deci pare că termen scurt, dacă închiderea e așa, pare că termen scurt ai putea încă să mai vezi probleme săptămâna viitoare, poate pentru un retest în regiunea asta de jos pentru Bitcoin, dar ne uităm și pe alți indicatori imediat. La cazul cel mai nasol în care Bitcoin îți pică și am mai vorbit mai devreme, 52, sunt pregătit pentru regiunea asta de aici și voi trebuie să fiți deja pregătiți pentru ea. 55 mei. De ce? Am mai explicat-o, mai repet ca un ceas elvețian. Aici, 2021, ți-a spart 21 EMA 55. Aici, în 2021 noiembrie, ți-a spart 21 EMA 55 bounce. Ok? Putem repeta asta și aici. 2017 ți-a spart 21 EMA 55, linia verde. Ok? 2019 ți-a spart 21 EMA 55, bam rapid. Ok? Și nenumărate alte cazuri în care a mai făcut asta BTC. Ok? Deci are tendința. De asta am poziționat buy aici, în regiunea asta. Acea poziție pe care am vândut-o sigur pe Bitcoin, un pic prematur, cea de 10% undeva în zona de 44.000, aș putea să o reiau. Niciun fel de problemă, aș putea să o reiau de aici, din regiunea asta, că ar fi să fie, dar probabilitatea nu e acolo. Dacă te uiți totuși pe problema e weekly-ul. Problema e weekly-ul pentru Bitcoin. Uite-te aici la RSI. Arată ăsta fitness aici? În niciun caz nu arată fitness. În niciun caz nu arată fitness. Dacă te uiți aici, ai nivelul ăsta 57, dar nivelul realist ar fi 55, dacă e să tragem o linie realistă aici, ar fi 54-55, ok? 54-55. Scenariul bun ar fi retest în 56-57 de mii, RSI-ul săptămâna viitoare aici și bounce. Asta am făcut-o și pe Patreon analiza. Dar dacă ne uităm rapid, ai și linia de trend care îți vine fix în aceea zonă. Deci pare că bottom-ul e aproape, dacă te uiți realist la acest trend de aici, această zonă care a fost suport pentru bull market aici în 2017 și aici un pic în 2019 și nu mai zic aici în 2020, ok, și a fost și aici un pic în 2023 când am avut un pic remontat, dar și aici ai avut rezistență. Asta e zona cât de cât de bull. Retestarea acestei zone ar fi reală, ar fi bună pentru bounce destul de frumos și apoi odată ce atingem zona asta ai putea vedea bounce. De asta zic că suntem aproape de bottom. Eu așa zic, numai că ai putea să vezi încă un retest în regiunea aia de 55-57 de mii de dolari săptămâna viitoare. RSI-ul aici să-ți confirme în sfârșit bottom, cum se a confirmat și aici în septembrie 2023, cum se a confirmat și aici în ianuarie 2023 în regiunile astea de jos, ar fi healthy, ar fi bine, ok? Deci de asta încă nu cred că am ieșit momentan din range. Putem să vedem de aici remontada acum, imediat. Plus faptul că am văzut 50-50, oamenii trebuie să devină bearish. Oamenii trebuie să devină bearish, să vedem postări bearish. Momentan nu e.
Stocasticul și el îți arată că îți ajunge un pic la o zonă de bounce, dar pare că mai are un pic până în regiunea de 56, mai are ceva timp. MACD-ul și el n-arată grozav aici, deja 2 săptămâni de cădere pe MACD, pe histogramul, dar și cross din regiunea asta, care de cele mai multe ori mai îți duce până la un potențial bounce aici. Ai avut și aici 2021, n-a fost topul final, dacă vezi, aici ai avut corecție, topul final a fost aici, pe a doua urcare, ceea ce e ciudățel, Aici nu s-a mai făcut all-time high peste nivelul ăsta, totuși ai avut all-time high ca preț. Asta e chestia pe care oamenii nu înțeleg, zic, mamă, păi ce mai trecem noi aici pe MACD peste nivelul ăsta? Nu trebuie. Nu trebuie. Poți să faci ceva de genul ăsta, poți să faci dublu top aici și de-abia apoi bear market. Dublu top în care Bitcoin să-ți facă 100.000 plus, ok? Pentru histogramă. Nu așa merge. Nu așa te uiți la histogramă. Bun, ceva divergență aici, nu știu dacă avem, poate ne uităm un pic, dar nu atât de luat în considerare, poate una bullish care ar putea să se formeze aici pe weekly, în caz că ajungem în regiunea asta de 55 și RSI-ul să-ți mențină peste regiunea de 53.000 și prețul să-ți mențină peste 53.000, ok? Bun, monthly-ul, mergem și pe monthly un pic și apoi și poate și time frame-urile mici și încheiem pe Bitcoin aici 2 ore și 31 de minute. De ce nu mișcă moneda Atom? Că este un stable coin. $61.344 pentru BTC-ul. Bun, hai să vedem un monthly. Monthly-ul. Care ar fi o regiune bună de închidere pe monthly? Păi, în primul și în primul rând, n-ai vrea să vezi închidere de monthly sub aceste două candele din 2021, noiembrie și octombrie, adică sub nivelul de 61.352 unde e prețul în momentul de față, ok? N-ai vrea. Doar ce ai stat o lună aici, doar 2 luni ai stat peste nivelul ăsta de preț în istoria Bitcoin. N-ai vrea închidere și tranzacționare sub nivelul ăsta, doar ce ți-ar arăta ce? Ți-ar arăta că până în august, probabil, o să ai drawdown până în regiunea de 46.000 și de-abia apoi poate remonta de la final de an sau început de 2025 sau poate ai vrea, adică vrei perioada de acumulare, niciun fel de problemă, adică s-ar putea face, depinde ce vrei, știi, depinde ce vrei de la piață. Și n-ai mai vrea închidere sub 61.1. Deci regiunile astea două de aici ar fi destul de relevante să n-avem pentru a continua trendul până în iulie. Dacă vedem închidere de mai sub regiunea de 61.000 bearish, dacă vedem închidere de mai sub regiunea de 50 și cât e aici? 58.700 de fapt, da, 58.700 aici. Bearish, ok? Bearish ți-ar duce senzația că, da, cel mai probabil vom vedea continuare mai jos cu timpul. Bun, RSI-ul nu e rău aici pe monthly, în continuare nu e rău, pare că ți încearcă aici o mică remontadă a monthly-ul, weekly-ul este problema, weekly-ul este problema pentru noi, pare că aici monthly-ul pare că încearcă din răsputeri, plus și MACD-ul aici pare că s-a răcorit un pic, dar pare că ar mai vrea ceva tentative aici. Monthly-ul încă bine, nu avem de ce să fim bearish la monthly, încă 100.000 ar putea fi în cărți aici. În ce a testat momentan Bitcoin? S-a testat 100% pe Fibonacci, a urcat un pic aproape spre 1.27, care ar fi un target. Următorul nivel de target de preț ar fi zona de 84.000 ca și preț relevant, apoi ai avea regiunea de 91.700 și apoi ai avea regiunea de 102.000. Deci asta ar fi, să zicem așa, următorul nivel, care aici reevaluăm dacă se termină sau nu bull market-ul pentru BTC. Apoi, desigur, dacă repetă istoria din ciclurile precedente, ai putea să vezi între 156.000 și 210.000 pentru BTC, pentru final de ciclu. Dar nu știi neapărat dacă repetă istoria aia, având în vedere că e capitalizarea mai mare, dar asta e doable, zice, adică nivelul ăsta de preț e doable. Aici discutăm dacă se termină ciclul sau nu. Pentru altcoin ar fi foarte, foarte frumos să vezi nivelul ăsta, să stai peste all-time high support și atunci altcoin season pentru piață ar fi destul de bine. La momentan pare că Bitcoin nu vrea aici momentan, după 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, adică 8 sau 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 luni, a 8 a fost roșie și a 3 pare că e cât de cât verde, cel puțin momentan. Ok, bun, asta și pe Bitcoin, nu mai zăbovim, poate time frame-urile mici pentru a vedea, să zicem așa, tendința pe zonele mici aici. Tot la fel, dacă te uiți la time frame-urile mici bearish până când nu reia 63.000, dar eu zic 64.005, aia e regiunea. Încă bearish aici te lovești de cele mai multe ori de 9.21 și 55 EMA. Dacă ne dăm și la 4 ore RSI, pare că vrea o mică corecție aici la închidere. La fel și stocasticul pare că nu e încă pregătit de urcare. MACD e singurul care îți dă aici o mică relevanță. Daily-ul indecizie.
indecizie. Aș fi bullish pe daily dacă această indecizie pe MACD, și uitați-vă și voi pe asta, s-ar rezolva în sus de aici, adică s-ar rezolva în sus cu spargerea zonei de 64.005 și s-ar rezolva și asta în sus, atunci da, devenim bullish pe BTC săptămâna viitoare și vom avea live să vedem. Deci asta ținem ochii pe MACD că e relevant, la fel și asta nu-mi zice nimic aici, absolut nimic nu-mi zice stocasticul aici pe daily, neutru AF, nimic nu-mi zice. Nici RSI, absolut nimic nu-mi zice aici. Decât MACD-ul e singurul care ar trebui să ținem ochii pe daily. Okay? E singurul reper care ne-am putea uita aici, plus cumulat cu prețul la 64.500. Bun, asta pe Bitcoin destul de clar, destul de concis. Dacă ne uităm pe daily, la fel, linia asta de aici, importantă, o mai trasăm o dată 64.500, ți-ar urca și peste 55.000 toate EMA-urile. Vrei să vezi o candelă de aia monstru? Vrei să vezi o candelă monstru aici ca să-ți confirme bottom în regiunea asta? Și poate, cine știe, CPI-ul va fi. Bun, mai departe. Pe daily mai avem 200 moving average, vine 50.000 aici. Na, a testat-o aici în trecut sau nu? Aici n-a testat-o și nici data asta n-ar trebui să o testăm. Ok, a testat-o când eram în regiune, dar asta mai bearish aici. Aici s-a dus aproape, n-a testat. Aici s-a dus aproape, n-a testat. Nici aici n-ar trebui momentan. Dacă ne uităm în ciclurile precedente de bull market, cât a testat 200 moving average? N-a testat 200 moving average decât în zone de bear. Gen aici, nici măcar aici, mult mai strong aici în 2020, dacă se observă. Uite 200 moving average cum a plecat. Bam, 200 moving average abia ți-a testat aici, când s-a dus în zona aia foarte, foarte agresivă. Deci dacă am avea un mai 2021, de-abia atunci ai putea zice, da, testați, dar după cum vezi și observi, nu ține. După ce ai regiunile astea, nu ține după ce ai regiunea asta de urcare mai, nu ține 200 moving average. Care aici s-a dus la cât distanță de preț? S-a dus la minus 27%. Okay? De asta nu cred că 200 moving average e ceva realist la care am putea să ne uităm aici pe Bitcoin. Dacă ne uităm la un minus 27%, ți-ar duce 37.000, ceea ce e un pic agresiv, să zicem, dar măcar ți-ar duce 40 ceva de mii, regiunea la care oricum ar trebui să fim atenți în caz că pică spre regiunile astea, deci nu cred că vor ține. Bun. Deci asta, cam atât, ne-am întins. Hai să vedem BTC1. BTC1 a închis la 60.950, de asta probabil și prețul oscilează aici în regiunea asta până când se deschide CME-ul. N-arată grozav aici CME-ul 69.500, n-arată bine, de asta încă sunt sceptic pentru săptămâna viitoare, mai ales începutul, sunt un pic sceptic aici, până când nu reluăm, da, 64.500, 66.000 regiunea, sunt sceptic, am putea vedea încă ceva tentative spre rângurile astea de jos, la fel și RSI-ul aici, dacă te uiți la închidere, mai bearish, ok? Mai bearish decât ce vedem pe spot. Mai bearish aici pe CME Futures. Mai bearish plus aici ăsta nu-ți oscilează, ci pare că vrea tendința în jos. Bun. ETF-urile, ce mai fac ETF-urile dacă ne uităm pe ele, ETFs. IBIT-ul nici el grozav. Dacă te-ai uitat la graficul ăsta non-biased, ai zice că până IBIT-ul nu urcă peste 36, până când nu-ți rea regiunea asta de aici de 38, ai putea să vezi încă corecții în regiunile astea de jos, poate să închidă de aici inegalitatea asta de jos pe IBIT, care asta a reprezentat probabil un 46-45 de mii pentru prețul Bitcoin. Să facă asta, să dau o purnată aici instituționalilor sub regiunea asta, un pic mai bun aici, Vedem în timp real. Asta ar coincide cu Bitcoin undeva în zona de 44-46 în caz că închidem inegalitățile astea din regiunea asta de 25-28 de aici. Ar fi o mutare destul de mare aici pentru IBIT spre range-urile astea. Ar pare că bearish până când nu reia măcar regiunea de 38, un pic bearish IBIT-ul. Bun. Hai să vedem ceva. USDT.D. Ia să vedem. Nu asta am vrut să fac. Iertați. Asta, bun. USDT.D și apoi mergem și la ETH, bătă de soartă. USDT.D nu îți dă încă senzația, uite, reluăm analiza a USDT.D. Nu îți dă senzația de panică momentan. USDT.D deoarece e sub nivelul ăsta foarte important de aici. Și putem să-l luăm de ce este un nivel important, doar iei week-urile astea de aici, plus nivelul ăsta de suport de aici, suport și rezistența ABC,
ABC, mai putea avea poate un 5-6 aici relevant, dar na, mi se pare mult mai relevantă regiunea asta fără 5-6, mi se pare relevantă regiunea de 5-25 aici. De ce? Destul de simplu, weak aici, rezistența aici, rezistența aici, ai deja 3 zone, uite aici, weak-uri aici în 2022 și aici, ok? Ai deja o regiune foarte, foarte bine definită aici pentru USDT.USD, regiunea de 5-25. Atât timp când nu urcă peste regiunea asta, n-aș zice că e un moment de oportunitate pentru piața atât de mare. Okay? Când urcă peste regiunea asta, da, e un moment de oportunitate. Până în ce nivel ar fi momentul ăla de oportunitate? Apoi până în 6.46, aici s-a reprezentat momentul din nou de oportunitate al pieței. Dacă urci aici, Bitcoin din nou 55.000, dacă te duci spre nivelul ăsta, Bitcoin probabil se va tranzacționa 45.000 și din nou moment de oportunitate aici. Altcoin-urile vor mai lua și ele undeva 30% corecție, mai ales dacă merge spre nivelul de 5.8, 5.9, 30% corecție și ar fi din nou un moment care m-ar interesa. Am acumulat după plan, am zis USDT.USD peste 5.25, mă interesează, a urcat peste 50.25, mi-a mai luat câte ceva, ce am mai văzut acolo, un SUI, un BIM, nu atât de multe, am mai adăugat un pic la Manta, nu prea multe, ok, nu prea multe, dar m-am ținut de plan, am zis, bă, ăsta urcă peste 5.25, ok, oportunitate, sub, nu mă interesează, după cum vedeți n-am făcut absolut nimic, ok, bun, acum, cum te uiți la ăsta, destul de simplu ca să înțeleagă și bunica, destul de simplu, atâta timp cât nu urcă peste 5.25, nu e o oportunitate de cumpărare, ok? Aici în momentul de față pare că ți încearcă, să zicem, un triunghi ascendent, dar e mai mult poate un wedge în urcare decât un triunghi ascendent, dacă e să ne uităm. La asta, apropo, nu mă uit la oscilatori, nu poți să te uiți la așa ceva pe oscilatori. Poți să zici trend ascendent, poți să zici ce vrei tu, dar să te uiți la oscilatori pe asta mi se pare de prost gust pentru analiză tehnică. Nici la volum n-are rost, adică nu le iau în considerare, doar spor rezistență, atât mă interesează. Deci, ca să înțeleagă și bunica, atâta timp că stăm în regiunea asta aici, nu m-am interesat să acumulez. Încă trendul e indecis, până când ce? Până când nu-l văd înapoi sub 4.58, stai așa ca să trasăm aici bine cu aceeași culoare, 4.7 nu mai zice 4.58, da. Până când nu-l văd sub 4.58. Deci atâta timp cât rămâne aici, e o zonă care nu mă interesează pe mine personal, ok? E o zonă în care deja m-a interesat toată ce a urcat peste 5.8, aici da, mă interesează de acumulat, aici nu mă interesează. Când pică sub regiunea asta de 4.59, aici îmi dă mie semnalul piața, odată cu Bitcoin ce urcă peste 65.000, 64.500, îmi dă semnalul piața că, bă, știi ceva, mergem, gata, mergem spre următoarea zonă bullish, ok? Deci asta acumulat cu Bitcoin peste 64.500, peste 65.000, cu dominanța sub 4,58, îți spune că, bă, gata, mergem spre următorul nivel și ar putea arăta ceva de genul ăsta, ok? Merge spre următorul nivel în care din nou o să ai ceva urcări cu Bitcoin probabil spre all-time high și dominanța care probabil o să scadă înapoi aici, probabil bounce din nou, ca ulterior să vezi și altcoin season și să vezi toate cele cu dominanța aici. Planul care e? Odată ce dominanța pică sub 3.8, atunci mă gândesc, bă, la ce execut din piață și aș avea nevoie de nivelul ăsta odată 3.19 ca reper și cel de 2.43 ca reper și ar mai fi ultimul undeva aici ca reper 1.94. Aici toate zone de DCA out cumulate desigur cu zone de preț 1, 2, 3. Okay? Destul de simplist ca să înțeleagă toată lumea. Aici zonă de business, de oportunitate, ok? Aici zonă de oportunitate. Nu mai zic dacă ne întoarcem în nivelul ăsta. Aici zonă de oportunitate, 2. A doua zonă de oportunitate pe care nu cred că o mai vedem, sincer, ok? O dată ce ești aici, peste nivelul ăsta, aici este zona în care deja suntem poziționați și nu ne mai interesează. Aici avem confirmarea că ne întoarcem într-un spațiu bullish, 4.58, aici avem confirmarea că începe mania sub 3.79. Și odată ce se întâmplă asta, take profit 1, take profit 2, take profit 3 și papa, la revedere, ok? Deoarece aici, din punctul meu de vedere, odată ce pici nivelul 3, care ar putea fi 1.5, 1.94, aici este final de ciclu, final
final de ciclu și ne pregătim de următoarea zonă de bear market și vedem cum va arăta atunci în timp real, ok? Bun, deci UST.DE trebuie să joci în paritate cu Bitcoin, trebuie să joci în paritate cu Bitcoin la analiză ca să înțelegi, să zicem așa, care ar fi poziționarea și așteptările pe care tu personal să ți le faci de la piață. Dar așteptările tale de la piață nu trebuie să fie de bull, deoarece nu e sub 4.55. Așteptări de bull îți face aici, ok? Așteptări de bull masiv îți face aici. Până când nu vezi asta, îți zici ok, care e zona de oportunitate? Păi aici suntem în zona de oportunitate? Nu fac nimic. Aici, nimic. Nimic, ok? Nimic. Deja ai poziționat poate aici în nivelul ăsta o dată ce aici nimic. Aici te entuziasmă un pic, dar totuși probabil nimic, adică nu prea ai ce să mai faci aici. Nimic, nu? Sunt două zone de nimic, deoarece aici ai o confirmare că te îndrepți spre spațiu bullish. Poate, dacă vrei să joci așa, o dată ce vezi UST.DE sub 4.58 și n-ai poziționat nimic aici, poate zici, știi ceva, a picat sub regiunea asta, aia e, poziționezi un pic mai sus aici, deoarece trendul se schimbă din zona asta bearish laterală în care venim în bullish, poate poziționezi aici. Asta ar putea fi pentru cei, să zicem așa, care n-au poziționat nimic în regiunea asta, o dată ce am urcat în zona de oportunitate. Okay? Nimic de ajuns să fac financiar, doar ce aș face eu. Okay? Și aici, a doua zonă, dacă n-ai poziționat nici aici, o dată ce ai spart 3.8, zici, bă, n-am poziționat nimic aici, deja am spart 3.8, urmează zonele astea de aici de manie, poate aș vrea și eu să fiu prezent, ok, până în regiunile astea de jos și poate vreau să poziționez ceva aici. Dar în mare parte, pentru cei care și-au făcut temele, ce trebuie să fac aici? Absolut nimic, ok? Absolut nimic. Bun. Deci asta a fost analiza destul de clară, complexă și decentă. Mergem mai departe. Ce am mai putea analiza? Am zis Ethereum și dominanța. Dominanța al CoinSeason nu ne mai uităm. NIO nu e acolo, XRP BTC nu e acolo, BTC.DE nu e acolo. Adică nu putem să ne uităm încă la asta. Dominanța încă bullish. Încă bullish. Al CoinSeason nu aici. Momentan, dacă ai avea, să zicem, un trend al CoinSeason, trebuie să-l vezi măcar sub 53.9. Asta ar fi prima zonă. Și apoi ai mai avea regiunea de 53. Aici ar putea să-ți faci speranțe. Speranțe masive că vei vedea ceva mai bun ar fi regiunea de 52. Ai 3 regiuni în care poți să-ți faci ceva speranțe. Aici un pic la 1, 2, 3. Trebuie să vezi pe astea pierdute, ok? Și confirmarea ar putea veni sub 50. Dar zice eu că dacă vedem sub 52 deja o confirmare aici ar fi destul de masivă. Dar în prima fază nici măcar n-ai o confirmare. Nici măcar n-ai o confirmare aici. Deci n-are rost. Cu toate că aici ai putea zice da. Asta ar putea fi un final de ciclu pentru dominanță, până în 59%, cine știe, poate face un shoot-up în regiunea de 62%. Dar asta ar putea fi finalul, sau chiar aici, în range-ul ăsta ar putea fi finalul, în 57%. Adică astea 3 zone sunt zone de final, pe care puteți să te gândești 1, 2, 3, dacă e să o iei invers, ok? Ce ar însemna asta? Că aici poate ai vrea, ok, am prea mult Bitcoin, aici ai zone în care îți confirmă bull-ul, aici nu prea faci nimic, deoarece deja ți-ai poziționat regiunile astea în care ți-ai poziționat în Bitcoin, în altcoin-uri. Aici din nou e o regiune de nimic pentru cei care deja și-au poziționat fie în 54, fie în 56, fie în 58 dacă se duce 59, ok? Pentru cei care n-au făcut și nu și-au făcut temele aici, da, aici ar fi zone în care trebuie să te gândești, ok, a pierdut 52%, probabil poate să înceapă altcoin season și atunci aș vrea poziționare. Dar apoi, iar zone de nimic. Apoi, zone de take profit în Bitcoin înapoi, n-ar fi nici măcar sub 48, că asta ar fi o confirmare de a vedea altcoin season, ar putea începe sub nivelul de 42, aici, zona 1, să zicem așa, zona 2, pe care ai putea să o vezi aici în 39 și cine știe poate zona 3, pe care ai putea să o vezi în 36, 1, 2, 3 zone aici de ieșire din altcoin-uri, ok? Cam asta ar putea fi zone de poziționare, aici poziționarea deja făcută, dacă ți-ai făcut poziționarea aici nu faci nimic pe altcoin-uri, nu miști nimic în regiunea asta, doar aici. Poate vrei să fii un pic mai ok, cine știe, poate vrei deja zona 1 să fie 46% pe dominanță, ok? Bun. Dacă nu urcăm la toamnă e groasă. Radu, vedem 2026. La un moment dat o să urcăm. Mai devreme sau mai târziu. Bun. ETH BTC și-l morci îngropat. Unde e? Da, ETH BTC. Ok. ETH BTC. Poziționele pentru ETH BTC și zone de exit. Poziționele pentru ETH BTC ar fi, din punctul meu de vedere, chiar de aici. Depinde cât de agresiv vrei să fii. Din regiunea asta, undeva 5.5
ar fi prima, apoi ai mai avea probabil regiunea de 4-5 pe care deja ai atins-o, am mai avea regiunea de 4 și am mai avea regiunea asta de aici, worst case scenario 3. Ok. Bottom-ul realist ar fi 1-2-3. Bottom-ul realist ar putea fi zona asta de aici sau zona asta de aici pentru ETH BTC istoric. Okay. Bun. Am în vedere că asta ar putea fi bottom-ul, care ar putea fi targeturile. Apoi odată ai avea 6-le, odată ai avea regiunea asta superioară de 7-8 și apoi, desigur, ai avea regiunea de 0.11 și regiunea de all-time high de 0.15. Toate astea, zicem așa, poate asta e mult prea aproape de 6, zice 1-2-3 de exit, 1-2-3 aici, ok? Atunci ai poziționat regiunea asta de jos. Nu e sfat financiar, doar ce fac eu, ok? Dar cam așa trebuie gândită, treaba și pentru ETH BTC. ETH simplu, păi orice dip eu voi cumpăra, ok? Asta nu înseamnă că trebuie să faceți și voi. Eu orice dip voi cumpăra, mi se pare o oportunitate înainte de banii instituționali, care probabil vor veni, care ar fi regiunile de acumulare mergând înainte, păi ar putea fi regiunea asta 2500-2600, de aici, ok? Zona asta 2500-2600, give or take, ar mai putea fi 2016 până în regiunea de 2180, ok? Astea două zone. Zona 1 care mă interesează, zona 2 care mă interesează, ok? Ethereum am de aici prețul mediu, nu știu, cred că l-am la 1500, 1400, 1500, undeva în range-urile astea de aici. Okay. Dacă mai cumpăr și aici, ok, mi urc prețul, dar niciun fel de problemă. Ce știm despre traderii mari? Că nu le e frică să adauge pe un trend ascendent, spre deosebire de traderii novice care de cele mai multe ori adaugă pe trend doar descendent. Ok? Bun, nu mi-e frică, în caz că vine aici, nu e niciun fel de problemă, adaug zona respectivă, linia de trend arată cam așa. Arată cam așa pentru ETH și în momentul de față, cu, cine știe, poate worst case scenario 2200 pentru ETH. Sunt pregătit pentru astea două zone, ce fel de problemă. RSI-ul și el aproape la fel ca Bitcoin, dar încă nu e acolo. Ți-ar putea zice că gândul că da. Poate ai putea să vezi un 2600, 2200 poate nu, dar 2600 încă ar putea fi în cărți. Dacă te uiți și la MACD, același lucru, s-a mai făcut cross-uri de genul ăsta din zona superioară, încă ai mai putea să continue aici, deci ar duce probabilitatea mai jos în primă fază. Okay? Și la fel ca Bitcoin aș vrea să văd poate nivelul ăsta de 2600 și să nu mai testăm 2100-2200 și de aici să fie bottom și mai sus. Okay. Bun, cam asta e așteptarea, posibil în ultima zonă 2500-2600 și probabil potențial bottom pe acolo. Weekly-ul mai nasol aici decât Bitcoin. Ți-ar da tendința 55 EMA, ar putea veni aici, adică ETH ar putea testa 55 EMA față de Bitcoin. 55 EMA ar putea fi următorul target care vine momentan în 2543-2600 în regiunea asta. Deci închidere de weekly sub 2961 bearish. Okay? E acolo, ar putea să o facă, dar bearish, sub 21 EMA, bearish din punctul meu de vedere. Sub 2959, give or take, bearish, doar ce ți închide sub 21 EMA. Acum văd că ai ceva buyer aici, buy, există buyer aici, frate, când pici în regiunea asta 2800 și ceva, pare că ai ceva buyer, dar la fel ca pe Bitcoin nu pot să mă entuziasmez până când nu văd măcar 3263 luat ca suport de aici, 3289, regiunea asta. Asta aș vrea să văd, fie bottom aici, asta e 200 moving average, vine și el frumos aici, la Ethereum se mai poate testa, la fel 55 EMA și are mai multă relevanță ca la Bitcoin, se poate testa. Asta vreau să văd. Bottom aici, remontat, dar oricare peste nivelul ăsta, all-time high, cel mai probabil de la ETH și ăsta ar fi cazul cel mai realist la care mă gândesc momentan de la Ether, fără neapărat retest aici. Dacă se întâmplă, sunt pregătit și pentru asta, ETH n-am vândut deloc, ok? Deloc pe urcarea asta, chiar dacă am avut un preț mediu destul de bun aici, tot n-am vândut, deoarece nu las piciorul de pe ETH până când nu văd eu că vine ETF-ul respectiv. Bun, atât pe ETH. Hai să vedem super chat-urile rapid. Deja 2 ore și 54 de minute ne-am întins, dar analiza, zi tu, analiza cum a fost? Cum a fost analiza, cum a fost live-ul până acum? Ce am ratat? Mai e ceva de discutat? Cred că a fost
O reacție bună. Cred că a fost o reacție bună. Bun, văd aici și ceva pe X-Portal, dar hai să începem cu super chat-urile de pe chat. De pe chat. Bun, mulțumim Ioane pentru toate super chat-urile. Ce ar face Daniel în Prisma care ar cumpăra ULD? Hai să pe ULD, deoarece ULD a avut o mică urcare. Deci ULD am răspuns oricum la această întrebare, aș retrage o parte. Dacă ne uităm la aici la ULD, ULD e încă în scenariul ăla, atât timp cât menține 37, e încă în scenariul în care ai putea să te gândești la ULD, care ar mai putea avea o expansiune la un moment dat. Weekly-ul nu arată rău deloc, dar, părerea mea, aș fi vrut închidere peste 6.2 de weekly, pentru a putea vedea mai sus regiunile astea de aici, 8.5 și peste, dar încă în același range, adică nimic nu s-a schimbat, inflația încă nu este acolo, încă îi dau timp aici pentru ULD. Adică nu mă închide sub 3.8, sub 3.8 atunci am putea vedea probleme. Weekly-ul și el cât de cât decent, dar aș vrea închidere un pic mai bună, îmi pare că îți dă un pic de volatilitate aici, dar mai bine ca mai multe pe care le-am analizat. Dacă nu uităm minim în urcare, potențial bottom aici, triunghi ascendent, aici pentru ULD, foarte, foarte frumos ca target, dacă e să luăm un target aici pentru ULD. Ar putea fi înapoi în range-ul ăsta de 9+. Depinde ce anunță mâine. Ok, atâta timp când menține 4.5 la nivel micro și 3.7 la macro. Cam asta ar fi analiza pe ULD. Nu mai îmi place Ethereum, nu se poate fiurile să fie așa mari, pariez pe Solenza că o să ajungă pe locul 2. Na, se poate și asta. Hai să vedem ce face Solana între timp, dacă tu ai deschis subiectul Solana. Mai avem niște apă aici, apă și flotări, domnilor, e de tot ce aveți nevoie în viață. Bun. Mâine avem Mega Market Update pe Patreon. Puteți da join dacă vreți analiză, să zicem așa, la cerere. Mâine facem la cerere, similar cu aici, numai că voi lăsați toate comentariile, de obicei se strâng peste 100, puteți găsi în descriere, plus tot ce cumpăr, tot ce vând, tot ce tranzacționez și pe trading, tot în Patreon le găsiți mai jos. Bun, Solana, n-arată fitness. Arată fitness aici. Dacă te uiți, asta dă tendința de distribuție atât timp cât Solana nu îți urcă peste 157-165. Dacă te uiți la multe altcoin-uri încă, îți dă senzația că Bitcoin încă ar mai putea avea încă o trântă, poate 55.000, rămâne de văzut. Dar dacă te uiți la Solana, nu e ce vrei să vezi daily-ul, adică ți-a testat de mai multe ori regiunea asta, n-a putut aici un fel de dublu top din sfera asta în care ai avut primul top aici, în range-ul ăsta, nu-ți dă încă senzația Solana care face remontada de aici. Weekly-ul nici el grozav, deoarece ai încercat săptămâna asta să testezi regiunea asta importantă de 156-165 și n-ai reușit. Totuși, brio, că menține regiunea de 137 pe weekly. Neutru bearish momentan Solana. Neutru bearish, dacă te uiți la RSI și ăsta îți arată că urmează o trântă mai rapid decât orice remontada. Remontada ai putea să o vezi pentru Solana de aici, din 50 cel mai probabil, pe RSI. Dacă te uiți și la stocastic, asta și mai bearish aici pentru Solana. Dar știm foarte bine, mai ales dacă sunteți pe Patreon și știți, aveți pe Patreon desigur playlist cu multe videouri pe care puteți învăța toate tipurile astea de analiză. De aici, chestii de genul ăsta nu arată grozav, ok? Asta de obicei duc la continuare. De cele mai multe ori. Deci nu grozav stocasticul. Mereu când văd tentative de genul ăsta, nu pot să fiu bullish pe asset-ul respectiv, nici când văd așa ceva pe RSI, nici când văd așa ceva pe stocastic. Deci probabilitatea e bearish aici pentru Solana. Cât de bearish și care ar fi targetul? Păi ar fi aici 55 EMA, similar cu ce am putea vedea pe ETH, 92-99. Asta ar putea fi pentru un potențial bottom și un bounce un pic mai mare, ok? Un pic mai mare după, din regiunea asta. Deci pare bearish aici. Bullish și analiza asta se invalidează, dar abia dacă reiei 158-165, de-abia atunci poți să zici că da, plus 200 moving average că vine aici în 109. Deci încă probabilitatea e să încerci spre range-urile astea de aici până când nu urci 165 măcar pentru Solana. Bun, mai departe. Bun. Unde este Patreonul la $5 sau 10? S-a dus. Cei care au luat prețurile alea încă le au. De acum un an și ceva. Bun, de ce?
Pentru că nu pot să fac față, adică nu pot să fac față la analize și analizele devin prea nasoale. Dacă am peste 150 de comentarii, n-am cum să fac analizele alea prea coerente, din păcate. De asta sumele le pun mai mari pentru că cine intră chiar să aibă nevoie de asta. Mare parte din conținut oricum îl găsiți aici, avem 3 ore de conținut. Dacă vreți să susțineți, să zicem, canalul sau mai mult conținut sau să vedeți când transmit în real sau alte chestii, o puteți face prin Patreon momentan. Dar nu e musai să vă abonați. Bun, sau Daniel, te urmăresc de ceva vreme și ai pus umărul la portofoliul meu. Much love, Ciobanu Silviu, much love, man. Salut, RB, se merită lunar câte 1K de euro investit? Păi de unde să știu eu, Popa Ionuț? Te cunosc eu pe tine să știu că 1K de euro pentru tine poate fi extrem de mult. Adică poate să fie jumătate în salariul tău sau tot. O părere obiectivă ținând cont că acum este aproape 1 USD. Aș face DCA în el. Acum suma, nu știu, eu nu pot să zic suma pe care aș face eu DCA în el. Pot să zic așa per procentaje. Ar merge în ARB? Eu aș zice că da, sub $1 pe următorul, nu știu, an, să zicem, sau până când ARB își rea trendul bullish. Dar sub $1, din punctul meu de vedere, da, mai ales până în regiunea asta 0,77 sau poate cine știe chiar dacă pică sub regiunea asta spre 50 de cenți aici. Adică pentru mine personal ar merge un DCA. Suma eu nu pot să zic în niciun caz sau ce să faci tu exact, dar un tan arată bearish, pare că ar vrea, poate un retest aici în regiunea asta de jos. Adică weekly o arată execrabil momentan pentru ARB. Range-urile astea de jos din nou ar putea fi o regiune de reacumulare și probabil aici voi mai adăuga eu personal din nou după ce am adăugat regiunea asta de aici de low. Asta va fi din nou regiunea de buy pentru mine. Bun. Mai departe, sau Dani, se știe când e fuziunea ASIC, cred că luna asta, dar momentan nu știm exact când se va face tranziția. CoinGecko desigur deja a făcut tranziția între cele două și a pus deja capitalizarea masivă pentru el, dar altceva n-am văzut, ceva, nu știu, concret. Dar o anunț, dacă e ceva, uite, intră pe Discord, dă follow pe Twitter la mine și acolo o să anunț în timp real. Salutare comunitate, like, sau Daniel, o părere FED. Hai să ne uităm la FED, să vedem ce face aici FED. Care ar fi zonele interesante. Bun, FCI. Dacă ne uităm la FEC aici pe weekly. Bun, FCI, zona 1 aici, să zicem așa, pentru ceva care are un risc mai ridicat sau care nu are FED. Dar asta nu e sfat financiar. Ce m-ar interesa poate pe mine dacă n-aș avea FED? Pe mine mai mult m-a interesat zona asta pe FED, care ar fi aici. Undeva între 1.13 și 1.0 și 1 dolar în cap. 55 m-ar interesa, deoarece de aici din top ar avea o corecție foarte, foarte frumoasă, undeva la minus 69%, ceea ce ar fi destul de bine. Dacă vedem pe FEC aici, un pic mai bine poate decât Solana, dar nici asta nu-ți dă încă tendința de ceva bottom încă. Până când ce? Hai să-l ștergem, că oricum avem graficul ăsta pe Patreon făcut deja. Până când ce? Până când nu reia 2.39 și apoi confirmarea îți vine în 2.52. Okay. Până când nu reia regiunea asta, poți să zici ok, avem într-un fel triunghi ascendent în urcare aici, dar vrei să vezi asta. Bam și buf, peste 2.5. Peste 2.5 mega bullish, all time high, ce vrei tu, $5. Arată timp când nu urcăm peste zona aia, încă urci și sunt un pic în control aici, cu toate că ai această tentativă de triunghi ascendent aici pentru FCI. Mare problemă va fi și voi deveni bearish dacă pică sub regiunea de 1.95, atunci da, probabil va face retest la low ăsta de aici, de 1.64, cel mai probabil și retest la low de la 1.35 și m-ar interesa mult între 1.35 și poate regiunea de 1.02, asta ar fi regiunea interesantă. Traiectoria pe termen scurt bearish, vedem ce se întâmplă de aici, dacă îmi face bounce de aici, îl văd că vine înapoi spre regiunea de 2.4, ne pregătim de rachete. Pentru fetch pe termen lung, bullish din punctul meu de vedere, adică chiar dacă se reacumulează până în regiunea asta de aici, la ultimul all-time high care a fost la $1, tot bullish va rămâne atât timp cât va reacumula regiunea asta și ai putea să vezi mai sus cu timpul aici pentru fetch. Ok. Ai vreo linie de trend aici pentru fetch sau nu? Ia să vedem. Nu prea, n-are niciun fel de relevanță linia asta de trend. Bun, mai departe. Bun, salut Slot Hana.
Slothana? Slothana, cred că asta e, nu? Pe Poloniex, de-abia s-a listat. N-am ce să-ți fac pe asta. Pot să zic că pare un pic bearish, după cum arată. Atâta timp cât nu reia regiunea de 034 ca și suport. Vreau să văd și 1 hour. Da, 1 hour pare că ar vrea din nou să-ți dea tendința spre 01802, regiunea asta aici. Dar n-ai ce pe asta, adică ce analiză poți să faci ca să aibă o relevanță ca lume. Bullish, închidere de 4 ore peste 034 aici și apoi ai target, ți zic din start. Ar fi regiunea de 0.6 cu take profit, 0.8 cu take profit și 0.11 cu take profit, alea 3 zone, pregătire pentru take profit în caz că cine știe îți place nivelul ăsta. Și bearish aș tăia poziția în caz că ăsta ar pica sub regiunea de 0.017, hai, 0.0, adică văd asta, la fel ca la restul DIM, BIM, alea, nu BIM neapărat că BIM arată mai bine, dar DIM nu prea știu unde se oprește. Bun. Salut Daniel, de Bome ce zici? L-am luat la 00120, nu pare că a făcut nimic de atunci. DCA-ul realist. Bome. Azi de Bome. Book of Meme. Ai zis că l-ai luat la 0.012. 0.012. Pe aici pe undeva. 0012. L-ai luat în top? În ce l-ai luat în top? De fapt nu l-ai luat în top. Topul a fost aici în 003 pentru ăsta. Da, zice că realist vorbind, ăsta probabil o să întoarcă aici spre nivelul ăsta 007. Dacă îți plac meme-urile, desigur ai grijă cu ele. Regiunea asta ar putea fi de reacumulare, dar dacă pică 07-le 007-2 nu mai are nimic până aici. Deci astea sunt bune, să zicem așa, la un început, dar pe urmă complicat. Scenariul pe care îl văd eu, probabil ar putea fi o reacumulare aici și o încercare de dublu top. Nu știu dacă face mai mult de nivelul ăsta vreodată, Bume. Dar vedem. Bun, Bume l-am făcut. Mai e ceva aici. O analiză pe Omni. Omni USD, ne uităm imediat. Am mai arătat ceva, dacă am mai arătat ceva, îmi cer scuze. Nu. Perfect, nu, mi-a dat Ioana tot. Mersi, Ioana. Omni. Bun, Omni pe Binance arată așa. Vedem dacă arată pe altceva mai bine. Pe Pith. Omni. Ok, pare că ăsta e, nu? Ecomi. Care arată așa. Cred că ăsta e, după cum arată. Încă bearish, atâta timp cât nu reia regiunea de suport 007, încă în zona poate, dacă vrei să fii interesat de ăsta, ar fi 00579 sau sub nivelul ăsta de aici. Ăsta ar fi zona de acumulare, dar nu sunt neapărat tentat. Ăsta e bun de swing trading, regiunea asta poziționare aici, regiunea asta de sell aici, ok, odată ce ajunge în range-urile astea peste 001 sell, buy, sell, cam asta, l-am așa, l-a jucat pe Omni, cred că Omni e, nu? Da, Omni. Ăsta de pe Binance nu știu dacă neapărat este același, pare că ăsta e altceva, posibil ăsta să mi-ai fi întrebat, nu celălalt. Ăsta, dacă e ăsta Omni de pe Binance, bearish și ăsta, atâta timp cât nu reia $20 Omni ăsta. Dar regiunea ar fi aici, dacă nici aici nu vine, gen nu vin ceva buyeri, prima dată 16, 19, pe urmă o să fie dificil pentru el. Pare că vin ceva buyeri aici, dar destul de slăbuți. Pare că pe termen scurt, cine știe, poate ar încerca din nou range-ul ăsta. Dar nu m-aș arunca prea tare în așa ceva. Numai dacă ar lua 20 ca suport, poate ai putea vedea. Dar nu m-aș arunca tare în ceva de genul ăsta, deoarece știm că multe dintre ele au corecții masive. Știm că ăsta s-a listat destul de sus, da, s-a la 82, un minus 80% dacă e să o iei așa, dar nu poți să iei realist. Realist e de la nivelul de 27. Realist pe aici și ai minus 38, de obicei faci minus 50, deci ai putea să vezi 10-12 ca și target. Bun. Facem și una Evo. Da, bearish a Evo. Bearish a Evo.
Cred că vin ceva de blocări de la Evo aici. Bearish. Ăsta dacă mai face să-l cumpăr, ar fi sub 1. Cred că aici voi avea o reacție, undeva 1 sau sub 1. Sub 1 ar fi, dacă mai face să-mi iau risc aici, asta ar fi nivelul pentru Aevo. Între 1 și 87 de cenți pentru Aevo, pentru potențial bounce aici. Și apoi decid dacă se întoarce aici, tai poziția, dacă merge mai sus, las poziția. Cam asta ar fi pe Aevo. Dar ca și risc, posibil sub 1 să fie relevant. Nu s-a făcut de gold, mergem pe X-Portal, să vedem ce se întâmplă și acolo. Mă găsiți Daniel Niță pe X-Portal. X-Portal. Bun. Hai să vedem aici ce vedem pe X-Portal. Avem un super chat. Ce pare de faptul că dacă nu vom avea alt season înainte ca unele proiecte cum ar fi Seisui Manta să aibă deblocări ale masive din vară, toamnă 2024, cum ar trebui abordată treaba asta dacă ținem proiectele respective, hold până în 2025, iar dacă încep deja deblocările sau vândut din ele. Eu aș zice că să-ți calculezi riscul foarte, foarte bine dacă nu vezi, să zicem așa, un altcoin season până când vând deblocările alea mari. Trebuie neapărat să-ți calculezi riscul bine, deoarece pe urmă din ce în ce mai greu pentru ele să urce. Da, am înțeles ce ai răspuns, o întrebare foarte, foarte bună. Bun, ce mai vedem aici pe analiză? Deja 3 ore și 11 minute. Ce crește? Swingby crește, nu știu. Și n-are buyeri, nu știu unde crește. Are buyer aici. Ergo crește. MPC-ul, da domne. MPC-ul, dacă e ceva ce arată bine aici, e MPC-ul. Este Partisia. Și pare că nu mai vrea să-mi dea oportunitatea să mai cumpăr regiunea asta. Partisia bine, tată. Partisia bine, merge pe sub radar. Dar noi o vedem. Partisia mișcă o potențial bottom aici, în regiunea asta, cu un potențial înapoi în regiunea de 1 și ceva. Deci Partisia a deținut acolo pe radar bine. Eu aici mișcă, trebuie să mențină neapărat regiunea de 6,5 și să atace nivelul ăsta de 10 până la final de mai. Și apoi să urce peste nivelul ăsta. Ar fi excelent pentru you. Ce mai vedem pe urcare? Sushi, Dego ne interesează. P-Bucks-ul și asta o surpriză cât de cât plăcută momentan aici pentru P-Bucks 0.29. Totuși nu putem să ne entuziasmăm până când urcă pe 0.37 P-Bucks. ETHF, unul care s-a ținut mai bine dintre asta pe Binance care s-au listat. Pare că nivelul ăsta putea fi de bottom aici cât de cât. Nivelul de 3.129 pentru ETHF, binișor. Saga, din nou unul interesant aici, dar vreau să văd Saga înapoi măcar peste 3, cum mai avem 3.35 ca să ne putem entuziasma. Chainlink un pic pe verde azi. Vedem un pic pe Chainlink. Da, dar încă nu bine pe weekly. Vrei să vezi urcare peste nivelul ăsta de 15.9 măcar. ULD care stă bine din punctul ăsta de vedere că anunță mâine ceva. Dacă un anunțul va fi bombă și ăsta probabil pregătiți-vă de dildo-uri aici de la ULD. Avele un pic, BNB-ul bine, am zis că vine din nou proiect. BNB, uite cât de bine arată ăsta. Uite cât de bine arată. Păi când își revine piața, ce crezi că se va întâmpla aici? Uite cât de bine arată. Adică arată fenomenal, mult mai bine ca Bitcoin, mai bine ca Ethereum, mai bine ca orice din piață, BNB-ul. Ireal, mega bullish aici pe BNB. Asta range frumos, ăsta grafic pe BNB aici. Următorul target 1000 plus cel mai probabil pentru BNB. Desigur se va opri 720, 800, probabil 1000 aici. Excelent. Tatonează nivelul ăsta aproape de all time high. Excelent. Bull flag, reacumulare, ce vrei să-i zici? Un grafic excelent aici de la BNB. Nu vând un BNB. Am băgat tot la staking. Excelent. Pixel 34 de cenți ar putea fi regiunea interesantă pentru Pixel aici. 32-40 de cenți pentru Pixel. Atom, un stablecoin ca de fiecare dată. Nu mișcă mare lucru. Pare că ar putea avea o incursiune apoi în 10 la un moment dat în timp. Bun, Tadau ajunge spre bottom. Am zis că zona aia de sub 10 ar putea reprezenta un bottom, dar vreau să văd Tadau. Tada pe X-Exchange. Ok. Da, dar n-ai o confirmare de bottom aici. Ar putea fi nivelul ăsta, cum am zis mai devreme. Între 12 și 9 cenți. Ăsta ar putea fi nivelul de un potențial rounding bottom aici pentru Tada. Dacă nu mai are nimic până nivelul de 5 cenți după.
Dar asta, la nivel de 4 ore, ce ar trebui să reia? Ar trebui să reia măcar 13-14, ceea ce pare că nu face momentan. Bearish. Probabil 12 în curând. Bun, ce vedem pe scădere astăzi? TLM-ul rect. Hartul aici 2,9 nu se regăsește deloc. Deloc. Trebuie să mențină 1.8, dacă nu, următorul target este 0.08. Nu prea mare nimic din zona asta de inechilibru aici. Ok. Deci un pic bearish, dar vreau să vedem aici bounce-ul neapărat de la el. Altceva. Q&T-ul în zona de acumulare din nou. Pentru Q&T, frumos ar fi înapoi în regiunea de 85 pentru Q&T și pare că va veni acolo, cel puțin asta pare. Pare că va veni din nou în regiunea asta de 84-85. Vedem ce se întâmplă. E-Gold-ul nu se regăsește, pare că din nou și E-Gold ar vrea regiunea de 35 încă o dată, poate chiar 32, înainte de orice. Sub regiunea asta mai e doar double bottom aici pentru E-Gold, dar bearish, în spectru bearish. În spectru bearish, E-Gold-ul aici. Altceva nu cred. Link, ne-am uitat mai devreme la Link. Portal, nu trebuie la Portal. TIA, ne uităm la TIA, ok, uităm la TIA. Portal, da, Portal ar mai fi o zonă aici, 50 și 4,50, încă bearish până când nu vedem regiunea aia pentru Portal. Termen scurt ar încerca, termen scurt pare că îți vine aici Portal, ok. Termen scurt pare că ți-ar încerca din nou regiunea de 0,94 după cum arată. Nu-s convins încă. TIA. BNB-BTC arată încă bine, cred. TIA. $9, da, nici TIA. TIA, dacă te uiți la ea, pare că va veni în zona 2. Uite cum arată. Dacă te uiți la EMA-uri, știm foarte bine bullish atâta timp cât rămâne peste 9.21 EMA, bearish atâta timp cât e sub. Bearish de obicei, după ce spune 9.21 are o corecție mai importantă, deci zona 2 ar putea fi următoarea zonă 6, 0.6 până nivelul de 5. Dacă iau nivelul ăsta de 5, aș putea să mut prețul mediu undeva spre 6, cel mai probabil în TIA, ceea ce n-ar fi rău. TRB, am mai vorbit de el, dar nimic extraordinar, poate ne uităm un pic și la piețele tradiționale și ieșim, că e suficient, 3 ore și 17 minute. Wow. Bun, TRB-ul, da, din nou la rezistență, trebuie să urce pe 163 weekly ca să putem vedea ceva realist de la el. Termen scurt, da, pare că ar putea să împingă încă bullish aici. DOT nici n-are nevoie, n-avem nevoie să ne uităm la el. E aceeași depresie. În aceeași depresie Polkadot aici, 6.67, nimic. Nimica, nu s-a schimbat aici pentru Polkadot. Îmi pare un pic bearish cu posibilități la 6.3. BIMEX, ce zici, poate să atingă all-time high 1. BIM măcar să atingă 10, ar fi o reușită. Momentan bearish. Pare că și BIM ar putea tinde spre zona 2, care ar putea fi 1.6-1.5 aici pentru BIM. Și vedem acolo ce se întâmplă pentru el. Dar bearish, ok. Bearish și BIM aici. Bun, altceva nu. Hai să mergem să ne uităm pe... Hai să ne uităm un pic pe Forex, cum a închis DXY-ul, indicele dolarului. Un pic bouncy. Ceva de speriat aici? Nu, vedem săptămâna viitoare, până când nu reia 155, nu e nimic de speriat. Vedem pe inflație ce reacție va avea. Vedem pe Jerome, marți, miercuri, volatilitate, pregătiți-vă, marți, miercuri, volatilitate. Euro-RON, mamă. Euro-RON, vai mama lui. USD-RON un pic mai bine aici. Ce mai e? Euro-USD nu prea grozav. Pare că ăsta ți arată că vei găsi aici o corecție în regiunea asta, ceea ce ar însemna că DXY e posibil să aibă încă o săptămână decentă. Bun, hai să vedem S&P-ul. S&P-ul, unde e S&P-ul? Where is S&P? Nvidia, un bounce bun aici, decent încă, săptămâna totuși a închis-o cu un mic Wix. Nvidia, probleme va fi sub 764 regiunea asta. NIO 504 nu e pregătit. Cred că acțiunile din China vor face bottom anul ăsta, dar nu cred că acum. NIO ar putea să se chiar 2,59 până la bottom. Nasdaq, binișor încă. Bine chiar, Nasdaq aici,
bearish sub 17.771. Săptămâna viitoare va fi importantă. Dacă pierde din nou nivelul ăsta de aici, ne putem gândi la un final, să zicem așa, de ciclu de bull pe termen scurt. Aici de la S&P și la Nasdaq până atunci ok. Unde e S&P-ul? Unde este S&P-ul? Am trecut, nu? Unde e S&P, desigur, ca de fiecare dată. Uite-l aici. Bun. 5222. Mai vedem ceva. Da, bine și ăsta. Trebuie să mențină 5162, 5083. Mai avem un super chat? Da, mai avem aici. Salutare, o părere realistică BRC20 de pe Max, C Global și ECLD zone de acumulare. O părere realistică BRC20. Te referi la asta sau la ce exact? Că nu înțeleg ce ai vrut să zici. Nu mai răspund la super chat-uri decât astea două pe care le-am văzut. Te referi la asta? brc20.com. Bearish. Bearish. N-are fundul sac, adică bearish, improbabil ca să-și fie atins bottom, probabil va continua căderea până unde, improbabil de zis, poate ai target undeva în 26-20 de cenți, bearish AF ăsta și ai zis ECLD, nu? ECLD, Eternity Cloud, posibil. Aici LD, bearish atât timp cât rămâne sub 2229, probabil target înapoi în 1 cent și aici din nou poate ceva zone, între 1 cent și 005, cam astea două zone, atât. O părere pentru coin, mare corecție după earnings-urile foarte bune, da, se mai întâmplă, market makerii de obicei, coin merge în tandem cu Bitcoin, dacă Bitcoin n-a performat, nici coin nu o să performeze, asta e chestia, că merge în tandem cu cripto și cripto e mort momentan. E mort. Deci nu prea contează momentan earnings-urile. E bine că le are, dar uite cum arată acțiunea. Bearish în continuare. Target 180. Dar e posibil să vezi dacă Bitcoin continuă traiectoria spre 55, cum e de așteptat săptămâna viitoare. Sau cine știe, poate mai jos, spre 44.000. Cum ar fi o surpriză, ai vedea coin 143, dar ar fi buy din punctul meu de vedere, zona asta 143-150 ar fi buy și probabil o să mai adaug la poziție pentru coin. Dar n-a putut să urce rezistența asta. Aici coin ai mai avut aici undeva la minus 37%, acum cât e din top? Ai un minus 28, un minus 37%, te-ar duce în 180. Deci 180 e pe masă. Bun, cam atât pentru astăzi. Much love la toată lumea, 3 ore și 22 de minute. Dacă n-am stat eu aici cu voi, atunci cine? Rămânem aici până la final. Aveți toate linkurile aici, apăsați butonul de like. Poate ne vedem pe 22 la Vintage. Desigur, probabil o să avem ceva panel-uri acolo și pizza și chestii. Veniți, intrarea o să fie gratuită. Aveți aici un K like-uri. Dacă dăm refresh, poate mai multe, apăsați butonul de like. Avem un sponsor pe canal aici de la XFI. Aveți aici exchange-ul lor. Intrați, aveți linkul în descriere. Ar o să faceți cont să tranzacționați și un giveaway mare de $15.000 cu cei de la Tada. Puteți intra acolo, va da și Ioana pe chat toate linkurile necesare. Aveți și merch, puteți să cumpărați și prin cripto, aici cu reducere 10% dacă vreți să cumpărați merch. O să fie mai multe adăugate pe partea de merch, probabil mai multe modele, probabil săptămâna viitoare. Newsletter-ul vine și la săptămâna viitoare. Aveți aici danielță.ro shop, aveți XFI, aveți NordVPN-ul, reducere minus 60% la NordVPN. Bybit-ul, la fel, $20, cred că e bonus la depunere de 100. Deci aveți aici, dar nu vă atingeți dacă nu știți să tranzacționați. Puteți să intrați pe Patreon, dacă vreți să vedeți cum tranzacționez live. Am deja o poziție pe luna asta, tranzacționez săptămâna viitoare, săptămâna asta n-am avut timp, dar săptămâna viitoare cred că facem două, o sesiune probabil pe video și una offline. Săptămâna viitoare, probabil marți și joi. Aveți să vedeți aici pe toate. eToro, dacă vreți acțiuni, ETF-uri, aveți eToro aici în descriere pentru ambele, Binance-ul, la fel, Lege, Trezor și toate cele. Instagram, dați-mi și pe Instagram. Mă găsiți și pe Instagram, tot așa, Real Daniel Niță, cu toate că nu postez mult video sau asta, dar postez la story, deci mă găsiți și pe acolo. Mă găsiți și pe Instagram și pe Twitter la fel, acolo mult, plus aveți Discord-ul și el în descriere, îl găsiți și pe el acolo, aici mă găsiți și pe
și pe Insta Real Danieliță, la aici am bifă, pe Instagram am bifă peste tot, ok? Am bifă pe aproape peste tot. Bun. Stay Safu, much love. Super chat-ul meu nu l-ai făcut. Care super chat? Că n-am văzut nimic de la tine. Care dintre ele? Nu știu dacă ai dat și am ratat ceva. Facem data viitoare. Mă uit imediat acum să văd dacă am ratat ceva, dar nu cred. Nu cred, imediat. Omni am făcut, Bume aici. BRC am făcut. Slot am făcut, da, am făcut tot. Nu știu. Poate n-ai fost aici. Te uiți la reluare, am făcut tot, ok? Stay Safu, much love, ne auzim.